512. Putem avea mai multe spirite protectoare? Fiecare om are întotdeauna spirite simpatice mai mult sau mai puțin elevate care îl îndrăgesc și se interesează de el, așa cum are și dintre cele care îl îndeamnă la rău. 513. Spiritele simpatice acționează în virtutea unei misiuni? Câteodată ele pot avea o misiune temporară, dar cel mai adesea nu sunt solicitate decât prin similitudinea gândurilor și sentimentelor atât în bine cât și în rău. Pare a rezulta de aici că spiritele simpatice pot fi bune sau rele. Da, omul găsește întotdeauna spirite care simpatizează cu el, oricare ar fi caracterul său. 514. Spiritele familiare sunt aceleași cu spiritele simpatice sau spiritele protectoare? Există multe nuanțe în protecție și în simpatie. Dați-le orice nume doriți. Spiritul familiar este mai degrabă prietenul casei. Din explicațiile date mai sus și din observațiile făcute asupra naturii spiritului ce se atașează omului, se pot deduce cele ce urmează. Spiritul protector, îngerul păzitor sau geniul bun, este cel care are misiunea de a-l urma pe om în viață și a-l ajuta să progreseze. Natura lui este întotdeauna superioară celei a protejatului său. Spiritele familiale se atașează anumitor persoane prin legături mai mult sau mai puțin durabile pentru a le fi utile în limita puterii lor, adesea destul de mărginite. Ele sunt bune, dar câteodată puțin avansate și chiar puțin superficiale. Se ocupă cu bucurie de detaliile vieții intime și nu acționează decât la ordinul sau cu permisiunea spiritelor protectoare. Spiritele simpatice sunt cele ce atrag spre noi afecțiuni obișnuite și spre o anumită similitudine a gusturilor și sentimentelor în bine ca și în rău. Durata relațiilor lor este aproape întotdeauna subordonată circumstanțelor. Geniul rău este un spirit imperfect sau pervers care se atașează de om în vederea deturnării lui de la bine, dar el acționează din proprie inițiativă și nu în virtutea unei misiuni. Tenacitatea sa se datorează accesului mai mult sau mai puțin ușor pe care îl găsește. Omul este întotdeauna liber să-i asculte glasul sau să-l respingă. 515. Ce trebuie să gândim despre acele persoane care par să se atașeze de anumiți indivizi pentru a-i împinge în mod inevitabil la pierzanie, sau pentru a-i conduce pe calea cea bună? Anumite persoane exercită, într-adevăr, asupra altora un fel de fascinație irezistibilă. Când se exercită pentru rău, atunci spiritele rele sunt cele care slujesc altor spirite rele pentru a le subjuga mai bine, Dumnezeu putând să le o permită pentru a vă încerca. 516. Geniul nostru bun sau geniul nostru rău ar putea să se încarneze pentru a ne însoți în viață într-un mod mai direct? Aceasta are loc câteodată, dar adesea ele însărcinează cu această misiune alte spirite încarnate care le sunt simpatice. 517. Există spirite ce se atașează în rutotul unei familii pentru a o proteja? Anumite spirite se atașează de membrii unei familii care trăiesc împreună și sunt uniți prin legături de dragoste, dar să nu credeți în spiritele protectoare ale orgoliului de neam. 518. Spiritele fiind atrase către indivizi prin simpatiile lor, sunt în mod egal atrase către reuniunile de indivizi pe motive deosebite? Spiritele merg de preferință acolo unde se află cei asemănători lor. Acolo, ele se simt mai mulțumite și mai sigure că sunt ascultate. Omul atrage spre sine spiritele în raport cu tendințele sale, fie că el trăiește singur, fie că formează o colectivitate, o societate, un oraș sau un popor. Există deci societăți, orașe și popoare care sunt ajutate de spirite mai mult sau mai puțin elevate în funcție de caracterul și pasiunile ce le domină. Spiritele imperfecte se îndepărtează de cei care le respin. Rezultă de aici că perfecționarea morală a tuturor colectivităților, ca și cea a indivinilor, tinde să dea la o parte spiritele rele și să atragă pe cele bune care exercită și întrețin sentimentul binelui în mulțimi, așa cum celelalte pot insăfla relele pasiunii. 519. Aglomerările de indivizi, cum sunt societățile, orașele, națiunile, au spiritele lor protectoare speciale? Da, căci aceste adunări sunt individualități colective ce merg spre un cel comun și au nevoie de o conducere superioară. 520. Spiritele protectoare ale maselor sunt de o natură mai elevată decât cele care se atașează de indivizi? Totul este relativ în nivelul de avansare atât al maselor cât și al indivinilor. 521. Pot anumite spirite să ajute la dezvoltarea artelor protejându-i pe cei ce se ocupă de ele? Există spirite protectoare speciale care îi ajută pe cei ce le invocă, dacă îi cred demni. Dar ce vreți să facă ele cu cei care cred că sunt ceea ce nu sunt? Ele nu pot face ca orbii să vadă și surzii să audă. Anticii își făcuseră divinități speciale,
Muzele nu erau altceva decât personificarea alegorică a spiritelor protectoare ale științelor și artelor, așa cum desemnau sub numele de lar și penați spiritele protectoare ale familiei. La modernii, artele, diferitele industrii, orașele, locurile au de asemenea patronii lor protectori, care nu sunt alții decât spiritele de ordin superior, dar sub alte nume. Fiecare om având spiritele sale simpatice, rezultă de aici că, în toate colectivitățile, marea majoritate a spiritelor simpatice este în raport cu marea majoritate a indivinilor, că spiritele sunt atrase prin identitatea gusturilor și gândurilor. Într-un cuvânt, că aceste adunări și persoanele sunt mai mult sau mai puțin înconjurate, ajutate, influențate după natura gândurilor mulțimii. La popoare, cauzele atracției spiritelor sunt moravurile, obiceiurile, caracterul dominant, legile mai ales, deoarece caracterul nației se reflectă în anumite legi. Oamenii care fac să domnească dreptatea între ei respin influența spiritelor rele. Oriunde legile consacră lucruri nedrepte, contrare umanității, spiritele bune sunt în minoritate, și mulțimea spiritelor rele venite în număr mare mențin acțiunea în ideile sale și paralizează puținele influențe bune pierdute în mulțime ca un spic izolat în mijlocul buruienilor. Studiind moravurile popoarelor sau ale oricărei mulțimi de oameni, este ușor să-ți faci o idee despre populația ocultă ce se amestecă în gândurile și acțiunile lor. 7. Presentimentele. 522. Este presentimentul întotdeauna un avertisment al spiritului protector? Presentimentul este sfatul intim și ocult al unui spirit care vă vrea binele. Este de asemenea intuiția lucrului ce trebuie împlinit. Este vocea instinctului. Spiritul, înainte de a se încarna, are cunoștință despre principalele etape ale existenței sale, adică despre probele la care se angajează. Când acestea au un caracter izbitor, spiritul le păstrează un fel de impresie în forul său interior, și această impresie, care e vocea instinctului, se trezește atunci când se apropie momentul, devine presentiment. 523. Presentimentele și vocea instinctului au întotdeauna ceva nedeușit, dat nouă de incertitudine? Când ești în cumpănă, invocă spiritul tău cel bun, sau roagă-te Domnului nostru. Dumnezeu îți va trimite pe unul din mesagerii săi, pe unul dintre noi. 524. Avertismentele pe care ni le dau spiritelor noastre protectoare au ca cel unic conduita morală, sau conduita noastră ține de lucrurile vieții private? Înru totul. Ele încearcă să vă facă să trăiți cât mai bine posibil, dar adesea voi închideți ochii la avertismentele date și sunteți nefericiți datorită vinei voastre. Spiritele protectoare ne ajută cu sfaturile lor prin vocea conștiinței pe care o fac să vorbească în noi, dar cum noi nu-i dăm importanța necesară, ele o fac mai direct servindu-se de persoanele care ne înconjoară. Dacă fiecare examinează circumstanțele fericite sau nefericite ale vieții sale, va vedea că mai multe ocazii a primit sfaturi de care nu a profitat întotdeauna și care l-ar fi scutit de multe neplăceri dacă le-ar fi dat. Ascultare. 8. Influența spiritelor asupra evenimentelor. 525. Este adevărat că spiritele exercită o influență asupra evenimentelor vieții? Desigur, de vreme ce ele vă sfătuiesc. Această influență se exercită și altfel decât prin gândurile pe care le sugerează, adică au ele o acțiune directă asupra săvârșirii lucrurilor. Da, dar ele nu acționează niciodată în afara legilor naturale. Noi ne închipuim pe nedrept că acțiunea spiritelor trebuie să se manifeste prin fenomene extraordinare. Am dorit că ele să ne vină în ajutor prin miracole, și ni le reprezentăm întotdeauna înarmate cu o baghetă magică. Dar nu este deloc așa, de aceea intervenția lor ne pare ocultă, și ceea ce se realizează cu concursul lor ne pare foarte natural. Astfel, de exemplu, vor provoca reunirea a ouă persoane parcă se întâlnesc din întâmplare, vor inspira cuiva gândul să meargă în cutare loc, vor atrage atenția asupra cutărui lucru, dacă aceasta trebuie să aducă rezultatul pe care vor să-l obțină, în așa fel încât omul, crezând că își urmează doar propria inspirație, își păstrează întotdeauna liberul său arbitru. 526. Spiritele, având putere asupra materiei, pot provoca anumite efecte pentru a face să se înfăptuiască un eveniment? De exemplu, un om trebuie să piară. El urcă o scară, scara se rupe și omul moare. Spiritele sunt cele care au făcut să se rupă scara pentru a se împlini soarta acelui om? Este foarte adevărat că spiritele au acțiune asupra materiei, dar numai pentru îndeplinirea legilor naturii și nici de cum pentru a se abate de la ele făcând să se ivească tocmai la timp un eveniment neașteptat și contrar acestor legi. În exemplul citat, scara s-a rupt deoarece era mâncată de carii sau nu era suficient de rezistentă pentru a suporta greutatea omului. Dacă soarta acelui om era de a pieri în acest mod, ele îi vor inspira gândul de a urca pe scara ce va trebui să se rupă sub greutatea sa, și moartea sa va avea loc prin efect natural,
și fără să fie nevoie de a se face un miracol. 527. Să luăm un alt exemplu în care starea naturală a materiei este manifestă. Un om trebuie să piară prin trăsnet. El se refugiază sub un copac. Trăsnetul se produce și omul moare. Au putut spiritele să provoace fulgerul și să-l dirigeze spre el? Și acum este același lucru. Trăsnetul a căzut pe acel copac și în acel moment, deoarece legile naturii au făcut să fie astfel. El nu a fost dirijat spre acel copac pentru că omul se afla de desubt, însă omului i-a fost inspirat gândul de a se refugia sub copacul ce urma să fie trăsnit, căci arborele nu ar fi fost mai puțin trăsnit dacă omul se afla sau nu de desubt. 528. Un om rău intenționat lansează asupra cuiva un proiectil care îl atinge ușor, dar nu îl nimerește în plin. E posibil ca un spirit binevoitor să-l fi deturnat? Dacă individul nu e atent, spiritul binevoitor îi va inspira gândul de a-și schimba poziție, sau îi va putea ordi dușmanul făcându-le să țintească greșit, căci proiectilul odată lansat urmează traiectoria pe care trebuie să o parcurgă. 529. Ce trebuie să gândim despre mingile fermecate de care este vorba în anumite legende și care ating în mod inevitabil o țintă? Pură imaginație. Omului îi plac minunile. El nu se mulțumește doar cu minunile naturii. Spiritele care dirigează evenimentele vieții pot fi contracarate de spirite care ar dori contrariul. Doar dacă Dumnezeu dorește astfel. Dacă există o întârziere sau un obstacol, aceasta este prin voința sa. 530. Spiritele ușuratice și bagiocoritoare pot suscita acele mici încurcături care pun piedici proiectelor noastre și ne derutează previziunile? Altfel spus, sunt ele autoarele a ceea ce se cheamă în mod obișnuit micile mizerii ale vieții omenești? Ele găsesc plăcerea în necazurile ce reprezintă pentru voi încercări, pentru a vă încerca răbdarea, dar se plictisesc când văd că nu reușesc. Totuși, nu ar fi nici drept și nici exact să le învinuiți de toate greșelile voastre, de care sunteți răspunzători voi înșivă prin purtarea voastră copilărească, căci dacă veselata se sparge, faptul se datorează mai degrabă stângăciei tale decât spiritelor. Spiritele care provoacă necazuri acționează ca urmare a unei animozități personale, sau îl atacă pe primul venit, fără un motiv determinat, numai datorită răutății lor? Și una și alta. Câteodată, ele sunt dușmanii pe care vi-i făcut în timpul acestei vieți sau într-o alta, și care vă urmează. Altădată, nu există motive. 531. Reaua voința ființelor care ne-au făcut rău pe pământ se stinge odată cu viața lor corporală? Adesea, ele își recunosc nedreptatea și răul pe care l-au făcut, dar tot adesea, ele vă urmează cu animozitatea lor, dacă Dumnezeu le permite, pentru a continua să vă pună la încercare. Se poate da pentru aceasta un termen și prin ce mijloc? Da, ne putem ruga pentru ele, și răsplătindu-le răul cu binele, sfârșesc prin a-și înțelege nedreptățile lor. De altminteri, dacă le tratezi cu indiferentă uneltirile, ele încetează văzând că nu câștigă nimic. Experiența dovedește că anumite spirite își continuă răzbunarea dintr-o existență în alta, ispășindu-se astfel mai devreme sau mai târziu nedreptățile ce s-au putut face fată de cineva. 532. Spiritele au puterea de a abate relele de la anumite persoane și de a atrage asupra lor prosperitatea? Nu în întregime, căci există suferințe date prin hotărârile providenței, dar spiritele pot să domolească durerile voastre dându-vă răbdarea și resemnarea. Aflați că adesea depinde de voi să abateți aceste rele, sau cel puțin să le atenuați. Dumnezeu v-a dat inteligența pentru a vă servi de ea, și mai ales prin aceasta spiritele vă vin în ajutor sugerându-vă gânduri favorabile, dar ele nu ajută decât pe cei care știu să se ajute ei înșiși. Acesta este sensul cuvintelor. Căutați și veți găsi, bateți și vi se va deschide. Aflați de asemenea că ceea ce vă pare a fi rău nu este întotdeauna rău. Adesea, un bine ce trebuie să se producă va fi mai mare decât răul, și este lucrul pe care voi nu-l înțelegeți, deoarece vă gândiți numai la momentul prezent sau la persoana voastră. 533. Spiritele te pot face să obții favorurile sorții, dacă le soliciți în acest scop? Câteodată, ca probă, dar adesea ele refuză, așa cum refuzi un copil care face o cerere nesocotită. Cele ce acordă aceste favoruri sunt spiritele bune sau cele rele. Și unele și altele, depinde de intenție, dar mai des sunt spiritele care vor să vă antreneze la rău, găsind în aceasta un mijloc facil pentru plăcerile date de soartă. 534. Atunci când obstacolele par să se opună în mod inexplicabil planurilor noastre, este datorită influenței unui spirit oarecare? Câteodată datorită spiritelor, altădată, și cel mai adesea, datorită vouă înșivă care nu vă pricepeți.
Poziția și caracterul influențează mult. Dacă vă încăpățânați pe un drum care nu este al vostru, spiritele nu au niciun amestec. Voi sunteți propriul vostru geniu rău. 535. Când avem puțină fericire, trebuie să-i mulțumim spiritului nostru protector? Mulțumiți mai ales lui Dumnezeu, fără a cărui permisiune nu se face nimic. Apoi spiritelor bune care au fost mijlocitorii săi. Unde s-ar ajunge dacă neglajăm să-i mulțumim? Acolo unde ajung ingrații. Totuși, există oameni care nu se roagă, nici nu mulțumesc, și cărora totul le-a reușit? Da, dar trebuie să vedem sfârșitul. Vor plăti foarte scump această fericire trecătoare pe care nu o merită, căci mult vor fi primit, mult vor avea de restituit. 9. Acțiunea spiritelor asupra fenomenelor naturii. 536. Marile fenomene ale naturii, cele considerate ca o perturbație a elementelor, sunt datorate cauzelor întâmplătoare, sau toate au un scop providențial? Totul are o rațiune de a fi și nimic nu se întâmplă fără permisiunea lui Dumnezeu. Aceste fenomene îl au întotdeauna pe om ca obiect? Câteodată, ele au o rațiune de a fi imediată pentru om, dar adesea nu au alt obiect decât restabilirea echilibrului și armoniei forțelor fizice ale naturii. Noi înțelegem foarte bine că voința lui Dumnezeu este cauza primă în acestea ca și în toate lucrurile, dar cum știm că spiritele au o acțiune asupra materiei și că ele sunt mesagerii voinței lui Dumnezeu, întrebăm dacă unele dintre ele nu ar putea exercita vreo influență asupra elementelor pentru a le agita, calma sau dirija. Dar este evident, nici nu putea fi altfel. Dumnezeu nu se angajează într-o acțiune directă asupra materiei. El are mijlocitorii săi devotați pe toate nivelurile scării lumilor. 537. Mitologia anticilor este în întregime fundamentată pe ideile spiritiste, cu diferența că ei priveau spiritele ca pe niște divinități. Ei ne reprezintă acești zei sau aceste spirite cu atribuții speciale. Astfel, unii erau responsabili cu vânturile, alții cu trăsnetele, alții prezidează vegetația etc. Credința aceasta este lipsită de fundament? Ea este atât de puțin lipsită de fundament încât nu este cu mult deasupra adevărului. Conform aceleiași rațiuni, ar putea să existe spirite locuind în interiorul pământului și conducând fenomenele geologice? Cu siguranță, aceste spirite nu locuiesc pe pământ, dar ele prezidează și dirigează potrivit atribuțiilor pe care le au. Într-o bună zi veți avea explicația tuturor acestor fenomene și le veți înțelege mai bine. 538. Spiritele care prezidează fenomenele naturii formează o categorie specială în lumea spintistă, sunt ființe aparte sau spirite care au fost încarnate ca și noi? Care vor fi sau care au fost? Aceste spirite aparțin ordinelor superioare sau inferioare ale ierarhiei spiritiste. După cum rolul lor este mai mult sau mai puțin material sau inteligent, unele comandă, altele execută. Cele care execută lucruri materiale sunt întotdeauna de ordin inferior, atât la spirite cât și la oameni. 539. În producerea anumitor fenomene, furtunile de exemplu, există doar un singur spirit care acționează, sau se reunesc mai multe pentru a acționa împreună? Acționează în mulțimi nenumărate. 540. Spiritele care exercită o acțiune asupra fenomenelor naturii acționează în cunoștință de cauză, în virtutea liberului lor arbitru, sau printr-un impuls instinctiv sau negândit? Unele da, altele nu. Ia o comparație. Închipuieți acest număr nesfârșit de entități care, puțin câte puțin, fac să iasă din mare insule și arhipelaguri. Crezi că nu există în aceasta un scop providențial și că această transformare a suprafeței globului nu ar fi necesară armoniei generale? Acestea nu sunt totuși decât entități de ultim grad care înfăptuiesc aceste lucruri satisfăcându-și nevoile și fără a bănui că sunt instrumentele lui Dumnezeu. Ei bine, la fel, spiritele cele mai înapoiate sunt utile întregului, în timp ce ele se încearcă în viață, și înainte de a avea deplina conștiință a actelor lor și liberul lor arbitru, ele acționează asupra anumitor fenomene pentru care în necunoașterea lor sunt agenți. Ele mai întâi execută, ceva mai târziu, când inteligența le va fi mai dezvoltată, vor comanda și dirija lucrurile lumii materiale, și mai târziu ele vor putea dirija lucrurile lumii morale. În felul acesta totul se așează, se înlănțuie în natură, de la atomul primar și până la arhanghel, care, el însuși, a început de la atom. Este o admirabilă lege a armoniei pe care spiritul vostru limitat încă nu o poate înțelege în întregime. 10. Spiritele în timpul luptelor. 541. Într-o bătălie există spirite care asistă și susțin fiecare parte? Da, și stimulează curajul lor. Tot așa, odinioară,
Anticii ne înfățișau pe zei luând partea cutărui sau cutărui popor. Acești zei nu erau altceva decât spirite reprezentate sub formă de figuri alegorice. 542. Într-un război, dreptatea este întotdeauna de o parte. Cum pot spiritele să ia partea celui ce nu are dreptate? Știți bine că există spirite care nu caută decât discordia și distrugerea. Pentru ele războiul este război. Dreptatea cauzei le interesează prea puțin. 543. Anumite spirite îl pot influența pe un general în conceperea planurilor campaniei, fără nicio îndoială. Spiritele pot influența acest lucru precum și toate proiectele. 544. Spiritele rele ar putea să-i sugereze niște combinații nefericite pentru a-l face să piardă? Da, dar nu are el liberul arbitru? Dacă judecata lui nu-i permite să distingă o idee justă de una falsă, va suporta consecințele și va face mai bine să asculte decât să comande. 545. Este posibil ca generalul să poată fi condus câteodată de un fel de al doilea văz, un văz intuitiv care îi arată cu anticipație rezultatul combinațiilor sale. Adesea se întâmplă astfel la omul de geniu. Este ceea ce se numește inspirație și îl face să acționeze cu un fel de certitudine. Această inspirație îi vine de la spirite care îl conduc și îl fac să profite de facultățile cu care este înzestrat. 546. În tumultul luptei, ce devin spiritele care sucombă? Continuă oare să se mai intereseze de situația bătăliei după ce au murit? Unele se interesează, altele se îndepărtează. În lupte, se întâmplă ceea ce are loc în toate cazurile de moarte violentă. În primul moment spiritul este surprins și cam zăpăcit și nu crede că este mort. I se pare că încă mai aparte la acțiune, numai că realitatea îi se înfățișează puțin câte puțin. 547. Spiritele care, în viață fiind, se luptau unele cu altele, se mai recunosc ca inamici după ce au murit? Mai sunt înverșunate unele împotriva altora. Spiritele, în acele momente, sunt tulburate. În primul moment, ele pot să-i poarte pică inamicului și chiar să-l urmărească. Dar când se liniștesc, își dau seama că animozitatea lor nu mai are obiect. Totuși, ele mai păstrează unele urme în funcție de caracterul lor. Mai percep zângănitul armelor? Da, perfect. 548. Spiritul care, ca spectator, asistă cu sânge rece la o luptă, este martor la separarea sufletului de corp. Și cum îi se prezintă lui acest fenomen? Există puține morți în totul instantane. De obicei, spiritul al cărui corp tocmai a fost lovit mortal nu are conștiința momentului. Când începe să se regăsească, atunci poate distinge spiritul care se mișcă alături de cadavru. Acest lucru pare atât de natural încât vederea corpului mort nu-i produce niciun efect dezagreabil. Întreaga viață fiind mutată în spirit, el singur îi atrage atenția, cu el conversează sau lui în comandă. 11. Pactele cu spiritele. 549. Există ceva adevăr în pactele cu spiritele rele? Nu există pacte, ci o natură rea simpatizând cu spiritele rele. De exemplu, tu vrei să-i faci necazuri vecinului și nu știi cum să procedezi. Atunci chemi la tine spirite inferioare care, ca și tine, nu doresc decât răul și care pentru a te ajuta vor ca tu să le servești intențiile. Dar asta nu înseamnă că vecinul tău nu se poate debarasa de ele printr-o vrajă potrivnică sau prin voința sa. Cel ce vrea să comită o acțiune nefastă cheamă pentru aceasta spiritele rele în ajutorul său. Atunci este obligat să le servească așa cum ele o fac pentru el, căci și ele au nevoie de ajutorul lui pentru răul ce vor să-l săvârșească. Numai în aceasta constă pactul. Dependența în care se găsește câteodată omul cu privire la spiritele inferioare provine din abandonul său în fața gândurilor rele ce îi sunt sugerate, și nu în convenții oarecare. Pactul, în sensul obișnuit atribuit acestui cuvânt, este o alegorie care descrie o natură rea simpatizând cu spiritele răufăcătoare. 550. Care este sensul legendelor fantastice după care unii indivizi și-ar fi vândut sufletul lui Satan pentru a obține anumite favoruri? Toate fabulele conțin o învățătură și un sens moral. Greșeala voastră este de a le lua ad literam. Este o alegorie ce poate explica astfel: cel care cheamă în ajutorul său spiritele pentru a obține favorurile sorții sau orice altă favoare murmură împotriva providenței. El renunță la misiunea primită și la probele pe care trebuie să le treacă aici jos și va suporta consecințele în viața ce va veni. Nu înseamnă că sufletul său este încinat pe vece nenorocirii, dar de vreme ce în loc să se detașeze de materie, se înfundă în ea din ce în ce mai mult, ceea ce va fi avut ca bucurie pe pământ, nu va avea în lumea spiritelor, până când nu va fi ispășit prin noi încercării, poate mai mari și mai grele. Prin dragostea sa pentru plăcerile materiale,
El cade în stăpânirea spiritelor impure. Există între ele și el un pact tacit care îl va duce la pierzanie, dar pe care omul îl poate rupe întotdeauna ușor cu ajutorul spiritelor bune, dacă are voința fermă să o facă. 12. Putere ocultă. Talisman. Vrăjitori. 551. Un om rău poate, cu ajutorul unui spirit rău ce este devotat, să pricinuiască necazuri aproapelui său? Nu, Dumnezeu nu i-o va permite. 552. Ce gândiți despre credința în puterea ce ar avea o anumite persoane de a face farmece? Anumite persoane au o putere magnetică foarte mare căreia îi pot da o rea întrebuințare dacă propriul lor spirit este rău, și în acest caz ele pot fi secundate de alte spirite rele. Însă voi nu trebuie să credeți în această pretinsă putere magică ce nu există decât în imaginația oamenilor superstițioși, care ignoră adevăratele legi ale naturii. Faptele care s-au citat sunt fapte naturale rău observate și mai ales rău înțelese. 553. Care poate fi efectul formelor și practicilor cu ajutorul cărora anumite persoane pretind că dispun de voința spiritelor? Acest efect este de a le face ridicole, dacă sunt de bună credință. În caz contrar, sunt descroci ce merită o pedeapsă. Toate formele sunt o jonglerie, nu există niciun cuvânt sacramental, niciun semn cabalistic, niciun talisman, căci acestea nu sunt atrase decât de gândire și nici de cum de lucrurile materiale. Anumite spirite nu au dictat ele însele, câteodată, formulele cabalistice? Da, aveți spirite care vă indică semne, cuvinte bizare sau care vă recomandă anumite acțiuni cu ajutorul cărora faceți ceea ce voi numiți farmece, dar fiți foarte siguri că acestea sunt spirite ce își bat joc de voi și abuzează de credulitatea voastră. 554. Cel care, pe drept sau pe nedrept, are încredere în ceea ce el numește virtutea unui talisman, nu poate, chiar prin această încredere, să atragă un spirit? Căci atunci gândul este cel ce acționează. Talismanul nu este decât un semn care ajută la dirijarea gândului. Este adevărat, dar natura spiritului atras depinde de puritatea intenției și de elevația sentimentelor. Rareori cel care este atât de simplu încât să creadă în virtutea unui talisman să nu aibă un scop mai mult material decât moral. În toate cazurile aceasta denotă o micime și o sărăcie a ideilor ce le expune spiritelor imperfecte și batjocoritoare. 555. Ce sens trebuie să dăm calificativului de vrăjitor? Cei pe care îi numiți vrăjitori sunt oameni înzestrați cu anumite facultăți, cum ar fi puterea magnetică sau al doilea văz. Dacă fac lucruri pe care nu le înțelegeți, voi îi considerați înzestrați cu puteri supranaturale. Oare savanții voștri nu au trecut adesea drept vrăjitori în ochii oamenilor ignoranți? Spiritismul și magnetismul ne dau cheia explicației pentru o mulțime de fenomene despre care ignoranța a brodat o infinitate de povești în care faptele sunt exagerate prin imaginație. Cunoașterea luminată de cele două științe, ce formează de fapt una singură, demonstrând realitatea lucrurilor și adevărata lor cauza, e cea mai bună apărare împotriva ideilor superstițioase, deoarece arată ce este posibil și ce este imposibil, ce este legea naturii și ce nu este decât o credință ridicolă. 556. Au anumite persoane cu adevărat darul de a vindeca prin simpla atingere? Puterea magnetică poate merge până acolo, însă numai când este secundată de puritatea sentimentelor și de o ardentă dorință de a face bine, căci atunci spiritele bune vin în ajutor. Dar nu trebuie să aveți încredere în modul în care sunt povestite lucrurile de persoane foarte credule sau foarte entuziasmate, întotdeauna dispuse să vadă minuni în lucrurile cele mai simple și cele mai naturale. Trebuie de asemenea să nu aveți încredere în poveștile interesate din partea oamenilor care exploatează credulitatea în profitul lor. 13. Binecuvântare și blestem. 557. Binecuvântarea și blestemul pot atrage binele și răul asupra celor ce constituie obiectul lor? Dumnezeu nu ascultă un blestem injust, iar cel care îl pronunță este vinovat în ochii lui. După cum avem două genii opuse, binele și răul, ele pot avea o influență momentană, chiar asupra materiei. Dar această influență nu are întotdeauna loc decât prin voința lui Dumnezeu și ca un surplus de încercare pentru cel ce este obiect. De altfel, cel mai adesea blestemă cei răi și binecuvântează cei buni. Binecuvântarea și blestemul nu pot niciodată să abată providența de pe calea dreptății. Ea nu lovește pe cel blestemat decât dacă este rău, și protecția sa nu se întinde decât asupra celui care o merită. Chapter 10. Ocupațiile și misiunea spiritelor. 558. Spiritele au și altceva de făcut decât să se amelioreze în mod personal? Ele contribuie la armonia universului îndeplinind voința lui Dumnezeu, ai cărui slujitori sunt. Viața spiritistă este o ocupație continuă, dar care nu are în ea nimic greu ca pe pământ,
deoarece nu există nici oboseală corporală, nici grijile date de nevoi. 559. Spiritele inferioare și imperfecte îndeplinesc și ele un rol util în univers? Toate au datorii de îndeplinit. Nu concură și ultimul muncitor la ridicarea edificiului la fel ca și arhitectul? 560. Au spiritele fiecare atribuții speciale? Ca și cum ai spune că noi toate trebuie să fim peste tot și să obținem cunoașterea tuturor lucrurilor conducând în mod succesiv toate părțile universului. Dar, așa cum se spune în Ecleziastul, există un timp pentru toate. Astfel, cutare își realizează astăzi în această lume destinul său, cutare și-l va realiza sau și l-a realizat într-un alt timp, pe pământ, în apă, în aer etc. 561. Funcțiile îndeplinite de către spirite în ordinea lucrurilor sunt permanente pentru fiecare și sunt atribuțiile exclusive ale anumitor clase? Toate trebuie să parcurgă diferitele grade ale scării spiritiste pentru a se perfecționa. Dumnezeu, care este drept, n-a dorit să dea unora știință fără muncă, în timp ce altele nu o obțin decât cu trudă. La fel printre oameni, niciunul nu ajunge la gradul suprem de măiestrie într-o artă oarecare fără a fi acumulat cunoștințele necesare în practică pentru cele mai mici amănunte ale acestei arte. 562. Spiritele din ordinul cel mai înalt, neavând nimic de obținut, se află într-un repaus absolut, sau totuși au și ele ocupații? Ce ai vrea să facă pentru veșnice? Lenea eternă ar fi un supliciu etern. Care este natura ocupațiilor lor? Să primească în mod direct ordinele de la Dumnezeu, să le transmită în tot universul și să vegheze la îndeplinirea lor. 563. Ocupațiile spiritelor sunt fără sfârșit? Fără sfârșit, da, dacă se înțelege că gândirea lor este întotdeauna activă, căci ele trăiesc prin gândire. Dar nu trebuie să asimilăm ocupațiile spiritelor cu ocupațiile materiale ale oamenilor. Activitatea este pentru ele o plăcere, prin conștiința faptului de a fi utile. Se înțelege pentru spiritele bune, dar este la fel pentru cele inferioare? Spiritele inferioare au ocupații apropiate naturii lor. Încredințați cumva ignorantului treburile omului inteligent? 564. Printre spirite există unele leneșe, sau care nu se ocupă de niciun lucru util? Da, dar această stare este temporară și subordonată dezvoltării inteligenței lor. Cu siguranță, există unele ca și printre oameni, care nu trăiesc decât pentru ele însele, dar această lene le apasă și mai devreme sau mai târziu dorința de a avansa le face să încerce nevoia de activitate și sunt fericite de a se putea face utile. Vorbim de spiritele ajunse pe punctul de a avea conștiință de sine și de liberul lor arbitru, căci, la origine, ele sunt asemenea copiilor nou-născutii și care acționează mai mult din instinct decât dintr-o voință determinată. 565. Examinează spiritele lucrările noastre de artă și manifestă interes față de ele? Ele examinează doar ceea ce poate dovedi elevația spiritelor și progresul lor. 566. Un spirit care a avut o specialitate pe pământ, un pictor, un arhitect, de exemplu, se interesează de preferință de lucrările ce au făcut obiectul predilecției sale în timpul vieții? Totul se unește într-un scop general. Dacă este bun, se interesează de ele, tot atât cât îi permit să se ocupe de ajutorarea sufletelor, să urce către Dumnezeu. De altfel uitați că un spirit care a practicat arta în existența pe care o cunoașteți, poate să fi practicat o alta într-o altă existență, căci el trebuie să știe totul pentru a fi perfect. Astfel, după gradul său de avansare, poate să nici nu existe o specialitate pentru el. Este ceea ce înțelegem zicând că toate acestea se unesc într-un scop general. Mai notați, ceea ce este sublim pentru voi, în lumea voastră înapoiată, nu este decât o joacă de copii în comparație cu lumile mai avansate. Cum ați dori ca spiritele ce locuiesc acele lumii unde există arte necunoscute vouă, să admire ceea ce, pentru ele, nu este decât lucrarea unui școlar? Am spus deja, ele examinează tot ceea ce poate dovedi progresul. Înțelegem că trebuie să fie așa pentru spiritele foarte avansate, dar noi vorbim de spiritele obișnuite care nu s-au ridicat deloc deasupra ideilor pământene. Pentru acestea, lucrurile sunt diferite, punctul lor de vedere este mai limitat și ele pot admira ceea ce admirați voi înșivă. 567. Câteodată spiritele se amestecă în ocupațiile și plăcerile noastre? Spiritele obișnuite, cum le spui tu, da, acestea sunt fără îndoială în jurul vostru și iau uneori parte activă la ceea ce faceți, după natura lor. Și o fac mai mult pentru a împinge pe oameni pe diferitele căi ale vieții, pentru a stârni sau modera pasiunile lor.
Spiritele se ocupă de lucrurile acestei lumi în raport cu elevația sau inferioritatea lor. Spiritele superioare au fără îndoială facultatea de a le aprecia în cele mai mici detalii, dar nu o fac decât atunci când este util progresului. Numai spiritele inferioare atașează o importanță relativă amintirilor încă prezente în memoria lor și ideilor materiale ce nu sunt încă atenuate. 568. Spiritele care au misiuni de îndeplinit le realizează în stare rătăcitoare sau în stare încarnată? Ele pot să o facă și într-o stare și în cealaltă. Pentru anumite spirite rătăcitoare aceasta este o importantă ocupație. 569. În ce constă misiunile cu care sunt însărcinate spiritele rătăcitoare? Sunt atât de variate încât ar fi imposibil de descris, de altfel nici nu le puteți înțelege. Spiritele îndeplinesc voința lui Dumnezeu, iar voi nu-i puteți pătrunde planurile. Misiunile spiritelor au întotdeauna drept obiect binele. Fie ca spirite rătăcitoare, fie ca oameni, ele sunt însărcinate să ajute la progresul umanității, popoarelor sau indivinilor, într-un cerc de idei mai mult sau mai puțin larg, mai mult sau mai puțin special, și să pregătească drumul pentru anumite evenimente, să vegheze la înfăptuirea anumitor lucruri. Unele dintre ele au misiuni mai restrânse și într-un fel punctuale, cum ar fi de a ajuta bolnavii, muribunzii, pe cei chinuiți, de a veghea asupra celor pe care îi protejează, de a-i dirija prin sfaturile sau prin gândurile bune sugerate. Se poate spune că există tot atâtea feluri de misiuni câte feluri de interese în asistare există, fie în lumea fizică, fie în lumea morală. Spiritul avansează funcție de modul cum își îndeplinește sarcina. 570. Spiritele înțeleg întotdeauna proiectele pe care sunt însărcinate să le execute? Nu. În privința aceasta sunt instrumente oarbe, dar pe de altă parte toate știu prea bine în ce scop acționează. 571. Numai spiritele elevate îndeplinesc astfel de misiuni? Importanța misiunilor este în raport cu elevația și capacitățile spiritului. O ștafetă purtând un mesaj îndeplinește o misiune care nu e identică cu cea a unui general. 572. Spiritului îi este impusă misiunea, sau aceasta depinde de voința sa? El este cel care o cere și e fericit să o obțină. Aceeași misiune poate fi cerută de mai multe spirite. Da, adesea există mai mulți candidați, dar nu toți sunt acceptați. 573. În ce constă misiunea spiritelor încarnate? În a instrui oamenii, în a-i ajuta în progresul lor, a îmbunătăți instituțiile lor prin mijloace directe și materiale. Însă misiunile sunt mai mult sau mai puțin generale și importante. Cel ce cultivă pământul are o misiune, ca și cel care guvernează sau cel care educă. Totul se înlănțuie în natură. În timpul când spiritul se purifică prin încarnare, el participă, sub această formă, la îndeplinirea voinței providenței. Fiecare are misiunea sa aici jos, deoarece fiecare poate fi util la ceva. 574. Care poate fi misiunea oamenilor care sunt de bunăvoie inutili pe pământ? Există în mod efectiv oameni care nu trăiesc decât pentru ei înșiși și nu știu să se facă utili cu nimic. Sunt biete făpturi care trebuie compătimite, căci ele vor ispăși cumplit inutilitatea lor voluntară și pedeapsa începe adesea aici jos prin plictiseala și dezgustul de viață. De vreme ce aveau alegerea, de ce au preferat o viață din care nu puteau profita cu nimic? Printre spirite există de asemenea leneși care dau înapoi în fața unei vieți de muncă. Dumnezeu le lasă să o facă. Ele vor înțelege mai târziu și pe propriile speze inconvenientele inutilității lor și vor fi primele care vor cere recâștigarea timpului pierdut. Se mai poate de asemenea ca după ce au ales o viață mai utilă, odată treaba începută să dea înapoi și să se lase, antrenate de sugestiile spiritelor care le încurajează în lenea lor. 575. Ocupațiile obișnuite ne par mai degrabă datorii decât misiuni propriu-zise. Misiunea, conform sensului atașat acestui cuvânt, are un caracter de importantă mai puțin exclusiv și mai ales mai puțin personal. Din acest punct de vedere, cum se poate recunoaște dacă un om are o misiune reală pe pământ? Prin marile lucrări realizate, prin progresul pe care reușește să îl realizeze la semenii săi. 576. Oamenii care au o misiune importantă îi sunt predestinați înainte de naștere și au cunoștință de ea? Câteodată, da, dar cel mai adesea, ei o ignoră. Nu au decât un scop vag venind pe pământ. Misiunea lor se conturează după naștere și în funcție de circumstanțe. Dumnezeu îi îndeamnă pe calea pe care trebuie să îndeplinească planurile sale. 577. Când un om face un lucru util, o face întotdeauna în virtutea unei misiuni anterioare și predestinate,
Sau poate prin o misiune neprevăzută? Tot ceea ce face omul nu este rezultatul unei misiuni predestinate. Adesea el este instrumentul de care se servește un spirit pentru a executa un lucru pe care îl crede util. De exemplu, un spirit crede că ar fi bine să scrie o carte și ar face-o el însuși dacă ar fi încarnat. Atunci caută scriitorul care este cel mai apt să înțeleagă și să înfăptuiască gândul. Îi dă ideea și îl conduce la lucru. Astfel, omul acesta nu a venit deloc pe pământ cu misiunea de a înfăptui această lucrare. La fel se întâmplă cu anumite lucrări de artă sau descoperiri științifice. Mai trebuie adăugat că, în timpul somnului corpului său, spiritul încarnat comunică în mod direct cu spiritul rătăcitor și se înțeleg asupra realizării. 578. Poate spiritul să greșească misiunea sa din pricina propriei sale greșeli? Da, dacă nu este un spirit superior. Care sunt atunci pentru el consecințele? Trebuie să-i se reînnoiască misiunea. În aceasta constă pedepsirea sa, și apoi el va suferi consecințele răului pe care îl va fi cauzat. 579. Din moment ce spiritul își primește misiunea de la Dumnezeu, cum este cu putință ca acesta să încredințeze o misiune importantă și de interes general unui spirit care ar putea să dea greș? Nu știe Dumnezeu dacă generalul său va repurta victoria sau va fi învins? Știe, fiți siguri asta, iar planurile sale, atunci când sunt importante, nu sunt lăsate deloc în grija celor ce își vor abandona opera la mijlocul drumului. Toată problema constă, pentru voi, în cunoașterea viitorului pe care Dumnezeu o are, dar vouă nu vă este dată. 580. Spiritul ce se încarnează pentru a îndeplini o misiune are aceeași teamă ca și cel pentru care acest lucru este o încercare? Nu, el are experiență. 581. Oamenii care reprezintă adevărate făclii pentru specia umană, care luminează prin geniul lor, au o anumită misiune. Dar există unii care, alături de marile adevăruri, răspândesc și mari erori. Cum trebuie considerată misiunea lor? Un fals ce li se datorează exclusiv. Ei sunt depășiți de misiunea pe care o întreprind. Trebuie totuși ținut seama de circumstanțe. Oamenii de geniu au fost nevoiți să vorbească pe înțelesul timpului, și aceeași învățătură ce pare eronată sau puerilă într-o epocă avansată putea fi mulțumitoare pentru secolul respectiv. 582. Poate fi considerată paternitatea o misiune? Este fără îndoială o misiune. În același timp este o datorie foarte mare și care angajează, mai mult decât se crede, responsabilitatea pentru viitor. Dumnezeu a așezat copilul sub tutela părinților săi deoarece aceștia îl îndrumă pe calea binelui și le-a ușurat sarcina dându-i acestuia o constituție gingașă și delicată ce îl face sensibil la toate impresiile, dar ei se ocupă mai mult de îndreptarea arborilor din propria grădină și de producerea unor fructe mai bune decât de îndreptarea caracterului copilului lor. Dacă acesta eșuează datorită greșelii lor, ei vor purta vina și suferințele copilului din viața viitoare se vor întoarce asupra lor, căci ei nu vor mai avea ce face pentru progresul său pe calea binelui. 583. Dacă un copil ajunge rău, cu toate îndrumările părinților săi, sunt aceștia responsabili? Nu, dar cu cât dispozițiile copilului sunt mai rele, cu atât sarcina este mai grea, și cu atât mai mare le va fi meritul dacă reușesc să-l întoarcă de pe calea cea rea. Dacă un copil devine om de treabă, cu toată neglijența sau exemplul rău al părinților, au ei ceva de câștigat de aici? Dumnezeu este drept. 584. Care poate fi natura misiunii unui cuceritor ce nu are în vedere decât satisfacerea ambiției sale și care, pentru a-și atinge scopul, nu dă înapoi în fața niciuneia dintre nenorocirile aduse după sine în consecință? Cel mai adesea, el este doar un instrument de care Dumnezeu se servește pentru îndeplinirea planurilor sale, și aceste nenorociri sunt câteodată un mijloc de a face să avanseze mai repede un popor. Cel ce este instrumentul acestor nenorociri pasagere este străin de binele ce poate rezulta de aici, de vreme ce nu și-a propus decât un scop personal. Totuși, va profita el de acest bine? Fiecare este recompensat după faptele sale, după binele pe care a dorit să-l facă și după justețea intențiilor sale. Spiritele încarnate au ocupații inerente existenței lor corporale. În starea rătăcitoare sau de dematerializare, aceste îndeletniciri sunt potrivite în conformitate cu gradul lor de avansare. Unele parcurg lumile, se instruiesc și se pregătesc pentru o nouă reîncarnare. Altele, mai avansate, se preocupă de progres prin conducerea evenimentelor și sugerarea de gânduri favorabile. Ele ajută oamenii de geniu care concură la înaintarea omenirii. Altele se încarnează cu o misiune de progres. Altele iau sub tutela lor indivizii, familiile, adunările, orașele și popoarele, cărora le sunt îngeri păzitorii,
genii protectoare și spirite familiste. În sfârșit, altele prezidează fenomenele naturii cărora le sunt agenți direcți. Spiritele obișnuite se amestecă în îndeletnicirile și distracțiile noastre. Spiritele impure sau imperfecte așteaptă în suferințe și neliniști momentul când Dumnezeu va binevoi să le dea mijloacele de avansare. Dacă fac rău, o fac în ciuda binelui de care încă nu se pot bucura. Chapter 11. Cele trei regnuri. 1. Mineralele și planetele. 2. Animalele și omul. 3. Metempsihoză. 1. Mineralele și plantele. 585. Ce gândiți despre diviziunea naturii în trei regnuri, sau mai bine zis în două clase, entitățile organice și entitățile anorganice? Unii fac din specia umană o a patra clasă. Care din aceste diviziuni este preferabilă? Toate sunt bune, depinde de punctul de vedere considerat. Sub raport material, nu există decât entități organice și entități anorganice. Din punct de vedere moral, există în mod evident 4 grade. Aceste 4 grade au, într-adevăr, caractere deosebite, deși limitele lor par a se confunda. Materia inertă ce constituie regnul mineral nu are în ea decât o forță mecanică. Plantele, alcătuite din materie inertă, sunt înzestrate cu vitalitate. Animalele, alcătuite din materie inertă și înzestrate cu vitalitate, au în plus un fel de inteligență instinctivă, limitată, o conștiință a existenței lor și a individualității lor. Omul, având tot ceea ce există în plante și animale, domină toate celelalte clase printr-o inteligență specială, nedefinită, ce-i dă conștiința viitorului său. Percepția lucrurilor extramateriale și cunoașterea lui Dumnezeu. 586. Au plantele conștiința existenței lor? Nu, ele nu gândesc, nu au decât viață organică. 587. Încearcă plantele anumite senzații? Suferă oare atunci când sunt tăiate sau mutilate? Plantele primesc impresiile fizice care acționează în mod obișnuit asupra materiei, dar nu au percepții. În consecință, nu au sentimentul durerii. 588. Forța care atrage plantele unele către altele este independentă de voința lor? Da, de vreme ce ele nu gândesc. Este o forță mecanică a materiei care acționează asupra materiei. Ele nu ar putea să-i se opună. 589. Anumite plante, cum ar fi mimoza senzitivă și dionea de exemplu, au mișcări ce presupun o mare sensibilitate și în anumite cazuri un fel de voință, ca la ultima ai cărei lot sesizează musca ce vine să se așeze pe ea pentru a extrage sucul și căreia apare că îi întinde o cursă pentru a o face să moară mai apoi. Sunt aceste plante dotate cu facultatea de a gândi? Au o voință și formează o clasă intermediară între natura vegetală și natura animală? Reprezintă ele o tranziție de la una la cealaltă? Totul în natură este tranziție, prin însuși faptul că nimic nu este asemănător și că, totuși, totul merge. Plantele nu gândesc și, în consecință, nu au voință. Stridia ce se deschide și toate zohitele nu au deloc gândire, nu există decât un instinct orb și natural. Organismul uman ne furnizează exemple de mișcări analoge fără participarea voinței, așa cum ar fi funcțiile circulatorii și cele digestive. Pilorul se strânge la contactul cu anumite corpuri pentru a le împiedica trecerea. La fel trebuie să fie și cu mimoza senzitiva la care mișcările nu implică deloc necesitatea unei percepții și cu atât mai puțin a unei voințe. Dionea, mică plantă din America de Nord, ale cărei frunze apucă brusc și digeră micile insect care se așează pe ea. Popular este numită îi prinde muște. Zofite, animale inferioare cu formă amintind de cea a plantelor. Pilor, orificiul inferior al stomacului. 590. Nu există la plante, ca și la animale, un instinct de conservare care le îndrumă în căutarea a ceea ce le poate fi util și le ferește de ceea ce le poate face rău? Există, dacă vreți, un fel de instinct. Depinde de extensia ce se dă acestui cuvânt, dar este pur mecanic. Atunci când, în combinațiile chimice, vedeți două corpuri reunindu-se, acest lucru se întâmplă deoarece se plac reciproc, adică există afinitate între ele. Voi nu numiți aceasta instinct. 591. În lumile superioare plantele, asemenea altor ființe, sunt de o natură mai perfectă? Acolo totul este perfect, însă plantele sunt întotdeauna plante, așa cum animalele sunt întotdeauna animale și oamenii întotdeauna oameni. 2. Animalele și omul. 592. Dacă noi comparăm omul și animalele sub raportul inteligenței, linia de demarcație pare dificil de stabilit, căci anumite animale au, sub acest raport, o superioritate notorie asupra anumitor oameni.
Această linie de demarcație poate fi stabilită într-un mod precis? Din acest punct de vedere, filozofii voștri nu sunt câtuși de puțin de acord. Unii vor ca omul să fie un animal, iar alții ca animalul să fie un om. Nimeni nu are dreptate. Omul este o ființă aparte care poate cobor câteodată foarte jos sau care se poate ridica foarte sus. Sub aspect fizic, omul este asemenea animalelor, ba chiar mai puțin înzestrat decât multe dintre ele. Natura le-a dat tot ceea ce omul este obligat să inventeze cu inteligența sa pentru nevoile și dăinuirea sa. Corpul omului se distruge ca și cel al animalelor, este adevărat, dar spiritul său are o soartă pe care doar el singur o poate înțelege, deoarece el singur este complet liber. Bieți oameni care vă coborâți mai jos decât bruta. Nu știți să vă distingeți de ea? Vă recunoașteți ca om prin gândul către Dumnezeu. 593. Se poate spune că animalele nu acționează decât prin instinct? Și aici e o logică. Este foarte adevărat că instinctul domină la majoritatea animalelor, dar nu vezi în el cine acționează cu o voință determinată? Este o inteligență, dar ea este limitată. În afară de instinct, nu se pot tăgădui anumitor animale acele acte combinate care denotă o voință de a acționa într-un sens determinat și în funcție de circumstanțe. Există deci la ele un fel de inteligență, dar exercițiul ei este concentrat în mod exclusiv asupra mijloacelor de satisfacere a necesităților fizice și de prevedere a conservării lor. La ele nu apare nicio creație, nicio îmbunătățire, oricare ar fi măiestria pe care o admirăm în lucrările lor, ceea ce făceau odinioară fac și astăzi, nici mai bine, nici mai rău, după forme și proporții constante și invariabile. Puiul, izolat de cei din specia sa, își va construi cuibul după același model, fără să-și fi primit învățătura. Dacă unele animale sunt susceptibile de o anumită educație, dezvoltarea lor intelectuală, întotdeauna cuprinsă în limite înguste, se datorează acțiunii omului asupra unei naturi flexibile. Însă acest progres este efemer și în mod exclusiv individual, căci animalul redat lui însuși nu întârzie să reintre în limitele trasate de natură. 594. Folosesc animalele un anumit limbaj? Dacă vă gândiți la un limbaj format din cuvinte și silabe, nu, dar un mijloc de comunicare între ele există. Ele își spun mai multe lucruri decât credeți, însă atât limbajul cât și ideile lor sunt limitate de necesitățile lor. Există animale care nu au deloc voce. Acestea nu par a avea limbaj. Ele se înțeleg prin alte mijloace. Voi, oamenii, nu aveți decât cuvântul pentru a comunica? Dar ce zici de cei muți? Animalele, fiind dotate cu o viață de relație, au mijloace de a se avertiza și de a exprima senzațiile pe care le încearcă. Crezi că peștii nu se înțeleg între ei? Omul nu are deci privilegiul exclusiv al limbajului, dar cel al animalelor este instinctiv și limitat de cercul nevoilor lor, în timp ce limbajul omului este perfectibil și se pretează tuturor concepțiilor inteligenței sale. Într-adevăr, peștii care migrează în masă ascultând de ghidul care îi conduce, trebuie să aibă mijloace de avertizare, de înțelegere și de sfătuire. Poate o fac printr-un văz mai pătrunzător ce le permite să distingă semnele făcute. Poate că și apa este un vehicul ce transmite anumite vibrații. Oricum ar fi, este incontestabil ca un mijloc de a se înțelege, la fel ca și toate animalele lipsite de voce și care lucrează în comun. Trebuie să ne mai mirăm, după toate acestea, că spiritele pot comunica între ele fără ajutorul cuvântului articulat? 595. Au animalele liberul arbitru al acțiunilor lor? Ele nu sunt simple mașini, așa cum credeți, însă liberul lor arbitru este limitat la necesitățile lor și nu se poate compara cu cel al omului. Fiind cu mult inferioare lui, nu au aceleași datorii. Libertatea lor este mărginită la acțiunile vieții materiale. 596. De unde provine aptitudinea anumitor animale de a imita limbajul omului și de ce această aptitudine se întâlnește mai degrabă la păsări decât la maimuță, de exemplu, a cărei conformație are o asemănare mai apropiată de cea umană? Conformația specifică a organelor vocii, secundată de instinctul de imitație. Maimuța imită gesturile, anumite păsări imită vocea. 597. De vreme ce animalele au o inteligență care le dă o anumită libertate de acțiune, există la ele un principiu independent de materie? Da, și care supraviețuiește corpului. Acest principiu îți dă un suflet asemănător cu cel al omului. Este un suflet, dacă doriți, depinde de sensul dat acestui cuvânt, dar este inferior celui al omului. Între sufletul animalelor și cel al omului există tot atâta distanță cât între sufletul omului și Dumnezeu.
598. Sufletul animalelor își păstrează, după moarte, individualitatea și conștiința de sine? Individualitatea sa, da, dar nu conștiința de sine. Viața inteligență rămâne în stare latentă. 599. Sufletul dobitoacelor poate să aleagă încarnările într-un animal sau în altul. Nu, el nu are liberul arbitru. 600. Sufletul animalului, supraviețuind corpului după moarte, se află oare într-o stare rătăcitoare ca și cel al omului? Este cumva în afara regulii, de vreme ce sufletul nu este unit cu trupul, deci nu este un spirit rătăcitor. Spiritul rătăcitor este o entitate care gândește și acționează prin libera sa voință. Cel al animalului nu are aceeași facultate. Conștiința de sine este arbitrul principal al spiritului. Spiritul animalului este clasat după moartea sa printre spiritele asemănătoare lui și este folosit aproape imediat. El nu are răgazul să ia legătura cu alte creaturi. 601. Oare animalele urmează o lege progresivă ca și oamenii? Da, căci în lumile superioare unde oamenii sunt mai avansați, animalele sunt și ele, având mijloace de comunicare mai dezvoltate. Dar ele sunt întotdeauna inferioare și supuse omului. Ele îi sunt servitori inteligenți. Nu există aici nimic extraordinar. Să ne imaginăm animalele cele mai inteligente. Câinele, elefantul, calul, cu o conformație adaptată muncilor manuale, ce nu ar putea face ele sub conducerea omului? 602. Animalele progresează, ca și omul prin propria lor voință sau prin forța lucrurilor? Prin forța lucrurilor, căci pentru ele nu există de fel ispășire. 603. Dar în lumile superioare, animalele îl pot cunoaște pe Dumnezeu? Nu, omul este un zeu pentru ele, așa cum odinioară spiritele au fost zei pentru oameni. 604. Animalele, chiar perfecționate în lumile superioare, fiind întotdeauna inferioare omului, ar rezulta de aici că Dumnezeu ar fi creat făpturi dedicate în mod perpetu inferiorității, ceea ce pare în dezacord cu unitatea de vedere și de progres ce se remarcă în toate operele sale. Totul se înlănțuie în natură prin legături pe care voi nu le puteți încă sesiza, și lucrurile cele mai disperate în aparentă au puncte de contact pe care omul nu va ajunge niciodată să le înțeleagă în starea sa actuală. Le poate întrevedea printr-un efort al inteligenței sale, dar numai atunci când această inteligență își va fi atins maxima dezvoltare și va fi eliberată de prejudecățile orgoliului și ignoranței, încât va putea vedea cu claritate opera lui Dumnezeu. Până atunci, ideile sale limitate îl fac să vadă lucrurile dintr-un punct de vedere meschin și îngust. Știți bine că Dumnezeu nu se poate contrazice și că totul în natură se armonizează prin legile generale ce nu se îndepărtează niciodată de la înțelepciunea sublimă a Creatorului. Inteligența este astfel o proprietate comună, un punct de contact între sufletul animalelor și cel al omului. Da, dar animalele nu au decât inteligența vieții materiale. La om, inteligența dă viața morală. 605. Dacă se consideră toate punctele de contact existente între om și animale, nu am putea gândi că omul posedă două suflete, sufletul animal și sufletul spiritual și că, dacă nu-l vrea pe cel din urmă, ar putea trăi, dar ca o brută? Altfel spus, că animalul este o ființă asemănătoare omului, mai puțin sufletul spiritual? Ar rezulta de aici că bunele și relele instincte ale omului ar fi efectul unuia dintre cele două suflete. Nu, omul nu posedă două suflete, însă corpul are instinctele sale ce sunt rezultatul senzațiilor organelor. În el există o dublă natură, natura animală și natura spirituală. Prin corpul său, el ține de natura animalelor și de instinctele lor. Prin sufletul său, omul ține de natura spiritelor. Astfel, dincolo de propriile imperfecțiuni de care spiritul trebuie să se ușureze, el mai are de luptat împotriva influenței materiei? Da, cu cât este mai inferior, cu atât legăturile dintre spirit și materie sunt mai strânse. Nu se vede? Nu, omul nu are două suflete. Sufletul este unic întotdeauna într-o ființă. Sufletul animalului și cel al omului sunt distincte unul față de celălalt, în așa fel încât sufletul unuia nu poate anima corpul creat pentru celălalt. Dar dacă omul nu are suflet animal care, prin pasiunile sale, să-l așeze la nivelul animalelor, el are în schimb corpul său, care coboară adesea la nivelul lor, căci corpul său este o ființă înzestrată cu vitalitate care are instincte, dar neinteligente și limitate de grija pentru conservarea sa. Spiritul, încarnându-se în corpul omului, îi aduce principiul intelectual și moral care îl face superior animalelor. Cele două naturi ale omului dau pasiunilor sale două surse diferite, unele provenind de la instinctele naturii animale,
altele de la necurățeniile spiritului încarnat în el și care simpatizează mai mult sau mai puțin cu grosolănia poftelor animalice. Spiritul, purificându-se, se eliberează puțin câte puțin de influența materiei. Sub această influență, el se apropie de brută. Eliberat de această influență, se ridică la adevărata sa destinație. 606. De unde iau animalele principiul inteligent care constituie tipul specific de suflet cu care ele sunt înzestrate? Din elementul inteligent universal. Așadar, inteligența omului și cea a animalelor își au originea într-un principiu unic? Fără nicio îndoială, dar la om el a primit o elaborare care îl ridică deasupra celei care animă, animalul. 607. S-a spus ca sufletul omului, la origine, este starea de copilărie a vieții corporale, că inteligența sa abia apare și ea se probează în viață, când desăvârșește spiritul această primă fază, într-o serie de existențe ce preced perioada pe care o numiți a umanității. Pare astfel că sufletul să fi fost principiul inteligent al ființelor inferioare ale creației. Nu am spus că în natură totul se înlănțuie și tinde către unitate? Și la aceste ființe, departe de voi de a le cunoaște pe toate, principiul inteligent se eliberează, se individualizează puțin câte puțin și se probează în viață, după cum am mai spus. Este, într-un fel, o lucrare pregătitoare, ca și germinația, în urma căreia principiul inteligent suferă o transformare și devine spirit. Atunci începe pentru el perioada umanității și odată cu ea conștiința viitorului său, distinția dintre bine și rău și responsabilitatea actelor sale, așa cum după copilărie urmează adolescența, apoi tinerețea și în sfârșit vârsta maturității. De altfel, în această origine nu există nimic care să-l umilească pe om. Oare marile genii se simt umilite de a fi fost niște plozii informi la sânul mamei lor? Dacă un anumit lucru trebuie să le umilească, acesta este inferioritatea lor față de Dumnezeu și neputința lor de a pătrunde în profunzimea planurilor sale și a înțelepciunii legilor ce reglează armonia universului. Recunoașteți grandoarea lui Dumnezeu în această admirabilă armonie ce face ca totul să fie solidar în natură. A crede că Dumnezeu ar fi putut să facă ceva fără scop și să creeze ființe inteligente fără viitor, ar fi o blasfemie pentru bunătatea sa care se întinde asupra tuturor creaturilor sale. Această perioadă a umanității începe pe pământul nostru? Pământul nu este punctul de plecare pentru prima încarnare umană. Perioada umanității începe în general în lumii mult inferioare. Aceasta, totuși, nu este o regulă absolută, ci s-ar putea ajunge ca un spirit, încă de la începutul său uman, să fie apt să trăiască pe pământ. Acest caz nu este frecvent și ar fi mai degrabă o excepție. 608. Spiritul omului, după moarte, are conștiința existențelor care au precedat pentru el perioada umanității? Nu, căci nu aceasta este perioada când începe pentru el viața de spirit și el abia de-și amintește, ca om, de primele existențe, așa cum omul nu-și mai amintește prea bine primele începuturi ale copilăriei sale și mai puțin timpul petrecut la sânul mamei sale. De aceea spiritele vă spun că nu știu cum au început. 609. Spiritul, odată intrat în perioada umanității, păstrează urmele a ceea ce era înainte, adică a stării când se găsea în perioada ce s-ar putea numi non-umană. În funcție de distanța ce separă cele două perioade și de progresul realizat. Timp de câteva generații, el poate să mai aibă un reflex mai mult sau mai puțin pronunțat din starea primitivă, căci nimic în natură nu se face printr-o tranziție bruscă. Există întotdeauna verici care leagă extremitățile lanțului ființelor și ale evenimentelor, dar aceste urme se șterg odată cu dezvoltarea liberului arbitru. Primele progrese se realizează lent, deoarece ele nu sunt încă secundate de voință. Ele urmează o progresie mai rapidă pe măsură ce spiritul obține o conștiință de sine mai înaltă. 610. Deci spiritele care au spus că omul este o ființă aparte în ordinea creației s-au înșelat? Nu, dar problema nu fusese dezvoltată și există de altminteri lucruri ce nu pot veni decât la timpul lor. Omul este, într-adevăr, o ființă aparte, căci are facultăți care îl disting de toate celelalte ființe și o altă soartă. Specia umană este cea pe care Dumnezeu a ales-o, pentru încarnarea ființelor care îl pot cunoaște. 3. Metempsihoza, 611. Comunitatea de origine în principiul inteligent al tuturor entităților vin nu reprezintă consacrarea doctrinei metempsihozei? Două lucruri pot avea aceeași origine și totuși pot să nu semene deloc mai târziu. Cine ar recunoaște arborele, frunzele, florile și fructele sale în germenele inform conținut în sâmburele de unde a ieșit? Din moment ce principiul inteligent atinge nivelul necesar pentru a fi spirit și a intra în perioada umanității,
El nu mai are legătură cu starea sa primitivă și nu mai este suflet de animal, așa cum arborele nu mai este sâmbure. La om, doar corpul mai este de natură animală, precum și pasiunile care se nasc din influența corpului și a instinctului de conservare inerent materiei. Nu se poate deci spune că acel om este încarnarea spiritului cutărui animal și, în consecință, metempsihoza, sau ceea ce se înțelege prin ea, nu este exactă. 612. Spiritul care însăflețește corpul unui om ar putea să se încarneze într-un animal? Ar fi ca o regresie. Or, spiritul nu dă înapoi niciodată. Fluviul nu se întoarce la izvor. 613. Oricât de eronată ar fi ideea de metempsihoză, nu este ea rezultatul sentimentului intuitiv al diferitelor existențe ale omului. Sentimentul intuitiv se regăsește în această credință ca și în multe altele, dar, ca și majoritatea ideilor sale intuitive, și aceasta a fost denaturată de om. Metempsihoza ar fi fost adevărată dacă se înțelegea prin acest cuvânt progresia sufletului dintr-o stare inferioară într-o stare superioară unde ar obține dezvoltării ce i-ar transforma natura. Însă ea este falsă în sensul transmigrației directe a animalului în om și reciproc, ceea ce ar implica ideea unei regresii sau fuziuni. Or, această fuziune, neputând avea loc între ființe corporale aparținând unor specii diferite, este un indiciu că ele sunt de niveluri non-asimilabile și mai rezultă că trebuie să fie la fel cu spiritele care le animă. Dacă același spirit putea să le anime alternativ, ar rezulta o identitate de natură care s-ar traduce prin posibilitatea reproducerii materiale. Din contră, reîncarnarea indicată de spirite este fondată pe mersul ascendent al naturii și pe progresia omului în propria sa specie, ceea ce nu ia nimic din demnitate. Ceea ce îl umilește este reaua folosință a facultăților pe care Dumnezeu le-a dat pentru progresul său. Oricum ar fi, vechimea și universalitatea doctrinei metempsihozei și oamenii eminenți care au propovăduit-o dovedesc că reîncarnarea își are rădăcinile în natura însăși. Acestea sunt deci mai degrabă argumente în favoarea sa, decât potrivnice. Punctul de plecare al spiritului este una dintre problemele ce țin de principiul lucrurilor și sunt o taină a lui Dumnezeu. Nu este dat omului să le cunoască într-un mod absolut și el nu poate face, în această privință, decât presupuneri, construind sisteme mai mult sau mai puțin posibile. Chiar spiritele sunt departe de întreaga cunoaștere, în privința lucrurilor pe care nu le cunosc și ele pot avea opinii personale, mai mult sau mai puțin potrivite. Astfel, de exemplu, nu toate gândesc la fel despre legăturile existente între om și animale. După unele, spiritul nu ajunge la perioada umană decât după ce se va fi elaborat și individualizat prin diferitele niveluri ale entităților inferioare ale creației. După altele, spiritul omului ar fi aparținut întotdeauna speciei umane, fără a trece prin filiera animală. Primul dintre aceste sisteme are avantajul de a da un scop viitorului animalelor, care ar forma astfel primele verici ale lanțului ființelor gânditoare. Al doilea este mai conform demnității omului și poate fi rezumat după cum urmează. Diferitele specii de animale nu purced de fel unele din altele pe calea progresiei. Astfel, spiritul stridiei nu devine în mod succesiv cel al peștelui, al păsării, al patrupedului și al quadrumanului. Fiecare specie reprezintă un tip absolut din punct de vedere fizic și moral, prin care fiecare individ merge la izvorul universal, suma principiului inteligent ce este necesar potrivit desăvârșirii organelor sale și operei pe care trebuie să o îndeplinească printre fenomenele naturii. Acele lumii mai avansate decât a noastră sunt și ale raselor distincte, adaptate nevoilor din acele lumii și nivelului oamenilor cărora le sunt auxiliare, dar care nu procedează deloc ca cei de pe pământ, spiritual vorbind. Nu la fel este cu omul. Quadruman, animal cu 4 degete, ex-maimuța. Din punct de vedere fizic, el formează în mod evident o verigă în lanțul entităților vii, dar din punct de vedere moral, între animal și om nu există soluție de continuitate. Omul are în proprietate sufletul sau spiritul, scânteia divină ce îi dă sensul moral și o putere de înțelegere ce lipsește animalelor. Există în el ceva esențial, preexistând și supraviețuind corpului, păstrându-i individualitatea. Care este originea spiritului? Unde este punctul său de pornire? Se formează din principiul inteligent individualizat? Este un mister pe care am căutat inutil să-l pătrundem și despre care, așa cum am mai spus-o, nu se pot decât construi sisteme. Ceea ce este constant și ceea ce iese în relief deopotrivă din raționament și din experiență este supraviețuirea spiritului, păstrarea individualității sale după moarte, facultatea sa progresivă, starea sa fericită sau nefericită, proporțional cu progresul său pe calea binelui, și toate adevărurile morale, consecință a acestui principiu. Cât despre raporturile misterioase existente între om și animale,
Acestea sunt, o repetăm, tainele lui, Dumnezeu, ca și multe alte lucruri a căror cunoaștere actuală nu importă deloc pentru îmbunătățirea noastră, și asupra cărora ar fi inutil să insistăm. Part 3. Cartea a treia. Legile morale. Chapter 1. Legea divină sau naturală. 1. Caracterele legii naturale. 2. Sursa și cunoașterea legii naturale. 3. Binele și răul. 4. Diviziunea legii naturale. 1. Caracterele legii naturale. 614. Ce trebuie să se înțeleagă prin legea naturală? Legea naturală este legea lui Dumnezeu. Este singura adevărată pentru fericirea omului. Ea indică ce trebuie să facă sau să nu facă, și omul este nefericit numai dacă se abate de la ea. 615. Este legea lui Dumnezeu eternă? Ea este eternă și imuabilă ca însuși Dumnezeu. 616. A putut Dumnezeu să prescrie oamenilor într-o anumită epocă ceva ce ar interzice într-o altă epocă? Dumnezeu nu se poate înșela. Oamenii trebuie să-și schimbe legile lor, deoarece sunt imperfecte. Numai legile lui Dumnezeu sunt perfecte. Armonia care determină universul material și cel moral este întemeiată pe legile stabilite de Dumnezeu pentru veșnicie. 617. Care este obiectul legilor divine? Se referă ele și la altceva în afară de conduita morală. Toate legile naturii sunt legi divine deoarece Dumnezeu este ziditorul tuturor lucrurilor. Savantul studiază legile materiei, omul de bine pe cele ale sufletului și apoi le practică. Este dat omului să le aprofundeze și pe unele și pe celelalte? Da, dar o singură existență nu este suficientă. Într-adevăr, ce înseamnă câțiva ani pentru a obține tot ceea ce constituie o ființă perfectă, dacă se consideră numai distanța ce separă sălbaticul de omul civilizat? Cea mai lungă existență posibilă este insuficientă, cu atât mai mult atunci când este scurtată, așa cum se întâmplă unui mare număr de oameni. Printre legile divine, unele reglează mișcările și interacțiunile materiei brute. Sunt legi fizice, studiul lor este domeniul științei. Altele se referă în mod special la omul însuși și la raporturile sale cu Dumnezeu și cu semenii săi. Ele cuprind regulile vieții corpului ca și pe cele ale vieții sufletului. Acestea sunt legile morale. 618. Legile divine sunt aceleași pentru toate lumile? Rațiunea spune că ele trebuie să fie corespunzătoare naturii fiecărei lumii și adaptate gradului de avansare a entităților care locuiesc acolo. 2. Cunoașterea legii naturale. 619. A dat Dumnezeu tuturor oamenilor mijloacele de a cunoaște legea sa? Toți pot să o cunoască, dar nu toți o înțeleg. Cei care o înțeleg cel mai bine sunt oamenii de bine și cei care vor să caute. Totuși, toți o vor înțelege într-o zi, căci e necesar ca progresul să se îndeplinească. Justețea diverselor încarnări ale omului e o consecință a acestui principiu, de vreme ce cu fiecare nouă existență inteligența sa este mai dezvoltată și el înțelege mai bine ce este bine și ce este rău. Dacă totul s-ar îndeplini într-o singură existență, care ar fi soarta atâtor milioane de ființe care mor în fiecare zi în abrutizarea sălbăticiei sau în întunericul ignoranței, fără a se lumina? 620. Sufletul înainte de unirea sa cu trupul înțelege legea lui Dumnezeu mai bine decât după încarnarea sa? El o înțelege conform gradului de perfecțiune la care a ajuns și păstrează amintirea intuitivă după unirea sa cu trupul, dar relele instincte ale omului îl fac adesea să o uite. 621. Unde este scrisă legea lui Dumnezeu? În conștiință. Deoarece omul are în conștiința sa legea divină, de ce mai este nevoie ca Dumnezeu să se reveleze? El a uitat legea și nu o mai recunoaște. Dumnezeu dorește să-i fie reamintită. 622. Dumnezeu a numitor oameni misiunea de a revela legea sa? Da, în mod sigur. În toate timpurile unii oameni au primit această misiune. Sunt spirite superioare încarnate în scopul de a face să avanseze omenirea. 623. Cei care au pretins că instruiesc oamenii în legea lui Dumnezeu nu s-au înșelat câteodată și nu au greșit adesea cu principii false? Cei care nu erau inspirați de Dumnezeu și care din ambiție și-au luat o misiune ce nu le era destinată, au putut cu certitudine să se înșele. Totuși, cum există printre ei și oameni de geniu, chiar printre erorile pe care le-au propagat se găseau adesea și mari adevăruri. 624. Care este caracterul unui adevărat profet? Adevăratul profet este un om de bine inspirat de Dumnezeu. El poate fi recunoscut după cuvintele și faptele sale. Dumnezeu nu se poate servi de gura mincinosului pentru a propovădui adevărul.
625. Care este figura perfectă oferită de Dumnezeu oamenilor drept ghid și model? Vedeți pe Isus. Isus este pentru om tipul perfecțiunii morale la care poate pretinde umanitatea pe pământ. Dumnezeu ni l-a oferit drept model perfect și doctrina propovăduită de el este cea mai pură expresie a legii lui Dumnezeu, deoarece Isus, animat de Spiritul Divin, era ființa cea mai pură care a apărut pe pământ. Dacă unii dintre cei care au pretins să educe omul în legea lui Dumnezeu l-au înșelat câteodată prin false principii, aceasta s-a întâmplat deoarece s-au lăsat dominați ei înșiși de sentimente prea pământești și deoarece au confundat legile ce determină condițiile vieții sufletului cu cele ce determină viața corpurilor. Mulți dintre ei au dat drept legi divine cele ce nu erau decât legi omenești create pentru a servi pasiunile și a domina oamenii. 626. Legile divine și cele naturale nu au fost revelate oamenilor decât prin Isus? Înaintea lui, acestea nu au fost cunoscute decât prin intuiție? Nu am spus că ele sunt scrise peste tot? Toți oamenii care au meditat asupra înțelepciunii au putut deci să le înțeleagă și să le propovăduiască încă din cele mai vechi timpuri. Prin profețiile lor, chiar incomplete, ei au pregătit ogorul pentru primirea seminței. Legile divine fiind scrise în cartea naturii, omul le-a putut cunoaște atunci când a dorit să le caute. De aceea preceptele pe care ele le consacră au fost proclamate în toate timpurile de către oamenii de bine și elemente ale lor se regăsesc în doctrina morală a tuturor popoarelor ieșite din barbarie, dar incomplete sau alterate de ignoranță sau superstiție. 627. Deoarece Isus a arătat adevăratele legi ale lui Dumnezeu, care mai este utilitatea învățăturii date de către spirite? Pot ele să ne spună ceva mai mult? Cuvântul lui Isus era adesea alegoric, deoarece el vorbea în parabole și în spiritul timpului și a locurilor. Acum este nevoie ca adevărul să fie inteligibil pentru toată lumea. Aceste legi trebuie să fie bine exprimate și dezvoltate, de vreme ce există atât de puțini oameni care le înțeleg și mai puțini cei care le aplică. Misiunea noastră este de a izbi ochii și urechile pentru a înlătura orgoliile și a demasca ipocriții, pe cei care simulează aparentele virtuții și ale religiei pentru a ascunde propriile turpitudini. Învățătura spiritelor trebuie să fie clară și fără echivoc, astfel ca nimeni să nu poată pretexta ignoranța și fiecare să o poată judeca și aprecia cu propria rațiune. Noi suntem desemnate să pregătim domnia binelui anunțată de Isus, de aceea nu trebuie ca fiecare să poată interpreta legea lui Dumnezeu după voia pasiunilor sale, și nici să falsifice sensul unei legi a dragostei și milei. 628. De ce adevărul nu a fost întotdeauna accesibil pentru toată lumea? Fiecare lucru la timpul său. Adevărul este asemenea luminii, trebuie să te obișnuiești cu ea puțin câte puțin, altfel te orbește. Niciodată nu s-a întâmplat ca Dumnezeu să permită omului să primească atâtea comunicări complete și instructive ca cele de astăzi. Existau în tipurile vechi, așa cum bine știți, câțiva indivizi care erau în posesia a ceea ce ei considerau știința sacră, din care făceau un mister pentru profani. Trebuie să înțelegeți, însă, din ceea ce cunoașteți despre legile ce determină fenomenele, că ei nu primeau decât fărâme de adevăr risipite într-un ansamblu echivoc. Totuși, pentru un învățat niciun vechi sistem filozofic, nici o tradiție, nici o religie este de neglijat, căci fiecare cuprinde germenii marilor adevăruri. Deși se contrazic unele pe altele și sunt risipite printre lucruri mărunte și fără temei, ele sunt lesne de pus cap la cap datorită cheii oferite de spiritism, dintr-o mulțime de lucruri care au putut, până acum, să vă pară fără rațiune. Iată că astăzi realitatea lor vă este demonstrată într-o manieră irecuzabilă. Nu neglijați așadar să le cercetați temeinic, întrucât ele sunt foarte bogate și pot contribui decisiv la instruirea voastră. 3. Binele și răul. 629. Ce definiție se poate da moralei? Morala este regula bunei conduite, adică o distinție între bine și rău. Ea este bazată pe respectarea legii lui Dumnezeu. Omul se comportă bine când face totul în vederea și pentru binele tuturor, căci atunci el respectă legea lui Dumnezeu. 630. Cum se poate distinge binele de rău? Binele reprezintă tot ceea ce conform cu legea lui Dumnezeu, iar răul tot ceea ce îndepărtează de aceasta. Astfel, a face binele înseamnă a se conforma legii lui Dumnezeu, a face răul înseamnă a încălca această lege. 631. Posedă omul mijloacele de a distinge ceea ce este bine de ceea ce e rău? Da, atunci când crede în Dumnezeu și când dorește să știe. Dumnezeu i-a dat inteligența tocmai pentru ca omul să discearnă între bine și rău. 632. Nu cumva omul, subiect al erorii,
se poate înșela în aprecierea binelui și răului, crezând că face bine atunci când de fapt face rău? Iisus v-a spus: vegheați să se facă sau să nu se facă un lucru ca și cum ar fi vorba despre voi. Aceasta este totul. Și nu vă veți înșela. 633. Regula binelui și a răului, care s-ar putea numi reciprocitate sau solidaritate, nu se poate aplica și conduitei personale a omului față de el însuși? Găsește el în legea naturală regula acestei conduite și un ghid sigur? Când mâncați prea mult, aceasta vă face rău. Ei bine, Dumnezeu este Cel ce vă dă măsura pentru ceea ce vă trebuie. Când o depășiți, sunteți pedepsiți. Același lucru este în toate. Legea naturală trasează omului limita nevilor sale. Când o depășește, el este pedepsit prin suferință. Dacă omul ar asculta în toate faptele sale această voce care îi spune destul, ar evita cea mai mare parte dintre relele pe care le pune pe seama naturii. 634. De ce totul este în natura lucrurilor? Vorbesc de răul moral. Nu putea Dumnezeu să creeze umanitatea în condiții mai bune? Am spus-o deja. Spiritele au fost create simple și ignorante. Dumnezeu lasă omului alegerea drumului, cu atât mai rău pentru el dacă o apucă pe cel greșit. Pelerinajul rău va fi mai lung. Dacă nu ar exista munți, omul nu ar putea înțelege că există urcușuri și coborâșuri, și dacă nu erau pietrele, el nu putea înțelege că există corpuri dure. E nevoie ca spiritul să acumuleze experiență și pentru aceasta trebuie ca el să cunoască binele și răul. De aceea există o unire între spirit și corp. 635. Diferitele poziții sociale creează nevoi noi ce nu sunt egale pentru toți oamenii. Ar rezulta de aici că legea naturală nu este aceeași pentru toți. Aceste poziții diferite există în natură conform legii progresului. Acest lucru nu e un obstacol pentru legea naturală ce se aplică în toate. Condițiile existenței omului se schimbă după timp și loc. Rezultă de aici nevoi diferite și poziții sociale corespunzătoare acestor nevoi. De vreme ce această diversitate este în ordinea lucrurilor, ea este conformă legii lui Dumnezeu, și această lege nu este mai puțin unitară în principiul său. Revine rațiunii să distingă nevoile reale de cele nenaturale sau convenționale. 636. Binele și răul sunt absolute pentru toți oamenii. Legea lui Dumnezeu este aceeași pentru toți, dar răul depinde mai ales de dorința de a-l face. Binele este întotdeauna bine și răul este întotdeauna rău, oricare ar fi statutul social al omului. Diferența constă în gradul de responsabilitate. 637. Sălbaticul care, cedând în fața instinctului, se hrănește cu carne omenească este vinovat? Am spus că răul depinde de voință. Ei bine, omul este mai vinovat pe măsură ce cunoaște mai mult ceea ce face. Circumstanțele dau binelui și răului o gravitate relativă. Omul comite adesea greșeli ca urmare a poziției și locului său în societate, dar care nu sunt mai puțin scuzabile, însă responsabilitatea este în raport cu mijloacele omului de a înțelege binele și răul. Astfel, omul iluminat care comite o simplă nedreptate este mai vinovat în ochii lui Dumnezeu decât sălbaticul ignorant care se lasă pradă instinctelor sale. 638. Câteodată răul pare să fie o consecință a forței lucrurilor. Așa este, de exemplu, în anumite cazuri, nevoia de distrugere chiar a propriului semen. Se poate spune atunci că este o încercare a legii lui Dumnezeu? Nu este un rău mai mic, deși este necesar, dar această necesitate dispare pe măsură ce sufletul se epurează trecând de la o existență la alta, și atunci, omul nu este mai puțin vinovat când comite răul, deoarece înțelege mai bine. 639. Răul ce se comite este adesea rezultatul poziției sociale date nouă de alți oameni. În acest caz, cine sunt cei mai vinovați? Răul cade asupra celui care îl provoacă. Astfel, omul care este condus de rău datorită poziției sociale dată de semenii săi este mai puțin vinovat decât cei care sunt cauza, căci fiecare va purta vina nu numai pentru răul ce-l va face, ci și pentru cel provocat. 640. Cel ce nu face rău, dar care profită de răul făcut de un altul, este vinovat în aceeași măsură? Este ca și cum l-ar fi comis. A profita de rău este ca și cum ai participa la el, ar fi putut respinge înainte de comitere. Dar dacă, răul fiind făcut, s-a folosit de el, înseamnă de fapt că l-a aprobat, și că l-ar fi făcut el însuși dacă ar fi putut sau ar fi încercat. 641. Dorința de rău este tot atât de reprobabilă ca și răul însuși. Depinde. Există virtutea de a rezista cu premeditare răului iscat de dorința de a face rău, mai ales când există posibilitatea de a-ți satisface această dorință.
Dar dacă acesta nu este decât prilejul care lipsește, atunci dorința este vinovată. 642. Este suficient de a nu face rău pentru a fi plăcut lui Dumnezeu și pentru a te asigura o stare de viitor? Nu, omul trebuie să facă binele pe măsura puterilor sale, căci fiecare va răspunde de tot răul ce se va fi făcut din cauza binelui pe care el nu-l va face. 643. Există persoane care, datorită situației lor, nu au posibilitatea de a face binele. Nu există persoane care să nu poată face binele, doar egoistul nu găsește niciodată ocazia. E suficient să fii în legătură cu alți oameni pentru a găsi prilejul de a face binele, și fiecare zi din viață dă posibilitatea oricui să nu fie orb din egoism. Căci a face binele nu înseamnă numai a fi caritabil, înseamnă a fi folositor pe măsura puterilor voastre ori de câte ori ajutorul vostru poate fi necesar. 644. Mediul în care se află anumite persoane nu reprezintă pentru acestea sursa primară a multor vicii și crime? Da, dar aceasta mai este și o încercare aleasă de spirit în stare de libertate. El a dorit să se expună tentațiilor pentru a obține meritul rezistenței. 645. Când omul este într-un fel aruncat în atmosfera viciului, răul nu devine pentru el o chemare aproape irezistibilă. Chemare, da, irezistibilă, nu, căci în mijlocul acestei atmosfere de viciu, găsești câteodată mari virtuți. Sunt spirite care au avut puterea de a rezista și care au avut în același timp misiunea de a exercita o influență benefică asupra semenilor lor. 646. Oare meritul binelui făcut este subordonat anumitor condiții? Altfel spus, există diferite grade pentru meritul care decurge din săvârșirea binelui? Meritele binelui constă în dificultate. Nu există merit când faci bine fără suferință și când nu te costă nimic. Dumnezeu ține cont mai mult de săracul care își împarte singura bucată de pâine, decât de bogatul care dă din prisosul său. Și Isus a spus-o. 4. Diviziunea legii naturale. 647. Întreaga lege a lui Dumnezeu e cuprinsă în învățătura dragostei față de aproapele propovăduită de Isus? Cu certitudine, această învățătură cuprinde toate îndatoririle oamenilor față de ei, dar trebuie să li se arate și cum să o aplice, altfel ei o vor neglija așa cum fac astăzi. Pe de altă parte, legea naturală cuprinde toate circumstanțele vieții, și această învățătură nu e decât o parte din lege. Oamenii au nevoie de reguli precise, preceptele generale și prea vagi lasă porțile deschise interpretării. 648. Ce gândiți despre diviziunea legii naturale în 10 părți cuprinzând legile despre adorație, muncă, reproducere, conservare, distrugere, societate, libertate, egalitate, progres și în sfârșit pe cele ale dreptății, dragostei și milei? Această împărțire a legii lui Dumnezeu în 10 părți este făcută de Moise și poate cuprinde toate circumstanțele vieții, ceea ce este esențial. O poți deci urma fără ca ea să aibă prin aceasta nimic absolut, nu mai mult decât toate celelalte sisteme de clarificare ce depind de punctul de vedere sub care se consideră un lucru. Ultima lege este cea mai importantă. Prin ea omul poate avansa cel mai mult în viața spirituală, căci ea le rezumă pe toate. Chapter 2. Legea adorației. 1. Scopul adorației. 2. Adorația exterioară. 3. Viața contemplativă. 4. Rugăciunea. 5. Politeismul. 6. Sacrificiile. 1. Scopul adorației. 649. În ce constă adorația? Este înălțarea gândului spre Dumnezeu. Prin adorație, sufletul omului se apropie de Dumnezeu. 650. Este adorația rezultatul unui sentiment născut sau produsul unei învățături? Sentiment născut, ca și cel al divinității. Conștiința slăbiciunii sale îndeamnă omul să se plece în fața celui care îl poate proteja. 651. Au existat popoare lipsite de orice sentiment de adorație? Nu, deoarece au existat niciodată popoare atee. Toate înțeleg că acolo sus, deasupra lor, există o ființă supremă. 652. Se poate considera că adorația își are sursa în legea naturală? Ea face parte din legea naturii, din moment ce e rezultatul unui sentiment născut la om. De aceea se regăsește la toate popoarele, deși sub forme diferite. 2. Adorația exterioară. 653. Are adorația nevoie de manifestări exterioare? Adevărata adorație este în inimă, în toate acțiunile voastre. Gândiți-vă că vă privește un stăpân. Adorația exterioară este utilă? Da, dacă ea nu este un simulacru zadarnic. Este întotdeauna utilă pentru a da un bun exemplu,
dar cei care nu o fac decât din afectare și amor propriu, și a căror conduită dezminte pietatea lor aparentă, dau un exemplu mai mult rău decât bun și fac mai mult rău decât gândesc. 654. Acordă Dumnezeu vreo preferință celor care îl adoră într-un fel sau altul? Dumnezeu preferă pe cei ce îl adoră din adâncul inimii, cu sinceritate, făcând binele și evitând răul, și nu pe cei care cred că îl cinstesc prin ceremonii ce nu-i fac mai bun pentru semenii lor. Toți oamenii sunt frați și copii ai lui Dumnezeu. El cheamă la sine pe toți cei care urmează legile, oricare ar fi forma sub care le exprimă. Cel care nu are decât aparența pietății este un ipocrit. Cel la care adorația nu este decât afectare și este în contradicție cu conduita sa, dă un rău exemplu. Cel care își face o profesiune din adorarea lui Hristos și este orgolios, invidios și gelos, fiind nemilos și implacabil cu aproapele, sau invidios pe binefacerile acestei lumii, va spune că acela are religia pe buze și nu în inima sa. Dumnezeu care vede totul, va spune, acela care cunoaște adevărul este de 100 de ori mai vinovat de răul ce-l face decât ignorantul sălbatic al deșertului, și va fi tratat în consecință la ziua dreptății. Dacă un orb vă răstoarnă în trecere, voi îl scuzați, dar dacă există un om care vede limpede, voi vă plângeți și aveți dreptate. Nu întrebați deci dacă există o formă de adorație mai convenabilă, căci înseamnă a întreba dacă este mai plăcut lui Dumnezeu să fie adorat într-o limbă sau alta. Vă mai spun o dată, cântările nu ajung la el decât prin poarta inimii. 655. Este blamabil de a practica o religie în care nu crezi din adâncul sufletului, când o faci din respect omenesc și pentru a nu scandaliza pe cei ce gândesc altfel. Intenția, aici ca și în multe alte lucruri, este regula. Cel ce nu are în vedere decât să respecte credințele aproapelui nu face rău. Oricum, face mai bine decât cel ce le va ridiculiza căci va greși din milă. Însă, cel ce practică o religie din interes sau ambiție este disprețuit în ochii Domnului și ai oamenilor. Lui Dumnezeu nu-i pot fi plăcuți cei ce nu au atitudine de umilință în fața sa decât pentru a atrage aprobarea oamenilor. 656. Adorația în comun este preferabilă celei individuale? Oamenii reuniți printr-o comuniune de gânduri și sentimente au mai multă putere în chemarea spiritelor bune. La fel atunci când se reunesc pentru a-L adora pe Dumnezeu. Dar să nu credeți, de aceea, că adorația personală este mai puțin bună, căci fiecare îl poate adora pe Dumnezeu gândindu-se la El 3. Viața contemplativă. 657. Oamenii care se consacră vieții contemplative, nefăcând niciun rău și negândindu-se decât la Dumnezeu, au un merit în ochii săi? Nu, căci dacă nu fac rău, ei nu fac nici bine și sunt nefolositori. Pe de altă parte, nefacerea binelui este deja un rău. Dumnezeu dorește să te gândești la El, dar nu dorește să te gândești numai la El, de vreme ce a dat omului datorii de îndeplinit pe pământ. Cel ce se epuizează în meditație și contemplație nu face nimic meritoriu în ochii lui Dumnezeu, deoarece viața sa este întru totul personală și inutilă umanității, iar Dumnezeu îi va cere cont despre binele pe care nu l-a făcut. 4. Rugăciunea. 658. Este rugăciunea plăcută lui Dumnezeu? Rugăciunea este plăcută întotdeauna lui Dumnezeu când este spusă din inimă, căci intenția este totul pentru El. Rugăciunea din inimă e preferabilă celei pe care o poți citi, oricât de frumoasă ar fi, dacă ai citit-o mai mult cu buzele decât cu gândul. Rugăciunea este plăcută lui Dumnezeu când e spusă cu credință, fervoare și sinceritate, dar să nu crezi că El este mișcat de rugăciunea omului vanitos, orgolios și egoist, și mai puțin dacă ea nu este un act de căință sinceră și de adevărată umilință. 659. Care este caracterul general al rugăciunii? Rugăciunea este un act de adorație. A te ruga lui Dumnezeu înseamnă a te gândi la El, a te apropia de El, a intra în comunicare cu El prin rugăciune se propun 3 lucruri: lauda, cererea, mulțumirea. 660. Face rugăciunea omul mai bun? Da, căci cel ce se roagă cu râvănă și încredere este mai puternic în fața tentațiilor răului, și Dumnezeu îi trimite spiritele bune pentru a-l ajuta. Este un ajutor ce nu a fost niciodată refuzat dacă a fost cerut cu sinceritate. Cum se face că anumite persoane care se roagă mult au cu toate acestea un caracter rău? Sunt geloase, invidioase, arțăgoase, sunt lipsite de bunăvoință și indulgență și câteodată sunt chiar vicioase? Esențialul nu este să te rogi mult, ci să te rogi bine. Aceste persoane cred că tot meritul constă în lungimea rugăciunii și închid ochii la propriile lor defect. Rugăciunea este, pentru ele, o ocupație, o umplere a timpului și nici de cum o analiză a sinelui. Remediul este ineficace, fiind folosită numai forma exterioară.
661. Ne putem ruga cu folos lui Dumnezeu pentru iertarea greșelilor noastre? Dumnezeu știe să discearnă binele de rău. Rugăciunea nu ascunde greșelile. Cel care cere de la Dumnezeu iertarea greșelilor sale nu o obține decât schimbându-și conduita. Faptele bune sunt cele mai bune rugăciuni, căci faptele valorează mai mult decât vorbele. 662. Ne putem ruga cu folos pentru ceilalți? Spiritul celui ce se roagă acționează prin voința sa de a face bine. Prin rugăciune, el atrage spre sine spiritele bune, care îl ajută în binele pe care vrea să-l înfăptuiască. Noi avem în noi înșine, prin gândire și voință, o putere de acțiune ce se întinde mult dincolo de limitele sferei noastre corporale. Rugăciunea pentru ceilalți este un act al acestei voințe. Dacă este arzătoare și sinceră, ea poate chema în ajutorul său spiritele bune, pentru a sugera gânduri bune și pentru a da corpului și sufletului puterea de care au nevoie. Încă o dată, dacă rugăciunea inimii este totul, cea a buzelor nu este nimic. 663. Rugăciunile pe care le facem pentru noi înșine pot schimba natura și pot deturna cursul încercărilor noastre? Încercările voastre sunt în mâna lui Dumnezeu și ele trebuie duse până la capăt, căci atunci Dumnezeu ține întotdeauna cont de supunerea voastră. Rugăciunea cheamă la voi spiritele bune care vă dau puterea de a le suporta cu curaj, și încercările vă par atunci mai puțin grele. Am mai spus-o, rugăciunea nu este niciodată inutilă, când este bine făcută, căci ea dă forță, și este deja un mare rezultat. Ajută-te, și cerul te va ajuta, știți deja. De altfel, Dumnezeu nu poate schimba ordinea naturii după placul fiecăruia, căci ceea ce este un mare rău din punctul vostru de vedere meschin și al vieții voastre efemere este adesea un mare bine în ordinea generală a Universului. Și apoi, câte rele nu există al căror autor este omul, datorită lipsei de prevedere și greșelilor sale. El este pedepsit pentru păcatul său. Totuși, cererile îndreptățite sunt deseori îndeplinite așa cum gândiți. Voi credeți că Dumnezeu nu v-a ascultat, deoarece nu a făcut un miracol pentru voi, în timp ce El vă ajută numai prin mijloace naturale ce vouă vă par un efect al hazardului sau forța a lucrurilor. Deseori, chiar foarte adesea, El vă suscită gândirea necesară pentru ca voi înșivă să ieșiți din necaz. 664. Este folositor să ne rugăm pentru morți și pentru spiritele suferinde? În acest caz, cum pot rugăciunile noastre să ducă la alinarea sau la scurtarea suferințelor acestora? Au ele puterea să îndupălece dreptatea lui Dumnezeu? Rugăciunea nu poate avea ca efect schimbarea planurilor lui Dumnezeu. În schimb, ea poate să miște sufletul pentru care se face rugăciunea în încercarea de a-l ușura, deoarece ea este o mărturie a interesului ce îi se acordă, și pentru că nefericitul este întotdeauna ușurat când găsește suflete caritabile ce îi compătimesc durerile. Pe de altă parte, prin rugăciune el este împins la căință și la dorința de a face ceea ce trebuie pentru a fi fericit. În acest sens, îi se poate ușura chinul, dacă și din partea sa există bunăvoință. Această dorință de îmbunătățire stârnită de rugăciune atrage alături de spiritul suferind spirite mai bune, care vin să-l lumineze, să-l consoleze și îi dau speranță. Isus se ruga pentru oile rătăcite. El vă arată astfel că veți fi vinovați dacă nu o veți face pentru cei ce au cea mai mare nevoie. 665. Ce gândiți despre părerea ce respinge rugăciunea pentru morți, pe motiv că este proscrisă în Evanghelie? Hristos a spus oamenilor: iubiți-vă unii pe alții. Acest îndemn include pe cel referitor la folosirea tuturor mijloacelor posibile de a mărturisi lor dragostea, fără a intra în detaliu privind modul de atingere a acestui scop. Dacă este adevărat că nimic nu poate abate Creatorul de la aplicarea dreptății, nu este mai puțin adevărat că rugăciunea pe care o adresați pentru cel ce vă inspiră dragostea este pentru acesta o dovadă de amintire ce nu poate decât să contribuie la alinarea suferințelor sale și să-l consoleze. De îndată ce el mărturisește cea mai mică pocăință, dar numai atunci, este ajutat. Dar niciodată nu este dat să ignore faptul că un suflet simpatic s-a ocupat de el, și este dat alinătorul gând că intermedierea i-a fost utilă. Rezultă în mod necesar de partea sa un sentiment de recunoștință și de afecțiune pentru cel ce a dat această probă de atașament sau de compătimire. În consecință, dragostea recomandată de Hristos oamenilor nu a făcut decât să sporească între ei. Manifestă așadar supunere față de legea dragostei și unirii tuturor făpturilor, lege divină ce trebuie să conducă la unitate, scop și final al spiritului. 666. Ne putem ruga spiritelor? Putem să ne rugăm spiritelor bune, care sunt mesageri ai lui Dumnezeu și executori ai voinței sale, dar puterea le este conformă cu superioritatea lor și este determinată întotdeauna de stăpânul tuturor lucrurilor, fără a cărui permisiune nimic nu se face.
De aceea rugăciunile ce li se adresează nu sunt eficace decât dacă sunt plăcute lui Dumnezeu. 5. Politeismul. 667. De ce politeismul este una din credințele cele mai vechi și mai răspândite, deși este falsă? Gândirea despre un Dumnezeu unic nu putea apărea la om decât ca rezultat al dezvoltării propriilor concepții. Incapabil în ignoranța sa de a concepe o existență imaterială, fără formă determinată, acționând asupra materiei, omul i-a atribuit natură corporală, adică o formă și o figură și, de atunci, tot ceea ce părea să depășească dimensiunile unei inteligente obișnuite era considerat o divinitate. Tot ceea ce nu înțelegea trebuia să fie opera unei puteri supranaturale, și de aici a crede tot atât de bine în forțe distincte ale căror efecte le vedea, nu exista decât un pas. Dar în toate timpurile au existat oameni luminați care au înțeles imposibilitatea acestei mulțimi de forțe pentru guvernarea lumii fără o conducere superioară, și care s-au înălțat la gândul unui Dumnezeu unic. 668. Nu cumva fenomenele spiritiste fiind prezente în toate timpurile, și fiind cunoscute încă din zorii umanității, au făcut oamenii să creadă în pluralitatea zeităților? Fără îndoială, căci oamenii numesc zeu tot ceea ce este supraomenesc, spiritele fiind pentru ei zei. De aceea când un om se distingea printre ceilalți prin acțiunile sale, geniul său printr-o putere ocultă, neînțeleasă de omul obișnuit, se făcea din el un zeu, și după moarte îi se crea un cult. Cuvântul zeu avea pentru antici o accepțiune foarte întinsă. Nu era deloc ca în zilele noastre o personificare a stăpânului naturii, ci o calificare agenerică dată pentru tot ce depășea condiția umană. Or, manifestările spiritiste revelând existența unor entități necorporale acționând ca o forță a naturii, aceste entități au fost denumite zei, așa cum noi le numim spirite o simplă problemă de cuvinte, cu diferența că în ignoranța lor, întreținută în adins de cei ce aveau interes, le-au ridicat temple și altare impunătoare, în timp ce pentru ei acestea nu sunt decât simple creaturi ca și noi, mai mult sau mai puțin perfecte, despuiate de învelișul lor pământesc. Dacă se studiază cu grijă diferitele însușiri ale divinităților păgâne, vor fi recunoscute fără greșeală calitățile spiritelor noastre de la toate nivelurile scării spiritiste, starea lor fizică în lumile superioare, toate proprietățile perisepiritului și rolul jucat de spirite în lucrurile de pe pământ. Creștinismul, venind să lumineze lumea cu lumina sa divină, nu a putut distruge ceea ce exista, dar a redirijat adorația către cel unic. Cât despre spirite, amintirea lor este perpetuată sub diverse nume, conform tradiției popoarelor, iar manifestările lor, ce nu au încetat niciodată, au fost interpretate în mod diferit și deseori exploatate sub semnul misterului. În timp ce religia le-a văzut ca fenomene miraculoase, incredulii le-au văzut ca simple jonglerii. Astăzi, datorită studiilor mai serioase, spiritismul, degajat de ideile superstițioase ce l-au întunecat timp de secole, ne revelează unul din cele mai mari și mai sublime principii ale naturii. 6. Sacrificiile. 669. Utilizarea sacrificiilor umane s-a practicat din cele mai vechi timpuri. Cum a putut omul să creadă că astfel de practici puteau fi plăcute lui Dumnezeu? Mai întâi, deoarece nu-L înțelegea pe Dumnezeu ca izvor al bunătății. La popoarele primitive, materia domina spiritul. Oamenii nu abandonau instinctele brutale, erau în general cruzii, deoarece nu aveau încă dezvoltat simțul moral. Apoi, oamenii primitivi trebuie să fi crezut în mod natural că o creatură însăflețită avea mai mare preț în ochii lui Dumnezeu decât un corp material. Aceasta i-a făcut să sacrifice mai întâi animale și mai târziu oameni, deoarece conform falsei lor credințe gândeau că prețul sacrificiului era în raport cu importanța victimei. În viața materială, cea pe care o practicați în majoritate, dacă vreți să oferiți un dar cuiva, îl alegeți de o asemenea valoare după cum vreți să-i arătați persoanei mai multă considerație și mai mult atașament. La fel trebuie să fie cu oamenii ignoranți în privința lui Dumnezeu. Astfel, sacrificiile animalelor le-au precedat pe cele umane. Este neîndoielnic. După această explicație, sacrificiile umane nu-și aveau originea într-un sentiment de cruzime? Nu, ci în ideea falsă de a fi pe placul lui Dumnezeu. Vedeți-le pe Abraham. Prin urmare, oamenii au abuzat de ea sacrificând pe dușmanii lor, chiar și pe dușmanii lor personali. De altminteri, Dumnezeu nu a cerut niciodată sacrificii, nici cele animale și nici cele omenești. El nu poate fi adorat prin distrugerea inutilă a propriei sale creații. 670. Sacrificiile umane, îndeplinite cu o intenție pioasă, au putut fi câteodată plăcute lui Dumnezeu? Nu, niciodată, căci Dumnezeu judecă intenția. Oamenii, fiind ignoranți, puteau crede că realizau un act lăudabil sacrificând pe unul din semenii lor. În acest caz, Dumnezeu nu o atribuia decât gândului și nu faptei. Oamenii,
Îmbunătățindu-se, trebuiau să-și recunoască greșelile și să dezaprobe aceste sacrificii ce contraveneau ideii de spirite luminate. Spun luminate, deoarece spiritele erau atunci acoperite cu un văl material. Dar prin liberul arbitru, ele puteau să aibă o înțelegere a originii și finalității lor, și multe înțelegeau deja, prin intuiție, răul ce-l făceau, dar asta nu înseamnă că săvârșeau mai puțin rău pentru a-și satisface propriile porniri. 671. Ce trebuie să gândim despre războaiele numite sacre? Sentimentul ce împinge popoarele fanatice la exterminarea totală a celor ce nu împărtășesc aceeași credință, pentru a se face plăcute lui Dumnezeu, ar părea să aibă aceeași origine ca și cel ce le incita odinioară la sacrificarea semenilor lor. Popoarele și indivizii sunt îndemnați de spiritele rele și, ajungând la război cu semenii lor, acționează împotriva voinței lui Dumnezeu, care spune că trebuie să-ți iubești aproapele ca pe tine însuți. Toate religiile, sau mai degrabă toate popoarele, adorând un același Dumnezeu, indiferent de numele ce-l poartă, duc războaie de exterminare deoarece religia lor este diferită sau n-a atins nivelul credinței popoarelor luminate. Popoarele sunt scuzabile că nu cred cuvântul celui ce a fost animat de Spiritul Domnului și trimis de el însuși, mai ales dacă nu l-au văzut și nu au fost martorii faptelor sale. Și cum vreți să creadă în acest cuvânt de pace, când voi mergeți și le puneți armele în mâini? Ele trebuie mai întâi să se lumineze și de aceea este bine să le facem cunoscută învățătura lui Dumnezeu prin convingere și bâlâândețe, nici de cum prin forță și sânge. De ce ați vrea ca străinii să vă creadă pe cuvânt, când actele voastre dezmint doctrina pe care o predicați? 672. Ofranda de fructe, făcută lui Dumnezeu, are merit mai mare în ochii lui Dumnezeu decât sacrificiile umane? V-am răspuns deja, spunându-vă că Dumnezeu judecă intenția omului, iar fapta are mică importanță pentru el în mod evident. Este mai plăcut lui Dumnezeu de a vedea oferindu-i-se fructe decât sângele victimei. Așa după cum v-am spus și vă repetăm neîncetat, rugăciunea spusă din adâncul inimii este de 1000 de ori mai plăcută lui Dumnezeu decât toate ofrandele pe care îi le puteți aduce. Repet că intenția este totul, iar fapta nu este nimic. 673. Nu ar fi mai plăcute lui Dumnezeu aceste ofrande dacă le-am oferi celor săraci, care nu au strictul necesar? În acest caz, sacrificiul animalelor, însoțit de un scop util, nu ar fi mai meritoriu, decât dacă ar fi abuziv, atunci când nu servește la nimic, sau nu ar profita de el decât oamenii cărora nu le lipsește nimic? Nu ar fi mult mai pios să oferim săracilor bunurile dăruite nouă de Dumnezeu pe pământ? Dumnezeu binecuvântează întotdeauna pe cei care fac binele, iar a ajuta pe cei săraci și pe cei îndurerați este cel mai bun mijloc de a-L cinsti. Nu spun prin aceasta că Dumnezeu dezaprobă ceremoniile pe care le faceți pentru rugăciune, dar sunt mulți bani ce ar putea fi folosiți mult mai util. Dumnezeu iubește simplitatea în toate. Omul care se atașează de suprafață și nu de inimă este un spirit cu vederi înguste. Judecați dacă Dumnezeu trebuie să se lege de formă sau mai mult de fond. Chapter 3. Legea muncii. 1. Necesitatea muncii. 2. Limita lucrului. Repausul. 1. Necesitatea muncii. 674. Este necesitatea muncii o lege a naturii? Munca este o lege a naturii, căci ea este o necesitate. Mai mult, civilizația obligă omul la muncă, deoarece prin ea sporește nevoile și plăcerile sale. 675. Prin muncă trebuie înțeles numai ocupațiile materiale? Nu. Spiritul muncește asemenea corpului. Orice ocupație utilă este o muncă. 676. De ce este impusă munca omului? Este o consecință a naturii sale corporale. Este o ispășire și în același timp un mijloc de a-și perfecționa inteligența. Fără muncă omul ar fi rămas într-o stare de inteligență infantilă, pentru că el își datorează hrana, securitatea și bunăstarea doar muncii și activității sale. Celui ce are corpul slab, Dumnezeu i-a dat inteligența pentru a suplini, dar întotdeauna există o muncă. 677. De ce natura prevede ea însă și necesitățile tuturor animalelor? Totul lucrează în natură. Animalele muncesc ca și oamenii, dar munca lor, ca și inteligența lor, este limitată la grija propriei conservări. Iată de ce, la ele, munca nu aduce progresul, în timp ce la om ea are un dublu scop, conservarea trupului și dezvoltarea gândirii, ce este tot o necesitate și care îl înalță pe om. Când spun că lucrul animalelor este limitat la grija conservării lor, înțeleg scopul pe care și-l propun lucrând. Dar îngrijindu-se fără știrea lor doar de asigurarea propriilor necesități materiale, nu înseamnă că ele concură mai puțin la scopul final al naturii, deși nu întotdeauna rezultatul este evident. 678.
În lumii mai perfecționate, omul este supus acelorași necesității de a munci? Natura muncii este relativă după natura necesităților. Mai puține necesități materiale, mai puțină muncă materială. Dar să nu crezi că astfel omul rămâne inactiv și inutil, căci lipsa de ocupație ar fi un supliciu în loc să fie o binefacere. 679. Omul care posedă suficiente bunuri pentru a-și asigura existența este absolvit de legea muncii. De lucrul material, poate, dar nu de obligația de a se face util după mijloacele sale, de a perfecționa inteligența sa sau pe cea a altora, ceea ce este tot o muncă. Dacă omul, căruia Dumnezeu i-a dat suficiente bunuri pentru a-și asigura existența, nu este constrâns să se hrănească cu sudoarea frunții, obligația de a fi util semenilor săi este cu atât de mare cu cât îndestularea materială îi dă mai mult timp liber pentru a face binele. 680. Nu există oameni aflați în imposibilitate de a lucra și a căror existență este inutilă? Dumnezeu este drept. El nu condamnă decât pe cel a cărui existență este în mod voit inutilă, căci aceștia depind de munca altora. El vrea ca fiecare să se facă util după posibilitățile sale. 681. Oare legea naturii impune copiilor obligația de a munci pentru părinții lor? În mod cert, așa cum părinții trebuie să muncească pentru copii. De aceea Dumnezeu a făcut din dragostea filială și din dragostea părintească un sentiment al naturii astfel că, prin această afecțiune reciprocă, membrii unei aceleiași familii simt că trebuie să se ajute reciproc, adică un lucru adesea necunoscut în societatea noastră actuală. 2. Limita lucrului. Repausul. 682. Repausul fiind necesar după muncă, nu, este și el tot o lege a naturii? Fără îndoială, repausul servește la refacerea puterilor corpului și este tot atât de necesar pentru a lăsa un plus de libertate inteligenței spre a se ridica deasupra materiei. 683. Care este limita lucrului? Limita lucrului depinde de limita puterilor. În rest, Dumnezeu lasă omul liber. 684. Ce gândiți despre cei care abuzează de autoritatea lor pentru a impune inferiorilor o muncă în exces? Este una din faptele cele mai rele. Orice om având puterea de a comanda e răspunzător de munca în exces impusă inferiorilor săi, căci el încalcă legea lui Dumnezeu. 685. Are omul odată ajuns la bătrânețe dreptul la repaus? Da, obligația este conformă puterilor sale. Dar ce resurse are bătrânul care, deși neputincios, este totuși nevoit să muncească pentru a trăi? Sprijinul acordat celui slab. În lipsa familiei, societatea trebuie să-i țină locul. Este legea carității. Nu este suficient să spui omului că trebuie să muncească. Mai trebuie ca cel ce își leagă existența de muncă să găsească loc de muncă, ceea ce nu se petrece întotdeauna. Când se generalizează șomajul, aceasta ia proporțiile unui flagel precum foametea. Știința economică îi caută remediul în echilibrul dintre producție și consum, dar acest echilibru, presupunând că este posibil, va avea întotdeauna intermitente, și în aceste intervale muncitorul trebuie totuși să trăiască. Există un element care nu a fost suficient pus în balanță, și fără de care știința economică nu este decât o teorie: educația. Nu educația intelectuală, ci educația morală, și nu educația morală prin cărți, ci aceea care constă în arta de a forma caractere, cea care dă obișnuințe, căci educația este ansamblul obișnuințelor acumulate. Dacă ne gândim la masa individilor absorbiți în fiecare zi în torentul populației, fără principii, fără opreliști, abandonându-se propriilor instincte, ar trebui să ne mai mirăm de consecințele dezastruoase ce ar rezulta de aici? Când această artă va fi cunoscută, înțeleasă și aplicată, omul va aduce pe lume obișnuința ordinii și a prevederii pentru el însuși și ai săi, obișnuința respectului pentru ceea ce este de cinstit, obișnuințe care îi vor permite să treacă mai ușor peste inevitabilele zile grele. Dezordinea și lipsa de prevedere sunt două plăgii pe care numai o educație bine stabilită le poate vindeca. Aici e punctul de plecare, adevărul element al bunăstării, garanția siguranței tuturor. Chapter 4. Legea perpetuării. 1. Populația globului. 2. Succesiunea și perfecționarea neamurilor. 3. Obstacole în calea perfecționării. 4. Căsătoria și celibatul. 5. Poligamia. 1. Populația globului. 686. Este perpetuarea entităților legea naturii? Evident, fără perpetuare, lumea corporală ar pieri. 687. Dacă popularea globului urmează o progresie neîncetată, așa cum vedem, oare va veni o vreme când pământul va fi suprapopulat? Nu, Dumnezeu a prevăzut aceasta și menține întotdeauna echilibrul.
El nu face nimic fără rost. Omul care nu vede decât un colț din tabloul naturii nu poate judeca armonia ansamblului. 2. Succesiunea și perfecționarea neamurilor. 688. Există în acest moment neamuri omenești în evidentă scădere. Oare va veni un moment când vor dispărea de pe suprafața pământului? Este adevărat, dar altele le-au luat locul, așa cum altele vă vor lua locul într-o zi. 689. Oamenii actuali sunt o nouă creație, sau descendenții perfecționați ai ființelor primitive? Sunt aceleași spirite care au revenit să se perfecționeze în noile corpuri, dar care sunt încă departe de perfecțiune. Astfel, neamul omenesc actual care, prin dezvoltarea sa, tinde să se răspândească peste întreg pământul și să înlocuiască neamurile care se sting, va avea perioadele sale de descreștere și de dispariție. Alte neamuri mai perfecționate descinzând din neamul actual îl va înlocui, așa cum oamenii civilizați de astăzi descind din ființele brute și sălbatice, ale timpurilor primitive. 690. Din punct de vedere strict fizic, trupurile neamului omenesc actual sunt o creație specială, sau și-au obârșia în corpurile primitive pe calea reproducerii? Originea neamului se pierde în noaptea timpurilor, dar cum toate aparțin marii familii omenești, oricare ar fi tulpina primitivă a fiecăruia, ele au putut să se amestece și să producă tipuri noi. 691. Care este din punct de vedere fizic caracterul distinctiv și dominant al neamurilor primitive? Dezvoltarea forței brutale în detrimentul forței intelectuale. Acum, din contră, omul face mai mult prin inteligență decât prin forța corpului, și totuși face de 100 de ori mai mult, deoarece știe să profite de forțele naturii, lucru pe care animalele nu-l fac. 692. Perfecționarea raselor animale și a soiurilor vegetale prin știință este contra legii naturii? Ar fi mai conform cu această lege să lași lucrurile să-și urmeze cursul normal? Trebuie făcut totul pentru a atinge perfecțiunea, și omul este un instrument de care Dumnezeu se servește pentru a-și atinge scopurile. Perfecțiunea fiind țelul către care tinde natura, acest lucru răspunde vederilor sale de a favoriza perfecțiunea. Dar omul nu este în general mobilizat în eforturile sale pentru îmbunătățirea neamurilor decât printr-un sentiment personal și nu are alt scop decât sporirea plăcerilor sale. Aceasta nu-i diminuează meritul? Ce importanță are faptul că meritul său este nul, de vreme ce se realizează progresul? Omul trebuie să-și facă munca meritorie prin intenție. Pe de altă parte, prin muncă omul își exersează și dezvoltă inteligența, și sub acest raport el profită cel mai mult. 3. Obstacole în calea perfecționării. 693. Legile și obiceiurile omenești care au ca scop sau efect punerea de obstacole în calea perpetuării sunt contrare legii naturii? Tot ceea ce împiedică natura în mersul său este împotriva legii generale. Totuși, există specii de ființe, animale și plante, a căror reproducere la nesfârșit ar fi dăunătoare altor specii și cărora omul însuși le-ar fi curând victimă. Comite el un act reprobabil oprind această reproducere? Dumnezeu a dat omului putere asupra tuturor viețuitoarelor pe care el trebuie să o folosească în bine, dar să nu abuzeze de ea. El poate regla reproducerea după nevoie, nu trebuie să o împiedice fără necesitate. Acțiunea inteligentă a omului este o contrapondere stabilită de Dumnezeu pentru a readuce echilibrul în forțele naturii, și acest lucru îl distinge de animale, deoarece o face în cunoștință de cauză. Dar și animalele concură la acest echilibru, deoarece prin instinctul de distrugere cu care au fost înzestrate fac astfel încât, pentru conservarea propriei specii, să oprească dezvoltarea excesivă și foarte periculoasă a speciilor animale și vegetale cu care se hrănesc. 694. Ce gândiți despre deprinderile care au drept efect stoparea reproducerii firești, urmărind doar satisfacerea senzualității? Acest lucru probează preponderența corpului asupra sufletului și cât de mult omul este legat de materie. 4. Căsătoria și celibatul. 695. Căsătoria, adică unirea permanentă a două ființe, este contrară legii naturii? Este un progres în mersul umanității. 696. Care ar fi efectul abolirii căsătoriei în societatea omenească? Reîntoarcerea la viața animalelor. Unirea liberă și fortuită a sexelor este o stare a naturii. Căsătoria este unul dintre primele acte de progres în societățile omenești, deoarece ea stabilește solidaritatea fraternă și se regăsește la toate popoarele, deși în condiții diferite. Abolirea căsătoriei ar fi deci o reîntoarcere la perioada copilăriei umanității și ar plasa omul mai jos decât anumite animale ce dau exemplul unor uniri constante. 697. Indisolubilitatea absolută a căsătoriei există în legea naturii sau numai în legea omenească?
Este o lege omenească foarte contrară legii naturii. Dar oamenii își pot schimba legile. Cele ale naturii sunt imoabile. 698. Este celibatul voluntar o stare de perfecțiune meritorie în ochii lui Dumnezeu? Nu, iar cei care trăiesc astfel din egoism nu îi sunt pe plac lui Dumnezeu și înșală toată lumea. 699. Celibatul nu reprezintă din partea unor oameni un sacrificiu în scopul dedicării în întregime în serviciul umanității? Este total diferit. Am spus, din egoism. Orice sacrificiu personal este meritoriu numai atunci când se face pentru bine. Cu cât sacrificiul este mai mare, cu atât meritul este mai mare. Dumnezeu nu se poate contrazice și nici găsi rău ceea ce a făcut. Prin urmare, El nu poate vedea un merit în încălcarea legii sale. Dar dacă celibatul nu este o stare meritorie, nu același lucru se poate spune atunci când constituie, prin renunțarea la bucuriile de familie, un sacrificiu îndeplinit în profitul umanității. Orice sacrificiu personal făcut în vederea binelui și fără urme de egoism, ridică omul deasupra condiției sale materiale. 5. Poligamia. 700. Este egalitatea numerică existentă cu aproximație între sexe un indiciu al proporției conform căreia acestea trebuie să se unească? Da, căci totul are un scop în natură. 701. Care dintre cele două, poligamia sau monogamia, este mai conformă legii naturii? Poligamia este o lege omenească a cărei abolire marchează un progres social. Căsătoria, conform vederilor lui Dumnezeu, trebuie să fie bazată pe dragostea ființelor care se unesc. În poligamie nu există dragoste reală, nu există decât senzualitate. Dacă poligamia era conformă legii naturii, ea ar fi trebuit să fie universală, ceea ce ar fi practic imposibil, văzând egalitatea numerică a sexelor. Poligamia trebuie să fie considerată un obicei, sau o legiuire specifică apropiată de anumite moravuri, și pe care perfecționarea socială o face încetul cu încetul să dispară. Chapter 5. Legea conservării. 1. Instinctul de conservare. 2. Mijloacele de conservare. 3. Bucuria bucuriilor pământești. 4. Necesarul și surplusul. 5. Privațiunile voluntare. Mortificările. 1. Instinctul de conservare. 702. Este instinctul de conservare o lege a naturii? Fără îndoială, el este dat tuturor entităților vii oricare ar fi nivelul lor de inteligență. La unele, el este pur mecanic, la altele este rațional. 703. În ce scop a dat Dumnezeu tuturor făpturilor instinctul de conservare? Deoarece toate trebuie să concure la vrerea providenței. De aceea Dumnezeu le-a dat nevoia de a trăi. Și apoi, viața este necesară perfecționării ființelor. Ele o simt instinctiv, fără să-și dea seama de acest lucru. 2. Mijloace de conservare. 704. Dând nevoia omului de a trăi, Dumnezeu i-a dat întotdeauna mijloacele necesare? Da, și dacă omul nu le găsește, este pentru că nu le înțelege. Dumnezeu nu a putut da omului nevoia de a trăi fără a-i da și mijloacele, și de aceea a făcut ca pământul să producă și să furnizeze necesarul pentru toți locuitorii săi, căci doar necesarul este folositor, prisosul niciodată. 705. De ce pământul nu produce întotdeauna suficient pentru a asigura necesarul omului? Deoarece omul, ingratul, îl neglijează. Pământul este totuși o mamă desăvârșită. Adesea omul acuză natura pentru ceea ce este de fapt rezultatul nepriceperii sau neprevederii sale. Pământul produce întotdeauna necesarul dacă omul ar ști să se mulțumească cu acesta. Dar dacă nu-i suficient pentru nevoile sale, aceasta este pentru că omul folosește ca prisos ce ar putea fi dat ca necesar. Vezi arabul în deșert. Acesta știe întotdeauna cum să trăiască, deoarece nu-și creează nevoi artificiale. Dar când jumătate din producție este risipită pentru satisfacerea fanteziilor, omul ar trebui să se mire că a doua zi nu mai găsește nimic și are dreptate să se plângă că este lipsit de cele necesare când vin timpuri grele. Într-adevăr, nu natura este neprevăzătoare, omul este cel ce nu știe să se gospodărească. 706. Prin bucuriile pământului trebuie să se înțeleagă numai produsele solului? Solul este sursa primară de unde ne curg toate celelalte resurse, căci, în definitiv, aceste resurse nu sunt decât o transformare a produselor solului. De aceea trebuie înțeles prin bunuri ale pământului tot ceea ce poate fi de folos omului aici jos. 707. Mijloacele de existență lipsesc anumitor persoane, chiar în mijlocul abundenței care îi înconjoară. Cui se datorează aceasta? Egoismului oamenilor, care nu fac în șase deauna ceea ce trebuie. Apoi, și cel mai adesea, lor înșile.
Căutați și veți găsi. Aceste cuvinte nu vor deloc să spună că este suficient să privești pământul pentru a găsi ceea ce dorești, ci trebuie să cauți cu ardoare și perseverență și nu cu moliciune, fără a te lăsa descurajat de obstacolele care, poate adesea, nu sunt decât mijloacele de a vă pune la încercare statornicea, răbdarea și fermitatea. Dacă civilizația multiplică necesitățile, ea multiplică de asemenea și sursele de muncă și mijloacele de trai. Dar trebuie să spunem că sub acest raport omului îi mai rămân multe de făcut. Când civilizația își va realiza opera, nimeni nu ar mai trebui să spună că îi lipsește necesarul, decât dacă nu este din vina sa. Nefericirea pentru mulți decurge din aceea că ei se angajează pe un drum ce nu este trasat de natură. Atunci capacitatea de a reuși îi duce la insucces. Este loc sub soare pentru toți, cu condiția ca fiecare să ia doar ce e al său, și nu al altora. Natura nu va fi responsabilă de viciile de organizare socială, ci de urmările ambiției și ale amorului propriu. Ar trebui să fii orb să nu recunoști progresul realizat sub acest raport de popoarele mai avansate. Grație eforturilor lăudabile făcute de o potrivă de filantropi și de știința pentru îmbunătățirea stării materiale ale oamenilor în ciuda creșterii necontenite a populației, insuficiența producției este atenuată în mare parte, iar anii cu calamitățile cele mai mari nu sunt nimic în comparație cu cei de odinioară. Igiena publică, această latură esențială a puterii și sănătății necunoscută de înaintași, constituie obiectul unei preocupări înaintate. Nenorocirea și suferința nu își mai găsesc loc de refugiu acolo unde știința contribuie la sporirea binefacerilor. Înseamnă oare că s-a atins perfecțiunea? Cu siguranță, nu, dar ceea ce s-a făcut dă măsura a ceea ce se poate realiza cu perseverentă. Dacă omul este suficient de înțelept pentru a-și căuta fericirea în lucruri pozitive și serioase, și nu în utopii care îl trag înapoi în loc să-l facă să avanseze. 708. Există situații sau mijloace de existență care nu depind deloc de voința omului, și ce de ne dă lipsa strictului necesar este o consecință a forței lucrurilor? Atunci este o încercare adesea crudă pe care omul trebuie să o suporte, și la care știa că va fi supus. Meritul său constă în supunerea fată de voința lui Dumnezeu, dacă inteligența nu-i furnizează niciun mijloc de a ieși din necazuri. Dacă moartea trebuie să-l ajungă, el trebuie să o primească fără murmur, socotind că a sosit ceasul adevăratei eliberării și că disperarea ultimului moment îl poate face să piardă fructul resemnării sale. 709. Cei care, în anumite situații critice, au fost nevoiți să-și sacrifice semenii pentru a supraviețui, au comis o crimă. Fiind o crimă, este ea atenuată de necesitatea de a trăi dată lor de instinctul de conservare? Tocmai am spus că este mai meritoriu să suporți toate încercările vieții cu abnegație și curaj. A-ți sacrifica semenii este omucidere și crimă de lezare a nașterii, vină ce trebuie pedepsită îndoit. 710. În lumile superioare, unde organizarea este mai avansată, au ființele nevoie de hrană? Da, însă hrana este în raport cu natura lor. Această hrană nu ar fi tot atât de substanțială pentru voi, după cum acele ființe nu s-ar putea hrăni cu ce consumați voi. 3. Bucuria bunurilor pământești. 711. Este folosirea bunurilor pământului un drept al tuturor oamenilor? Acest drept este consecința necesității de a trăi. Dumnezeu nu putea impune o datorie fără a da mijloacele de îndeplinire. 712. În ce scop a dat Dumnezeu atracție pentru bucuriile legate de bunurile pământești? Pentru a suscita omul în îndeplinirea misiunii sale și totodată pentru a-l încerca prin tentații. În ce scop această tentație? Dezvoltarea rațiunii ce trebuie să prevină excesul. Dacă omul nu ar fi fost stârnit la uzul bucuriilor pământești decât în vederea utilului, indiferența s-ar fi putut compromite armonia universului. De aceea Dumnezeu i-a dat atracția plăcerii ce îl solicită la împlinirea vederilor providenței. În plus, prin această atracție Dumnezeu a dorit să-l încerce prin tentația ce îl împinge spre abuzul de care rațiunea trebuie să păzească. 713. Au bucuriile limite date de natură? Da, pentru a vă indica limita necesarului, dar prin excesele voastre ajungeți la sațietate și vă pedepsiți singuri. 714. Ce gândiți despre omul care caută în excesele de tot felul un rafinament al bucuriilor? Biată creatură vrednică de plâns și nici de cum de invidiat, căci este foarte aproape de moarte. De moartea fizică, sau de cea morală. Și de una și de cealaltă. Omul care caută în excese de tot felul un rafinament pentru bucuriile sale este sub nivelul animalului, căci animalul știe să se oprească după satisfacerea necesității. El abdică de la rațiunea pe care Dumnezeu i-a dat-o drept ghid, și cu cât excesele sale sunt mai mari, cu atât natura animalică domină natura sa spirituală. Bolile, chiar moartea, care sunt consecințe ale abuzului,
Sunt deopotrivă pedepse pentru încălcarea legii lui Dumnezeu. 4. Necesarul și surplusul. 715. Cum poate cunoaște omul limita necesarului? Înțeleptul o știe prin intuiție. Alții, datorită experienței dobândite pe propria piele. 716. Oare natura nu a trasat limita necesităților noastre prin însăși structura noastră? Da, dar omul este insațiabil. Natura a trasat limita necesităților omului prin structura lui, dar viciile au alterat constituția sa și au creat necesități noi ce nu sunt necesități adevărate. 717. Ce gândiți despre cei ce acaparează bunuri pentru a avea surplus în defavoarea celor lipsiți de strictul necesar? Ei au uitat legea lui Dumnezeu și vor trebui să dea seama pentru privațiunile pe care le-au provocat. Limita necesarului și prisosului nu are nimic, absolut. Civilizația a creat necesității ce nu existau în starea primitivă, iar spiritele care au dictat aceste precepte nu pretind că omul civilizat trebuie să trăiască precum sălbaticul. Totul este relativ, este rațiunea ce face parte din fiecare lucru. Civilizația dezvoltă simțul moral și în același timp sentimentul carității care îndeamnă oamenii la un sprijin mutual. Cei care trăiesc pe seama privațiunilor altora exploatează binefacerile civilizației în profitul propriu. Ei nu au de la civilizație decât spoiala, așa cum există oameni ce nu au de la religie decât masca. 5. Privațiunile voluntare. Mortificările. 718. Legea conservării obligă oare la satisfacerea necesităților corpului? Da, fără putere și sănătate munca este imposibilă. 719. Este omul de condamnat pentru că urmărește bunăstarea? Bunăstarea este o dorință naturală. Dumnezeu nu interzice decât abuzul, acesta fiind contrar conservării. Căutarea bunăstării nu este așadar o crimă dacă bunăstarea nu este obținută pe spinarea altora și nu vă împuținează forțele morale și fizice. 720. Privațiunile voluntare, în vederea unei ispășiri de asemenea voluntare, au vreun merit în ochii lui Dumnezeu? Faceți bine altora și veți fi mai merituoși. Există privațiuni voluntare meritorii? Da, privarea de lucrurile inutile, deoarece detașează omul de materie și sporește sufletul. Meritoriu este de a rezista tentației ce împinge spre excese sau plăcerea lucrurilor inutile, de a vă limita strict la cele necesare pentru a da și celor ce nu au. Dacă privațiunea nu este decât un simulacru, atunci e o bagiocură. 721. Viața de mortificare ascetică a fost practicată încă din antichitate și la diferite popoare. Este meritorie dintr-un oarecare punct de vedere? Întrebați-vă cui servește și veți avea răspunsul. Dacă ea nu servește decât celui care o practică și îl împiedică să facă bine, atunci este egoism, oricare ar fi pretextul care înfrumusețează. A te priva și a munci pentru alții. Aceasta este adevărata mortificare potrivit milei creștine. 722. Abținerea de la anumite alimente prescrise la diferite popoare este întemeiată? Tot ceea ce servește omului pentru a se hrăni fără a-i prejudicia sănătatea este permis, dar legislatorii au putut interzice anumite alimente într-un scop util și, pentru a da mai mult credit legilor lor, le-au prezentat ca venind de la Dumnezeu. 723. Hrana de natură animală este, pentru om, contrară legilor naturii? Conform constituției voastre fizice, carnea hrănește carnea, altfel omul se prăpădește. Legea conservării îl obligă pe om să-și întrețină forțele și sănătatea pentru legea muncii. Prin urmare, el trebuie să se hrănească potrivit structurii sale. 724. Abstinența de la hrana animală sau de altfel ca ispășire este meritorie? Da, dacă privațiunea este în folosul altora, dar Dumnezeu nu poate vedea o mortificare dacă nu există privațiune serioasă și utilă. De aceea spunem că cei care se privează doar în aparentă sunt ipocriți. 725. Ce gândiți despre mutilările operate pe corpurile oamenilor sau ale animalelor? La ce bună o astfel de problemă? Întrebați-vă încă o dată dacă un lucru este util. Ceea ce este inutil nu poate fi plăcut lui Dumnezeu, și ceea ce este vătămător este întotdeauna neplăcut. Căci știți bine, Dumnezeu nu este sensibil decât la sentimentele ce înaltă sufletul spre El. Numai aplicând legea sa și nu încălcând-o vă veți putea elibera de coaja pământeană. 726. Dacă suferințele din această lume ne înalță prin felul în care sunt suportate, același lucru se întâmplă cu cele impuse în mod voluntar? Singurele suferințe care înaltă sunt cele naturale, căci ele vin de la Dumnezeu. Suferințele voluntare nu servesc la nimic dacă nu fac ceva pentru binele celorlalți. Crezi oare că cei ce își curtează viața prin asprime supraomenească, așa cum fac bonzii, fachirii și unii fanatici din multe secte,
avansează pe drumul lor? Mai degrabă ar trebui să lucreze pentru binele semenilor lor. Dacă l-ar întreba pe nevoiaș, dacă l-ar consola pe cel ce plânge, dacă ar munci pentru cel infirm, dacă ar îndura privațiuni pentru ușurarea celor nefericiți, atunci viața lor ar fi utilă și plăcută lui Dumnezeu. Dacă, în suferințele voluntare pe care le îndură, nu se are în vedere doar binele, atunci este egoism. Dacă se suferă pentru ceilalți, este caritate. Acestea sunt învățăturile lui Hristos. 727. Dacă nu trebuie create suferințe voluntare care n-au nicio utilitate pentru aproapele nostru, trebuie oare să căutăm a ne apăra de cele previzibile sau care ne amenință? Instinctul de conservare a fost dat tuturor făpturilor tocmai pentru a preveni pericolele și suferințele. Biciuiți-vă spiritul și nici de cum trupul, umiliți-vă trufia, înăbușiți-vă orgoliul asemănător unui șarpe ce vă mușcă mâna, și veți face mai mult pentru îmbunătățirea voastră decât prin asprin ce nu țin de acest secol. Chapter 6. Legea distrugerii. 1. Distrugerea necesară și distrugerea abuzivă. 2. Calamități distrugătoare. 3. Războaiele. 4. Crima. 5. Cruzimea. 6. Duelul. 7. Pedeapsa cu moartea. 1. Distrugerea necesară și distrugerea abuzivă. 728. Este distrugerea o lege a naturii? Trebuie ca totul să se distrugă pentru a se naște din nou și a regenera, căci ceea ce voi numiți distrugere nu este decât o transformare ce are drept scop reînnoirea și îmbunătățirea entităților vii. Instinctul de distrugere a fost astfel dat entităților vii din considerente providențiale. Creațiile lui Dumnezeu sunt instrumente de care acesta se servește pentru a-și atinge scopurile. Pentru a se hrăni, făpturile vii se nimicesc între ele, și aceasta în dublu scop, de a menține echilibrul în reproducere, ce ar putea deveni excesivă, și de a utiliza rămășițele învelișului exterior drept hrană. Dar întotdeauna ceea ce se distruge este acest înveliș exterior, și el nu este decât un accesoriu și nici de cum partea esențială. Cel indestructibil este principiul inteligent care suferă diferite metamorfoze în evoluția sa. 729. Dacă distrugerea este necesară pentru regenerarea ființelor, de ce natura le oferă mijloace de apărare și conservare? Deoarece distrugerea nu vine decât la timpul necesar. Orice distrugere anticipată împiedică dezvoltarea principiului inteligent. De aceea Dumnezeu a dat fiecărei ființe nevoia de a trăi și a se reproduce. 730. Deoarece moartea trebuie să ne conducă la o viață mai bună, să ne elibereze de relele de aici, ar trebui mai mult să o dorim decât să ne temem de ea. De ce atunci omul are față de ea o oroare instinctivă, care îl face să se înfricoșeze? Am mai spus, omul trebuie să caute să-și prelungească viața pentru a-și îndeplini sarcina. De aceea Dumnezeu i-a dat instinctul de conservare, și acest instinct îl susține în încercările sale. Fără el omul s-ar lăsa foarte adesea descurajat. Vocea tainică care îl face să respingă moartea îi spune că mai poate face ceva pentru progresul său. Când îl amenință un pericol, acesta reprezintă un avertisment de a folosi răgazul acordat de Dumnezeu, dar ingratul o pune pe seama stelei sale norocoase decât pe seama Creatorului său. 731. Pentru ce, alături de mijloacele de conservare, natura a așezat deopotrivă agenții distrugerii? Remediul alături de rău. Am mai spus-o, pentru a menține echilibrul și a servi drept contrapondere. 732. Nevoia de distrugere este aceeași în toate lumile? Este proporțională cu starea mai mult sau mai puțin materială, dar încetează la o stare fizică și morală mai epurată. În lumile ceva mai avansate decât a voastră, condițiile de existență sunt complet diferite. 733. Necesitatea distrugerii va exista întotdeauna la ființele pământene? Nevoia de distrugere se diminuează la om pe măsură ce spiritul predomină asupra materiei. De aceea vedeți oroarea distrugerii urmată de dezvoltarea intelectuală și morală. 734. În starea sa actuală, are omul dreptul nelimitat de a distruge animalele? Acest drept este limitat de necesitatea asigurării hranei și securității sale. Abuzul nu a fost niciodată un drept. 735. Ce gândiți despre distrugerea ce depășește limitele nevoilor și ale securității? Vânătoarea, de exemplu, când nu are ca scop decât plăcerea de a distruge fără folos, predominanță a bestialității asupra naturii spirituale. Orice distrugere ce depășește limitele nevoii este o violare a legii lui Dumnezeu. Animalele nu distrug decât pentru nevoile lor, dar omul, care are liberul arbitru, distruge fără necesitate. El va da socoteală de abuzul libertății ce a fost acordată, căci el cedează în fața celor mai rele instincte. 736. Popoarele care împing la exces scrupulul relativ la distrugerea animalelor au un merit deosebit?
Este un exces al unui sentiment lăudabil prin el însuși, dar care devine abuziv, și al cărui merit este neutralizat prin exagerări ale binelui de alte feluri. Există la ele mai multă teamă superstițioasă decât o adevărată bunătate. 2. Calamități distrugătoare. 737. În ce scop lovește Dumnezeu omenirea prin tot felul de calamități distrugătoare? Pentru a o face să avanseze mai repede. Nu am spus că distrugerea este necesară regenerării morale a spiritelor care obțin în fiecare nouă existență un nou grad de perfecțiune? Trebuie văzut sfârșitul pentru a-i aprecia rezultatele. Voi nu le judecați decât din punctul vostru de vedere personal și le numiți calamități datorită prejudiciului ce vi-l produc, dar aceste tulburări sunt adesea necesare pentru a urgenta o stare de lucruri mai bună și a realiza în câțiva ani ceea ce ar fi necesitat secole. 738. Nu putea Dumnezeu să întrebuințeze pentru îmbunătățirea umanității alte mijloace decât calamitățile distrugătoare? Da, și El le întrebuințează zilnic, de vreme ce dă fiecăruia mijloacele de a progresa prin cunoașterea binelui și a răului. Omul este cel care nu profită, și atunci trebuie pedepsit în orgoliul său și făcut să-și simtă slăbiciunea. Dar în aceste calamități pierde atât omul de bine cât și cel pervers. Oare este drept? În timpul vieții, omul raportează totul la corpul său, dar după moarte, el gândește altfel. Așa cum am mai spus, viața corpurilor este nesemnificativă. Un secol din lumea voastră este ca un fulger în eternitate. Deci suferințele pe care le îndurați câteva luni sau câteva zile nu înseamnă nimic. Este doar o învățătură pentru voi și care vă servește în viitor. Spiritele, iată lumea reală, preexistând și supraviețuind tuturor. Ele sunt copiii lui Dumnezeu și obiectul întregii sale preocupări. Corpurile nu sunt decât deghizări sub care ele apar în lume. În marile calamități care decimează omenirea, este ca și cum o armată aflată în război își vede veșmintele uzate, zdrențuite sau pierdute. Generalul are mai multă grijă de soldații săi decât de hainele lor. Dar victimele acestor calamități nu rămân tot victime. Dacă se consideră viața prin ceea ce este și cât este ea de scurtă în raport cu infinitul, îi se va da mai puțină importanță. Aceste victime vor găsi într-o altă existență o largă compensație pentru suferințele lor dacă știu să le suporte fără murmur. Că moartea sosește printr-o calamitate sau printr-o cauză obișnuită, nu înseamnă o deosebire atunci când i-a bătut ceasul. Singura diferență este că într-o calamitate numărul morților e mai mare. Dacă am putea să ne ridicăm gândirea astfel încât să dominăm umanitatea și să îmbrățișăm totul, aceste calamități atât de teribile nu ne vor mai apărea decât niște furtuni trecătoare în destinul lumii. 739. Calamitățile distrugătoare au o utilitate din punct de vedere fizic, în ciuda tuturor relelor provocate? Da, ele schimbă câteodată starea unei regiuni, dar binele rezultat de aici nu este resimțit decât de generațiile viitoare. 740. Calamitățile nu sunt de asemenea încercării morale pentru om, încercării ce îl pun în contact cu cele mai dure nevoi? Calamitățile sunt încercării ce dau omului ocazia de a-și exersa inteligența, de a-și arăta perseverența și supunerea față de voința lui Dumnezeu, și îl pun să-și dovedească sentimentele de abnegație, de interes de dragoste față de aproapele său, dacă nu este dominat de egoism. 741. Oare este hărăzit omului să se împotrivească acestor calamități care îl afectează? Da, parțial, dar nu așa cum se înțelege îndeopște. Multe calamități sunt urmarea neprevederii sale. Pe măsură ce omul acumulează cunoștințe și experiență, el îi se poate împotrivi, adică le poate preveni dacă știe să le cerceteze cauzele. Dar printre relele care fac umanitatea să sufere există și unele generale aflate în hotărârile providenței, și ale căror repercursiuni le simte fiecare individ, mai mult sau mai puțin. Acestor calamități omul nu le poate opune decât resemnarea în fața voinței lui Dumnezeu. Subliniem însă că relele acestea sunt adeseori agravate de nepăsarea omului. Printre calamitățile distructive, naturale și independente de om, trebuie puse în primul rând ciuma, foamea, inundațiile, intemperiile fatale recoltelor pământului. Dar oare omul nu a găsit în știință, în lucrările de construcții, în perfecționarea agriculturii, în asolamente și irigații, în studiul condițiilor igienice, mijloacele de a neutraliza sau de a atenua dezastrele? Anumite regiuni odinioară răvășite de calamități teribile nu sunt astăzi apărate? Ce nu ar face, așadar, omul pentru bunăstarea sa materială dacă va ști să profite de toate resursele inteligenței sale, și când la grija pentru conservarea personală va ști să adauge sentimentul unei adevărate compasiuni pentru semenii săi? 3. Războaiele. 742. Care este cauza care împinge pe om la război?
predominanța naturii animale asupra naturii spirituale și satisfacerea pasiunilor. În starea primitivă popoarele nu cunosc decât dreptul celui mai tare, de aceea pentru ele războiul este o stare normală. Pe măsura ce omul progresează, războiul devine mai puțin frecvent, deoarece îi se evită cauzele. 743. Va dispărea vreodată războiul de pe fața pământului? Da, când oamenii vor înțelege dreptatea și vor aplica legea lui Dumnezeu, atunci toate popoarele se vor înfrăți. 744. Care a fost scopul providenței când a făcut războiul necesar? Libertatea și progresul. Dacă războiul trebuie să aibă ca efect libertatea, cum se face că are adesea ca rezultat aservirea? Aservirea momentană pentru a grupa popoarele, spre a le face să progreseze mai repede. 745. Ce gândiți despre cel ce provoacă războiul în propriul profit? Acela este cu adevărat vinovat și vor trebui multe existențe pentru a ispăși toate omorurile pe care le-a provocat, căci va răspunde de fiecare om căruia i-a cauzat moartea pentru a-și satisface ambiția. 4. Crima. 746. Este suprimarea unei vieți o crimă în ochii lui Dumnezeu? Da, o mare crimă. Cel ce întrerupe viața semenului său curmă o viață de ispășire sau de misiune. În aceasta constă răul. 747. Are omul întotdeauna același grad de vină? Am spus-o deja, Dumnezeu este drept. El judecă intenția mai mult decât fapta. 748. Oare Dumnezeu îl iartă pe omul aflat în legitimă apărare? Singură necesitatea îl poate scuza, dar dacă îți poți apăra viața fără a o atinge pe cea a agresorului, atunci nu sta pe gânduri. 749. Este omul vinovat de omorurile săvârșite în timpul războiului? Nu, de vreme ce este constrâns de forță, dar e vinovat de cruzimile comise și se va ține cont de omenia sa. 750. Cine este mai vinovat în ochii lui Dumnezeu? Cel care își omoară părintele sau cel care își ucide copilul? Amândoi sunt la fel de vinovați, căci orice crimă este tot crimă. 751. De unde provine faptul că la anumite popoare deja avansate din punct de vedere intelectual, uciderea copiilor este în tradiție și chiar consacrată de legislație? Dezvoltarea intelectuală nu antrenează necesitatea binelui. Spiritul superior în inteligență poate fi rău, căci poate fi un spirit care a trăit vreme îndelungată fără a se îmbunătăți. 5. Cruzimea. 752. Sentimentul de cruzime poate fi legat de instinctul de distrugere? Este instinct de distrugere în ceea ce are el mai rău, căci dacă distrugerea este câteodată o necesitate, cruzimea nu este niciodată. Ea este întotdeauna rezultatul unei naturi rele. 753. De unde provine faptul că la popoarele primitive cruzimea este caracterul dominant? La popoarele primitive, așa cum le numești tu, materia predomină spiritul. Ele se abandonează instinctelor animalice și, cum nu au alte nevoi decât cele trupești, ele nu se gândesc decât la conservarea personală, lucru care le face să fie în general crude. Semințiile a căror dezvoltare este imperfectă se află sub dominația spiritelor imperfecte, până când popoare mai avansate reușesc să distrugă sau să slăbească această influență. 754. Cruzimea ține oare de absența simțului moral? Spun că simțul moral nu este dezvoltat, dar nu spun că este absent, căci acesta există în principiu la toți oamenii. Acest simț moral face mai târziu ca făpturile să devină bune și omenoase. El există deci la omul primitiv, dar întocmai cum sursa miresmei se află în germenele florii înainte ca ea să înflorească. Toate facultățile există în om în stare rudimentară sau latentă. Ele se dezvoltă după cum circumstanțele îi sunt sau nu favorabile. Dezvoltarea excesivă a unora neutralizează dezvoltarea altora. Sureșitarea instinctelor materiale sufocă simțul moral, tot așa cum dezvoltarea simțului moral diminuează puțin câte puțin facultățile pur animalice. 755. Cum se face că în sânul civilizației avansate se găsesc câteodată ființe la fel de crude ca fiarele? Tot așa cum pe un arbore încărcat cu fructe bune se găsesc și stricăciuni. Aceste ființe sălbatice au civilizația doar ca veșmânt, sunt lud rătăciți în mijlocul oilor. Spirite de un ordin interior și foarte înapoiate se pot încarna printre oamenii avansați în speranța de a progresa ele însele, dar dacă încercarea este prea grea, natura lor primitivă le doboară. 756. Societatea oamenilor de bine va fi într-o zi curățată de ființele răufăcătoare? Umanitatea progresează și de aceea oamenii dominați de instinctul răului vor dispărea puțin câte puțin dintre oamenii buni, tot așa cum Neghina se separă de semințele bune după vânturare, dar pentru a renaște sub un alt înveliș. Și cum vor avea mai multă experiență, vor înțelege mai bine ce e rău și ce e bine.
Un exemplu în acest sens îl reprezintă plantele și animalele pentru care omul a găsit știința perfecționară și la care el dezvoltă noi calități. Ei bine, doar după mai multe generații perfecționarea devine completă. Aceasta este imaginea diferitelor existențe ale omului. 6. Duelul. 757. Duelul poate fi considerat ca o situație de legitimă apărare? Nu, e o crimă și un obicei absurd. Într-o civilizație mai avansată și mai morală, omul va înțelege că duelul este tot atât de ridicol ca și luptele privite odinioară ca judecată a lui Dumnezeu. 758. Duelul poate fi considerat ca un omor din partea celui care, cunoscându-și slăbiciunea, este aproape sigur de moarte? Este o sinucidere. Când șansele sunt egale, este duelul un omor sau o sinucidere? Și una și alta. În toate cazurile, chiar atunci când șansele sunt egale, duelistul este vinovat, mai întâi pentru că atentează cu sânge rece și în mod deliberat ia viața semenului său, în al doilea rând deoarece își expune viața în mod inutil și fără folos pentru nimeni. 759. Care este valoarea noțiunii de onoare în materie de duel? Nimic altceva decât orgoliu și vanitate. Două plăgii ale omenirii. Dar nu există cazuri când onoarea este cu adevărat angajată și când refuzul ar fi o lașitate? Depinde de moravuri și de obiceiuri. Fiecare țară și fiecare secol au moduri diferite de a vedea lucrurile. Când oamenii vor fi mai buni și mai avansați în morală, vor înțelege că adevărata onoare este mai presus de pasiunile pământene și că nu prin ucidere sau încercarea de a ucide se repară o vină. E mai multă măreție și o adevărată onoare în a te recunoaște vinovat dacă ai greșit sau a cere scuze dacă există dreptate, și în toate cazurile trebuie să se disprețuiască insultele care nu ne pot atinge. 7. Pedeapsa cu moartea. 760. Pedeapsa cu moartea va dispărea într-o zi din legislația omenească? Va dispărea în mod incontestabil și suprimarea ei va marca un progres al umanității. Când oamenii vor fi mai luminați, pedeapsa cu moartea va fi abolită complet pe pământ și nu va mai fi necesar ca oamenii să fie judecați de către oameni. Vorbesc despre o vreme încă depărtată pentru voi. Progresul social lasă fără îndoială încă multe de dorit, dar am fi nedrepți cu societatea modernă dacă nu am vedea un progres în restricțiile aduse pedepsei cu moartea la popoarele cele mai avansate și în natura crimei lor pentru care se aplică această pedeapsă. Dacă se compară garanțiile cu care justiția, la popoarele amintite, se străduiește că protejeze acuzatul, omenia de care dă dovadă față de acesta, chiar atunci când este recunoscut vinovat, cu ceea ce se practica în timpurile nu prea îndepărtate, nu se poate să nu recunoaștem calea ascendentă pe care este angajată omenirea. 761. Legea conservării dă omului dreptul de a-și apăra propria viață. Oare nu se folosește el de acest drept atunci când suprimă din societate un membru periculos? Există și alte mijloace de a te apăra de pericol decât acela de a ucide. De altfel, ușa pocăinței trebuie deschisă și nici de cum închisă criminalului. 762. Dacă pedeapsa cu moartea poate fi prescrisă de societățile moderne, nu a fost ea o necesitate în timpurile mai puțin civilizate? Necesitate nu este cuvântul potrivit, căci omul crede întotdeauna că un lucru e necesar atunci când nu găsește nimic mai bun. Pe măsură ce se luminează, omul înțelege mai bine ce este drept sau nedrept și respinge excesele comise în numele justiției în vremurile de ignoranță. 763. Restricționarea cazurilor de aplicare a pedepsei cu moartea este un indice de progres pentru civilizație? Te poți îndoi? Spiritul tău nu se revoltă citind povestea masacrelor omenești făcute odinioară în numele justiției și adesea în cinstea divinității, a torturilor ce făceau să sufere condamnatul pentru a-i smulge, prin exces de suferințe, mărturisirea unei crime pe care adesea nu o comisese? Ei bine! Dacă tu ai fi trăit în acele vremuri, ai fi găsit totul cât se poate de faiersc și poate că tu însuți, judecător fiind, ai fi procedat întocmai. Astfel, ceea ce părea drept într-o epocă pare barbar în altă vreme. Numai legile divine sunt veșnice, legile omenești se schimbă odată cu progresul. Ele vor continua să se schimbe până când se vor pune în acord cu legile divine. 764. Iisus a spus: cine a ucis cu sabia va pieri prin sabie. Oare cuvintele acestea nu înseamnă o consacrare a legii talionului, iar moartea aplicată ucigașului nu este o consecință a unei fapte pe măsură? Fiți atenți! Vă înșelați asupra acestor cuvinte ca și asupra multor altora. Pedeapsa talionului este dreptatea lui Dumnezeu. El este cel ce o aplică. Voi toți suferiți această pedeapsă în fiecare moment, căci sunteți pedepsiți pentru ceea ce ați comis în această viață sau într-o alta. Cel ce și-a făcut semenii să sufere se va în situația de a îndura el însuși ceea ce a făcut altora.
Acesta este sensul cuvintelor lui Isus. Nu v-a spus el de asemenea: iertați pe dușmanii voștri, și nu v-a îndemnat el să-i cereți lui Dumnezeu să vă ierte greșelile ca și cum v-ați ierta voi înșivă, adică în aceeași măsură în care ați ierta voi? Acesta este înțelesul vorbelor lui Isus. 765. Ce gândiți despre pedeapsa cu moartea aplicată în numele lui Dumnezeu? Înseamnă a lua locul lui Dumnezeu în ceea ce privește dreptatea. Cei care acționează astfel arată cât sunt de departe de a-L înțelege pe Dumnezeu și că au încă multe de ispășit. Pedeapsa cu moartea este o crimă când este aplicată în numele lui Dumnezeu, iar cei ce o aplică sunt tot atât de vinovați ca și ucigașii. Chapter 7. Legea societății. 1. Necesitatea vieții sociale. 2. Viața de izolare. Legământul tăcerii. 3. Legăturile de familie. 1. Necesitatea vieții sociale. 766. Este viața socială o lege a naturii? Cu siguranță. Dumnezeu a făcut omul pentru a trăi în societate. Dumnezeu nu a dat în mod inutil omului cuvântul și toate celelalte facultăți necesare vieții sociale. 767. Este izolarea totală contrară legii naturii? Da, căci oamenii caută societatea din instinct și este nevoie ca toți să participe la progres ajutându-se reciproc. 768. Oare omul, căutând societatea, nu face decât să se supună unui sentiment personal, sau există în acest sentiment un scop providențial mai general? Omul trebuie să progreseze. Singur, el nu o poate face, deoarece nu are toate facultățile necesare, și de aceea este necesar contactul permanent cu ceilalți oameni. În izolare, el se abrutizează, iar capacitățile îi slăbesc. Niciun om nu are facultăți complete. Prin reunirea socială ei se completează unii pe ceilalți în asigurarea bunăstării și progresului. De aceea, având nevoie unii de alții, sunt făcuți să trăiască în societate și nu în izolare. 2. Viața de izolare. Legământul tăcerii. 769. Se consideră ca principiu general că viața socială există în natură. Dar cum în natură există toate obiceiurile, de ce viața de izolare absolută este condamnabilă dacă omul își găsește satisfacția în ea? Satisfacție de egoist. Există și cameni care își găsesc satisfacția în băutură. Îi aprodi? Lui Dumnezeu nu este pe plac o viață ce nu poate fi folositoare nimănui. 770. Ce gândiți despre oamenii care trăiesc în izolare absolută pentru a fugi de contactul vătămător cu lumea? Dublu egoism. Dar dacă această retragere are ca scop o ispășire prin impunerea unor grele privațiuni, atunci ea nu este meritorie. A face mai mult bine decât a nu face rău. Aceasta este cea mai bună ispășire. Evitând un rău, omul cade în altul, de vreme ce uită legea dragostei și a carității. 771. Ce gândiți despre cei care fug de lume pentru a se consacra iertării păcătoșilor? Aceștia se ridică, coborându-se. Ei au dublul merit de a se situa deasupra bucuriilor materiale și de a face binele prin îndeplinirea legii muncii. Dar cei ce caută în retragere liniștea cerută de anumite activități? Aceasta nu e deloc retragerea absolută a egoistului. Ei nu se izolează de societate, din moment ce muncesc pentru ea. 772. Ce părere aveți despre legământul tăcerii recomandat de anumite secte încă din cea mai îndepărtată antichitate? Întrebați-vă mai degrabă de ce există în natură cuvântul și pentru ce a fost dat el de Dumnezeu. Dumnezeu condamnă abuzul și nefolosirea facultăților date de el totuși. Tăcerea este utilă, căci în tăcere te reculegi. Spiritul tău devine mai liber și poate atunci să intre în comunicare cu noi, însă legământul tăcerii este o prostie. Fără îndoială, cei ce privesc aceste privațiuni voluntare ca pe niște acte de virtute au o intenție bună, dar ei se înșală deoarece nu înțeleg în totalitate adevăratele legii ale lui Dumnezeu. Legământul tăcerii absolute, ca și legământul izolării, privează omul de relațiile sociale ce îi pot furniza ocaziile de a face binele și a îndeplini astfel legea progresului. 3. Legăturile de familie. 773. De ce, la animale, părinții și copiii nu se mai recunosc după ce ultimii nu mai au nevoie de îngrijire? Animalele trăiesc o viață materială și nici de cum o viață morală. Tandrețea mamei pentru puii săi are ca principiu instinctul de conservare a speciei. Când aceste viețuitoare pot să se întrețină singure, misiunea mamei e îndeplinită, natura nemai cerându-i nimic în plus. De aceea ea își abandonează primii pui ocupându-se de noi veniți. 774. Sunt persoane care conchid din abandonul puilor de către părinți că, la om, legăturile de familie nu sunt decât rezultatul moravurilor sociale și nu o lege a naturii. Ce trebuie să credem?
Omul are o altă soartă decât animalele. De ce totuși există mereu tendința de a-l asemăna acestora? Există la el și alt lucru în afara nevoilor fizice, necesitatea progresului. Legăturile sociale sunt necesare progresului și legăturile de familie strâng legăturile sociale. De aceea legăturile de familie sunt o lege a naturii. Dumnezeu a dorit ca oamenii să învețe astfel să se iubească ca frații. 775. Care ar fi, pentru societate, rezultatul slăbirii legăturilor de familie? Recrudescența egoismului. Chapter 8. Legea progresului. 1. Starea naturii. 2. Drumul progresului. 3. Popoare degenerate. 4. Civilizația. 5. Progresul legislației omenești. 6. Influența spiritismului asupra progresului. 1. Starea naturii. 776. Starea naturală și legea naturală reprezintă același lucru? Nici de cum. Starea naturală este starea primitivă. Civilizația este incompatibilă cu starea naturală, în timp ce legea naturală contribuie la progresul umanității. Starea naturală este copilăria umanității și punctul de plecare al dezvoltării sale intelectuale și morale. Omul fiind perfectibil și purtând germenele propriei sale ameliorării, nu este sortit să trăiască perpetu în starea de copilărie. Starea primitivă este tranzitorie, omul ieșind din ea prin progres și civilizație. Legea naturală, dimpotrivă, guvernează întreaga omenire și ființele omenești se ameliorează pe măsură ce înțeleg mai bine această lege. 777. În starea primitivă, omul având mai puține nevoi, nu se confruntă cu frământările ce apar într-o stare mai avansată. Ce gândiți despre opinia celor care privesc starea primitivă drept cea mai mare fericire de pe pământ? Ce vrei? Este fericirea primitivului. Există oameni care nu înțeleg nimic altceva. Înseamnă a fi fericit în maniera animalelor. La fel, copiii sunt mai fericiți decât oamenii realizați. 778. Omul se mai poate întoarce la natura primitivă? Nu. Omul trebuie să progreseze fără încetare și nu se poate întoarce în starea de copilărie. Dacă progresează, este pentru că așa vrea Dumnezeu. A gândi că se poate întoarce la condiția sa primitivă înseamnă a nega legea progresului. 2. Drumul progresului. 779. Are omul în el puterea de a progresa, ori progresul nu este decât produsul unei învățături? Omul se dezvoltă pe sine în mod natural, dar nu toți progresează în același timp și în același fel. Atunci cei mai avansați ajută progresul celorlalți prin contact social. 780. Progresul moral urmează întotdeauna progresul intelectual? Îi este consecință, dar nu îl urmează întotdeauna imediat. Cum poate conduce progresul intelectual la progres moral? Făcând să se înțeleagă binele și răul. Atunci, omul poate alege. Dezvoltarea liberului arbitru urmează dezvoltării inteligenței și sporește responsabilitatea actelor. Atunci cum se face că popoarele cele mai luminate sunt adesea și cele mai pervertite? Progresul complet este scopul, însă popoarele, ca și indivizii, nu-l ating decât pas cu pas. Până să se dezvolte în ei simțul moral, oamenii pot chiar să se servească de inteligență pentru a face rău. Morala și inteligența sunt două forțe ce nu se echilibrează decât în timp. 781. Este dat omului să poată opri mersul progresului? Nu, ci doar să-l împiedice uneori. Ce gândiți despre oamenii care sunt tentați să oprească mersul progresului și să facă omenirea să regreseze? Biete făpturi pe care Dumnezeu le va pedepsi. Ele vor fi măturate de torentul pe care vor să-l stăvilească. Progresul fiind o condiție a naturii umane, nu stă în puterea nimănui de a-i se opune. Este o jorță vie pe care legile rele o pot întârzia, dar nu o pot înăbuși. Atunci când devin incompatibile, aceste legi, împreună cu cei ce vor să le mențină, sunt înlăturate de progres, și așa va fi până când omul va așeza legile sale în conformitate cu dreptatea divină care dorește binele pentru toți, și nici de cum legi făcute prin forță în prejudiciul celui slab. 782. Dar nu există oameni care frânează progresul cu bună știință, crezând că îl favorizează văzându-le prin prisma lor, și adesea acolo unde nu există piatra mică pusă sub roata unei căruțe mari, și care nu o împiedică să avanseze. 783. Perfecționarea umanității urmează întotdeauna un mers progresiv și lent? Există un progres regulat și lent ce rezultă din forța lucrurilor, dar când un popor nu avansează destul de repede, Dumnezeu îi provoacă, într-o vreme sau alta, un șoc fizic sau moral care îl transformă. Omul nu poate rămâne în permanentă în ignorantă, deoarece trebuie să atingă telul stabilit de providență. El se luminează prin forța lucrurilor. Revoluționările morale.
Ca și revoluționările sociale, se infiltrează puțin câte puțin în idei. Ele germinează timp de secole. Apoi deodată strălucesc și fac să se prăbușească edificiul măcinat al trecutului ce nu mai este în armonie cu noile nevoi și aspirații. Omul nu înțelege prin aceste frământări decât dezordinea și confuzia momentană care îl afectează în interesele materiale. Cel ce își ridică gândirea mai presus de propria individualitate admiră proiectele providenței ce face ca din rău să se ivească binele. Este uraganul ce asanează atmosfera după ce în prealabil a răvășit-o. 784. Perversitatea omului este foarte mare. Nu vi se pare că din punct de vedere moral el că merge înapoi în loc să avanseze? Ten Sherry. Observă bine ansamblul și vei vedea că avansează de vreme ce înțelege mai bine ceea ce este rău și în fiecare zi își corectează abuzurile. Este nevoie de un exces al răului pentru a face să se înțeleagă necesitatea binelui și a reformelor. 785. Care este cel mai mare obstacol al progresului? Orgoliul și egoismul. Vorbesc doar de progresul moral, căci progresul intelectual se face zilnic. La prima vedere pare a se acorda acestor vicii o mare importanță, dezvoltându-se ambiția și dragostea de bogății care, la rândul lor, împin omul spre căutări ce iluminează spiritul. Astfel, totul se socotește în lumea morală ca și în lumea fizică, și chiar din rău se poate id binele, însă această stare de lucruri va apărea la timpul ei. Ea se va schimba pe măsură ce omul va înțelege mai bine că în afara bucuriilor pământești există o fericire infinit mai mare și infinit mai durabilă. Există două feluri de progres, care aparent se sprijină reciproc, dar care totuși nu merg împreună: progresul intelectual și progresul moral. La popoarele avansate, primul este încurajat de presiunea dorințelor. Astfel s-a atins un nivel necunoscut până în zilele noastre. Trebuie ca și cel de-al doilea să fie la același nivel, și totuși, dacă se compară moravurile sociale de acum câteva secole, ar trebui să fii orb să tăgăduiești progresul pe plan moral. De ce atunci mersul ascendent s-ar întrerupe pentru morală mai degrabă decât pentru inteligentă? Atendoi înseamnă a pretinde că umanitatea se află la apogeul perfecțiunii, ceea ce ar fi absurd, sau că ea nu este perfectibilă moral, fapt dezmințit de experiență. 3 popoare degenerate. 786. Istoria ne arată o mulțime de popoare, care, după șocurile ce le-au tulburat, au recăzut în barbarie. Unde este în acest caz progresul? Când casa îți este amenințată de ruină, tu o dărâmi pentru a construi una mai solidă și mai comodă, dar până la reconstruirea ei, domnește tulburarea și confuzia. Încă un exemplu. Erai sărac și locuiai într-o cocioabă, devii bogat și o părăsești pentru a locui într-un palat. Apoi, un pârlit așa cum erai tu vine să-ți ia locul în cocioabă și este foarte mulțumit căci înainte nu avea adăpost. Ei bine. Află deci că spiritele ce s-au încarnat în acest popor degenerat nu sunt aceleași care l-alcătuiau în vremea măreției sale. Spiritele de atunci, care erau avansate, s-au dus în locuințe mai perfecte și au progresat în timp ce altele mai puțin avansate le-au luat locul, pe care la rândul lor îl vor părăsi. 787. Nu există neamuri care se împotrivesc progresului din pricina naturii lor? Da, dar acele se distrug, în fiecare zi, în mod fizic. Care ar fi șansa sufletelor venite să anime aceste neamuri? Ele vor sosi ca și toate celelalte pentru perfecționare trecând prin alte existențe. Dumnezeu nu dezmoștenește pe nimeni. Astfel oamenii cei mai civilizați au putut fi sălbatici și antropofagi? Tu însuți ai fost o ființă primitivă înainte de a fi ceea ce ești. 788. Popoarele sunt individualități colective care, ca și indivizii, trec prin copilărie, maturitate și decrepitudine. Acest adevăr constatat de istorie nu ne poate face să gândim că popoarele cele mai avansate din acest secol ar avea un declin și un sfârșit, ca și cele din antichitate. Popoarele care nu trăiesc decât viața corpului, cele a căror măreție nu este bazată decât pe forță și întindere, se nasc, cresc și mor, deoarece forța unui popor se epuizează ca și cea a omului. Cele ale căror legi egoiste contrazic progresul iluminării și al carității pierd, deoarece numai lumina distruge întunericul și mila egoismul. Însă există la popoare ca și la indivizi o viață a sufletului, cele ale căror legi se armonizează cu legile eterne ale Creatorului vor dăinui și vor fi o flacără vie pentru celelalte popoare. 789. Oare progresul va reuni într-o zi toate popoarele pământului într-o singură națiune? Nu într-o singură națiune. Ar fi imposibil, dată fiind diversitatea climatelor în care trăiesc popoarele, obiceiurilor și nevoilor specifice. De aceea le vor trebui întotdeauna legi potrivite cu aceste obiceiuri și nevoi, însă compasiunea nu cunoaște granițe și nu face distinție între culorile oamenilor.
Când legea lui Dumnezeu va reprezenta pretutindeni temeiul legilor omenești, atât popoarele cât și ființele individuale vor practica caritatea unele față de altele. Atunci ele vor trăi fericite și în pace, căci nimeni nu va mai încerca să facă rău vecinului său și nici să trăiască pe spinarea lui. Omenirea progresează prin indivizii care se îmbunătățesc și se luminează treptat. Când numărul lor sporește, ei ajung în frunte și îi antrenează și pe ceilalți. Din când în când răsar printre ei oameni de geniu care dau avânt, apoi oameni cu autoritate, instrumente ale lui Dumnezeu, care în câțiva ani fac omenirea să avanseze cât în câteva secole. Progresul popoarele face de asemenea să iasă în relief justețea reîncarnării. Oamenii de bine fac eforturi lăudabile pentru a face să avanseze o națiune din punct de vedere moral și intelectual. Națiunea transformată va fi mai fericită în această lume ca și în alta, dar în timpul drumului său lent de-a lungul secolelor, mii de indivizi mor în fiecare zi. Care este soarta tuturor celor ce sucombă pe parcurs? Inferioritatea lor relativă îi privează oare de fericirea rezervată ultimilor sosiți? Sau fericirea lor este relativă? Justiția divină nu va admite o asemenea nedreptate. Prin pluralitatea existențelor, dreptul la fericire este egal pentru toți, căci nimeni nu este dezmoștenit de progres, întrucât cei ce au trăit în epoca barbariei pot reveni în vremurile civilizației, la același popor sau la altul. Rezultă de aici că toți profită de mersul ascendent. Dar sistemul unității existențelor prezintă aici o altă dificultate. Prin acest sistem sufletul este creat în momentul nașterii, deci dacă un om este mai avansat decât un altul, aceasta se întâmplă deoarece Dumnezeu creează pentru el un suflet mai avansat. De ce această favoare? Ce merit are el care nu a trăit mai mult decât altul, ba uneori mai puțin decât altul, pentru a-i se da un suflet inferior? Dar nu aici este principala dificultate. O națiune trece, în mii de ani, de la barbarie la civilizație. 4. Civilizația. 790. Este civilizația un progres sau, după cum spun anumiți filozofi, o decadență a umanității? Progres incomplet. Omul nu trece imediat de la copilărie la maturitate. Este rațional să condamni civilizația. Condamnați mai degrabă pe cei ce abuzează de ea, și nu opera lui Dumnezeu. 791. Oare civilizația se va epura într-o bună zi, făcând să dispară relele pe care le va fi produs? Da, atunci când morala va fi tot atât de dezvoltată ca și inteligența. Fructul nu poate veni înaintea florii. 792. De ce civilizația nu realizează imediat tot binele pe care l-ar putea produce? Deoarece oamenii nu sunt încă pregătiți și nici dispuși să obțină acest bine. Nu ar fi și pentru că civilizația, creând noi necesități, iscă deopotrivă noi pasiuni? Da, și pentru că nu toate facultățile spiritului progresează deodată. E nevoie de timp pentru toate. Nu puteți aștepta roade perfecte de la o civilizație incompletă. 793. După ce semne se poate recunoaște o civilizație perfectă? O veți recunoaște după dezvoltarea morală. Voi vă credeți foarte avansați, deoarece ați făcut mari descoperiri și invenții minunate, deoarece locuiți și sunteți îmbrăcați mai bine decât oamenii primitivi, dar nu veți avea cu adevărat dreptul de a vă numi civilizați până când nu veți înlătura din societatea voastră viciile care o dezonorează și până nu veți trăi împreună ca frații practicând mila creștină. Până atunci nu sunteți decât popoare luminate deoarece nu ați parcurs decât prima fază a civilizației. Civilizația are, ca toate lucrurile, nivelurile sale. O civilizație incompletă este o stare de tranziție ce cuprinde anumite rele, necunoscute în starea primitivă, dar asta nu înseamnă că nu constituie un progres natural, necesar, ce aduce cu sine și remediul răului săvârșit. Pe măsură ce civilizația se perfecționează, ea face să înceteze unele dintre relele conținute și aceste rele vor dispărea odată cu progresul moral. Dintre două popoare ajunse în culmea dezvoltării sociale, se poate numi civilizat, în adevărata accepție a cuvântului, acela care dă dovadă de mai puțin egoism, cupiditate și orgoliu, unde preocupările sunt mai mult intelectuale și morale decât materiale, unde inteligența se poate dezvolta cu mai multă libertate, unde există mai multă bunătate, bună credință, bunăvoință și generozitate reciprocă, unde prejudecățile de castă și de naștere sunt mai puțin înrădăcinate, căci aceste prejudecăți sunt incompatibile cu adevărata dragoste față de aproapele tău, unde legile nu consacră niciun privilegiu și sunt aceleași pentru toți, de la cel mai mic la cel mai mare, unde dreptatea și practicarea ei se exercită imparțial, unde cel slab găsește întotdeauna ajutor împotriva celui tare, unde viața omului, credințele și opiniile sale sunt cel mai mult respectate, unde există mai puțină nefericire și,
În sfârșit, unde tot omul de bună credință este întotdeauna sigur că nu-i vor lipsi cele necesare. 5. Progresul legislației umane. 794. Ar putea societatea să fie guvernată doar prin legi naturale fără ajutorul legilor omenești? Ar putea dacă binele ar fi înțeles și dacă ar exista voința de a-l practica. Atunci aceste legi ar fi de ajuns, dar societatea are exigențele sale și atunci îi sunt necesare legi specifice. 795. Care este cauza instabilității legilor omenești? În vremurile de început, cei ce erau mai puternici făceau legile și le făceau pentru ei. A fost nevoie să fie modificate pe măsură ce oamenii au înțeles mai bine dreptatea. Legile omenești sunt mai stabile pe măsură ce se apropie de adevărata justiție, adică pe măsură ce sunt făcute pentru toți și se identifică cu legea naturală. Civilizația a creat noi necesități pentru om și aceste nevoi sunt legate de poziția socială deținută. A fost nevoie ca drepturile și îndatoririle acestei poziții sociale să fie reglate prin legi omenești, dar sub influența pasiunilor sale, omul a creat adesea drepturi și îndatoriri imaginare ce contravin legii naturale și pe care popoarele le șterg din codurile lor pe măsură ce progresează. Legea naturală este imuabilă și egală pentru toți. Legea omenească este schimbătoare și progresivă, și de aceea a fost posibil ca în timpul copilăriei societăților să se consacre dreptul celui mai tare. 796. Oare severitatea legilor penale nu este o necesitate în starea actuală a societății? O societate depravată are cu certitudine nevoie de legi mai severe. Din nefericire, aceste legi sunt mai mult pentru pedepsirea răului deja săvârșit decât să îndepărteze sursa răului. Numai educația este cea care poate să reformeze omul. Atunci el nu va mai avea nevoie de legi atât de riguroase. 797. Cum ar putea fi determinat omul să-și corecteze legile sale? Acesta vine în mod natural prin forța lucrurilor și prin influența binelui care îl conduc pe calea progresului. El a corectat deja mult și va reforma multe altele. 6. Influența spiritismului asupra progresului. 798. Va deveni spiritismul o credință în adevăratul sens al cuvântului, ori va rămâne doar crezul anumitor persoane? Cu siguranță, el va deveni o nouă credință și va marca o nouă eră în istoria umanității, deoarece el există în natură și a sosit vremea ca el să-și ia locul în rândul cunoștințelor omenești. Totuși, vor fi mari lupte de purtat, mai ales împotriva interesului decât împotriva convingerii, căci nu trebuie ascuns că există oameni interesați în combaterea lui, unii din orgoliu, alții din cauza intereselor materiale, însă cei care îi se împotrivesc, găsindu-se din ce în ce mai izolați, vor fi nevoiți să judece ca toată lumea, sub pedeapsa de a deveni ridicoli. Ideile nu se transformă decât în timp și niciodată imediat. Ele slăbesc de la o generație la alta și sfârșesc prin a dispărea treptat, odată cu cei care le propagau, și care sunt înlocuiți de alți indivizi pătrunși de noi principii, așa cum se întâmplă cu ideile politice. Priviți păgânismul. Nu există desigur nimeni astăzi care să propage ideile religioase ale acelor timpuri. Totuși, multe secole după încoronarea creștinismului, ele au lăsat urme pe care numai completare înnoire a neamurilor le-a putut șterge. La fel va fi cu spiritismul. Mai este necesar mult progres, dar va mai exista încă timp de 2-3 generații o sămânță de neîncredere pe care numai timpul o va face să dispară. Totodată mersul său va fi mai rapid decât al creștinismului, deoarece însuși creștinismul îi deschide căile, iar el pe creștinism se sprijină. 799. În ce fel spiritismul poate contribui la progres? Distrugând materialismul, care este una din plăgile societății, el face oamenii să înțeleagă unde se află adevăratul lor interes. Viața viitoare nemai fiind mascată de îndoială, omul va înțelege mai bine că își poate asigura viitorul prin mijlocirea prezentului. Distrugând prejudecățile de sectă, de castă și de culoare, spiritismul aduce oamenilor marea solidaritate ce trebuie să-i unească ca pe niște frați. 800. Dar nu se poate considera că spiritismul nu va putea triumfa din pricina nepăsării și atașamentului oamenilor față de lucrurile materiale? Ar însemna să cunoști foarte puțin oamenii, dacă ai gândi că o cauză oarecare ar putea să-i transforme, încântându-i, ideile se modifică puțin câte puțin în funcție de indivizi și sunt necesare generații pentru a șterge complet urmele vechilor obișnuințe. Transformarea nu poate deci opera decât într-un timp îndelungat, gradual și din aproape în aproape. Cu fiecare generație, o parte din văl se ridică, spiritismul vine să-l destrame cu totul. Dar până atunci, dacă ar avea ca efect, la un singur om, corijarea unui singur defect, este ca și cum acesta ar fi făcut un pas, dar prin el un mare bine, căci acest prim pas va precede alții mai ușori. 801. De ce spiritele nu au transmis în toate epocile trecute ceea ce ne învață astăzi?
Voi nu învățați pe copii ceea ce învățați pe adulți și nu dați nou născuților o hrană pe care n-ar putea să o digere, fiecare lucru la timpul său. Ele i-au învățat pe oameni multe lucruri pe care aceștia nu le-au priceput sau pe care le-au denaturat, dar pe care acum le pot înțelege. Prin învățătura lor, chiar incompletă, ele au pregătit ogorul pentru primirea seminței ce va rodi astăzi. 802. Deoarece spiritismul trebuie să marcheze un progres pentru omenire, de ce spiritele nu grăbesc acest progres prin manifestări atât de generale și atât de evidente încât să convingă chiar pe cei mai neîncrezători? Voi ați dori miracole, însă Dumnezeu le seamănă din plin sub pașii voștri și totuși voi mai vedeți oameni care îl reneagă. Oare Hristos și-a convins contemporanii prin minunile săvârșite? Nu vedeți astăzi oameni negând faptele cele mai evidente petrecute sub ochii lor? Nu-i vedeți pe cei ce spun că nu vor crede decât atunci când vor vedea cu proprii ochi? Nu prin miracole vrea Dumnezeu să întoarcă pe oameni. În bunătatea sa, El vrea să le lase meritul de a se convinge prin rațiune. Chapter 9. Legea egalității. 1. Egalitatea naturală. 2. Inegalitatea aptitudinilor. 3. Inegalitățile sociale. 4. Inegalitatea bogățiilor. 5. Încercările bogăției și mizeriei. 6. Egalitatea drepturilor bărbatului și femeii. 7. Egalitatea în fața morții. 1. Egalitatea naturală. 803. Toți oamenii sunt egali în fața lui Dumnezeu? Da, toți tind către același tel, și Dumnezeu a făcut legile sale pentru întreaga lume. Adeseori voi spuneți, soarele luminează pentru toți și prin aceasta spuneți un adevăr mai mare și mai general decât credeți. Toți oamenii sunt supuși acelorași legi ale naturii, toți se nasc cu aceleași slăbiciuni, toți sunt obiecte ale aceleași dureri, trupul bogatului se macină ca și cel al săracului. Dumnezeu nu a dat așadar niciunui om superioritatea naturală, nici prin naștere, nici prin moarte, toți sunt egali în fața lui. 2. Inegalitatea aptitudinilor. 804. Din ce cauză nu a dat Dumnezeu aptitudini asemănătoare tuturor oamenilor? Dumnezeu a creat toate spiritele egale, dar fiecare dintre ele a viețuit mai mult sau puțin și, în consecință, a dobândit mai mult sau mai puțin. Diferența constă în nivelul lor și în voința lor, care este liberul arbitru. De aici, unii oameni se perfecționează mai rapid, ceea ce le dă aptitudini diverse. Diferențierea aptitudinilor este necesară, astfel ca fiecare să poată conlucra la scopurile providenței, în limitele dezvoltării forțelor sale fizice și intelectuale. Ceea ce nu face unul este făcut de celălalt, astfel fiecare are un rol util. Apoi, toate lumile fiind solidare unele cu celelalte, trebuie ca locuitorii lumilor superioare, în mare parte create înaintea lumii voastre, să vină să locuiască cu voi pentru a vă da exemplu. 805. Trecând dintr-o lume superioară într-o lume inferioară, spiritul își conservă integralitatea facultăților dobândite? Da, am mai spus-o deja, spiritul care a progresat nu mai dă înapoi. El poate alege, în starea sa de spirit, un înveliș mai scorțos sau o poziție mai precară decât cea avută anterior, dar toate acestea pentru a-i servi drept învățătură și sprijin în progresul său. Astfel, diversitatea aptitudinilor omului nu ține de natura intimă a creșterii sale, ci de nivelul de perfecțiune atins de spiritele încarnate în el, deci Dumnezeu nu a creat inegalitatea facultăților, ci a permis ca diferitele niveluri de dezvoltare să se afle în contact, astfel încât cele mai avansate să poată ajuta la progresul celor mai înapoiate, iar oamenii, având nevoie unii de alții, să înțeleagă legea carității ce trebuie să-i unească. 3. Inegalitățile sociale. 806. Inegalitatea condițiilor sociale este o lege a naturii? Nu, aceasta este în exclusivitate opera omului, și nici de cum a lui Dumnezeu. Această inegalitate va dispărea într-o zi? Nimic nu este etern în afară de legile lui Dumnezeu. Nu vezi inegalitatea ștergându-se puțin câte puțin în fiecare zi? Ea va dispărea ca și dominația orgoliului și a egoismului, și nu va rămâne decât inegalitatea meritului. Va veni o zi când membrii marii familii a copiilor lui Dumnezeu nu se vor mai pri după puritatea sângelui. Nu există decât spiritul mai mult sau mai puțin pur, și aceasta nu depinde de poziția socială. 807. Ce gândiți despre cei ce abuzează de superioritatea poziției lor sociale pentru a oprima pe cel slab în propriul lor profit? Aceea merită anatema. Vai de ei! Vor fi oprimați la rândul lor și vor renaște într-o existență în care vor îndura tot ceea ce ei au făcut pe alții să îndure. 4. Inegalitatea bogățiilor. 808. Inegalitatea bogățiilor nu și-are izvorul în inegalitatea facultăților ce dau unora mai multe mijloace de acumulare decât altora? Da și nu.
Bogăția ereditară nu este totuși fructul pasiunilor rele? Ce știi tu? Reîntoarce-te la sursă și vei vedea dacă este întotdeauna pură. Știi tu dacă în principiu această bogăție nu a fost fructul unei spolieri sau al unei nedreptăți? Dar fără a vorbi de origine, crezi oare că răvănirea bogăției, chiar dobândită pe căi bune, dorințele secrete ce urmăresc grabnica ei dobândire, sunt sentimente lăudabile? Aceasta judecă Dumnezeu și te asigur că judecata lui este mai severă decât cea a oamenilor. 809. Dacă o avere a fost obținută pe căi rele la început, cei ce o moștenesc mai târziu sunt responsabili de ea? Fără îndoială, ei nu sunt responsabili de răul făcut de alții, cu atât mai puțin dacă îl pot ignora. Dar știi bine că adesea o avere nu revine unui om decât pentru a-i da ocazia să repare o nedreptate. Ferice de el dacă înțelege. Dacă o face în numele celui ce a comis nedreptatea, se va ține cont pentru amândoi de această îndreptare, căci adesea cel din urmă este cel ce o provoacă. 810. Fără a se abate de la legalitate, se poate dispune de bunurile proprii de o manieră mai mult sau mai puțin echitabilă. Este o persoană responsabilă după moartea sa de dispozițiile date în legătură cu aceste bunuri? Orice acțiune poartă propriile fructe. Fructele acțiunilor bune sunt dulci, roadele faptelor rele sunt amare. Nu uitați nicicând lucrul acesta. 811. Egalitatea absolută a bogățiilor este posibilă. A existat vreodată? Nu, nu este posibilă. Diversitatea facultăților și a caracterelor îi se împotrivesc. Există totuși oameni care cred că în aceasta constă remediul pentru răul social. Ce credeți? Aceștia sunt sistematici sau ambițioși și invidioși. Ei nu înțeleg că egalitatea pe care o revendică ar fi curând ruptă prin forța lucrurilor. Combateți egoismul, plaga voastră socială, și nu mai alergați după himere. 812. Dacă egalitatea bogățiilor nu este posibilă, același lucru e valabil și pentru bunăstare? Nu, dar bunăstarea este relativă, și fiecare s-ar putea bucura de ea dacă ar înțelege bine că adevărata bunăstare constă în folosirea timpului său după plac, și nu pentru lucruri pentru care nu simți niciun gust, și cum fiecare are aptitudini diferite, niciun lucru util nu va rămâne nefăcut. Echilibrul există în toate. Omul este cel ce vrea să strice. Este posibil să se înțeleagă acest lucru? Oamenii vor înțelege când vor practica legea dreptății. 813. Există mulți oameni care cad în lipsuri și mizerie din cauza greșelilor lor, însă societatea nu este și ea responsabilă? Desigur, am mai spus-o, ea este întotdeauna prima cauză a acestor greșeli. De altfel nu trebuie ca ea să vegheze la educația lor morală? Adesea educația proastă este cea care denaturează judecata acestor persoane în loc să le înăbușe tendințele dăunătoare. 5. Încercările bogăției și ale mizeriei. 814. De ce a dat Dumnezeu unora bogăție și putere și altora mizerie? Pentru a încerca pe fiecare în mod diferit. De altfel, o știți, aceste încercării sunt alese de însăși spiritele, și adesea în aceste încercării ele sucombă. 815. Care dintre cele două probe este mai redutabilă pentru om, cea a nefericirii și mizeriei sau a norocului și bogăției? Ambele sunt la fel. Mizeria provoacă cârtirea împotriva providenței. Bogăția stârnește în toți excesele. 816. Dacă bogatul are mai multe tentații, nu are în același timp mai multe mijloace de a face bine? Este adevărat, dar el nu îl face întotdeauna. El devine egoist, orgolios și nesătul. Nevoile sale cresc odată cu averea, și el crede că nu are suficient pentru el însuși. Înălțarea în această lume ca și autoritatea asupra semenilor sunt încercări tot atât de mari și de trecătoare ca și nefericirea, căci cu cât ești mai bogat și mai puternic, cu atât ai mai multe obligații de îndeplinit, și cu atât sunt mai mari mijloacele de a face bine sau rău. Dumnezeu îl încearcă pe sărac prin resemnare, iar pe bogat prin utilizarea pe care o dă bunurilor și puterii sale. Bogăția și puterea fac să se nască toate pasiunile care ne înlănțuie de materie și ne îndepărtează de perfecțiunea spirituală. De aceea Iisus a spus: adevărat, adevărat vă spun vouă, este mai ușor unei cămile să treacă prin ochiul unui iac decât unui bogat să intre în împărăția cerurilor. 6. Egalitatea drepturilor bărbatului și femeii. 817. Sunt bărbatul și femeia egali în drepturi în fața lui Dumnezeu și au aceleași drepturi? Oare Dumnezeu nu a dat amândurora înțelegerea binelui și răului precum și facultatea de a progresa? 818. De unde provine inferioritatea morală a femeii în anumite locuri? Datorită stăpânirii nedrepte și crude pe care bărbatul a impus-o asupra ei.
Este un rezultat al instituțiilor sociale și al abuzului forței în fața slăbiciunii. Pentru oamenii puțin avansați din punct de vedere moral, forța face dreptul. 819. În ce scop femeia are o constituție fizică mai slabă decât bărbatul? Pentru a-i asigura acestuia sarcini specifice. Bărbatul este făcut pentru munci mai grele, el fiind mai puternic. Femeia, pentru lucruri mai ușoare, și amândoi pentru a se ajuta reciproc în depășirea încercărilor unei vieți pline de amărăciune. 820. Slăbiciunea fizică a femeii nu o plasează în mod natural sub dependența bărbatului? Dumnezeu a dat unora forța pentru a proteja pe cel slab și nu pentru a-l subjuga. Dumnezeu a adaptat structura fiecărei ființe rolului pe care trebuie să-l îndeplinească. Dacă a dat femeii o mai mică forță fizică, el i-a dat în schimb o mai mare sensibilitate în raport cu delicatețea funcțiunilor materne și slăbiciunea făpturilor strânse la sânul său. 821. Sarcinilor cărora femeia le este hărăzită de natură au o importanță tot atât de mare ca și cele ale bărbatului. Da, chiar mai mari. Ea este cea care dă bărbatului primele noțiuni de viață. 822. Oamenii fiind egali în fața lui Dumnezeu, trebuie să fie egali și în fața legilor omenești? Este primul principiu al dreptului. Nu faceți altora ceea ce nu ați dori să vi se facă vouă. Conform acestuia, o legislație, pentru a fi întru totul dreaptă, trebuie să consacre egalitatea drepturilor dintre bărbat și femeie. A drepturilor, da. A rolului, nu. Trebuie ca fiecare să aibă un loc bine stabilit. Bărbatul se ocupă de treburile din afară, iar femeia de cele din interiorul căminului, fiecare după aptitudinile sale. Legea omenească, pentru a fi echitabilă, trebuie să consacre egalitatea drepturilor dintre bărbat și femeie. Orice privilegiu acordat unuia sau altuia este contrat dreptății. Emanciparea femeii însoțește progresul civilizației. Aservirea femeii marchează barbaria. De altfel, sexele nu există decât prin construcția fizică. Din moment ce spiritele pot îmbrăca orice formă, nu există nicio diferență sub acest raport și, în consecință, ambele sexe trebuie să se bucure de aceleași drepturi. 7. Egalitatea în fața morții. 823. De unde provine dorința de a perpetua propria memorie prin monumente funerare? Un ultim act de orgoliu. Dar somptuozitatea monumentelor funerare nu este cel mai adesea o faptă a rudelor ce vor să onoreze memoria defunctului decât pe însuși defunctul? Orgoliu al rudelor ce vor să se glorifice pe ele însele. Oh! Da, toate aceste demonstrații nu sunt întotdeauna pentru cel decedat. Este pentru amorul propriu și pentru lume, și pentru a face paradă de bogăția lor. Crezi că amintirea unui suflet drag este mai puțin durabilă în inima celui îndurerat dacă acesta nu poate pune pe mormânt decât o floare? Crezi că marmura salvează de la uitare pe cel ce a fost nefolositor pe pământ? 824. Blamați într-o manieră absolută pompa funeraliilor? Nu. Când onorează memoria unui om de bine, ea este justă și oferă un bun exemplu. Mormântul este locul de întâlnire al tuturor oamenilor. Aici sfârșesc inevitabil toate deosebirile dintre oameni. În zadar vrea bogatul să-și perpetueze memoria prin monumente fastuoase. Timpul le va distruge așa cum distruge corpurile. Amintirea faptelor sale bune și a celor rele va fi mai puțin perisabilă decât mormântul său. Pompa funeraliilor sale nu-i va spăla păcatele și nu-l va ridica pe o treaptă superioară în ierarhia spirituală. Chapter 10. Legea libertății. 1. Libertatea naturală. 2. Sclavia. 3. Libertatea de a gândi. 4. Libertatea cunoștinței. 5. Liberul arbitru. 6. Fatalitatea. 7. Cunoașterea viitorului. 8. Rezumat despre mobilul acțiunilor omului. 1. Libertatea naturală. 825. Există în lume anumite situații în care, odată ajuns, omul se poate măgul că se bucură de o libertate absolută? Nu, deoarece voi toți aveți nevoie unii de alții, atât cei mici cât și cei mari. 826. Care ar fi condiția în care omul s-ar putea bucura de o libertate absolută? Pustnic într-un deșert. De îndată ce doi oameni stau împreună, ei au datoria să se respecte și nu mai au, în consecință, libertatea absolută. 827. Obligația de a respecta drepturile celorlalți ia omului dreptul de a-și aparține sieși? Deloc, căci este un drept ce ține de natură. 828. Cum se împacă opiniile liberale ale anumitor oameni cu despotismul practicat adesea de ei înși asupra subordonaților lor s-au manifestat în modul cum gândesc? Ei au inteligența legii naturale.
dar aceasta este contrabalansată de orgoliu și de egoism. Ei înțeleg cum trebuie să se poarte, adică principiile lor nu sunt doar o comedie jucată din calcul rece, și totuși nu o fac. Li se va ține cont în altă viață de principiile pe care le-au propovăduit aici jos? Cu cât există mai multă inteligență pentru a înțelege un principiu, cu atât este mai puțin scuzabil să nu-l aplici tu însuți. Vă spun în adevăr că omul simplu, dar sincer, este mai avansat pe calea spre Dumnezeu decât cel ce vrea să pară ceea ce nu este. 2. Sclavia, 829. Există oameni care, prin natura lor, sunt sortiți să devină proprietatea altor oameni? Orice stăpânire absolută a unui om de către alt om este contrară legii lui Dumnezeu. Sclavia este un abuz al forței. Ea va dispărea odată cu progresul, așa cum vor dispărea puțin câte puțin toate abuzurile. Legea omenească ce consacră sclavia este o lege împotriva naturii, de vreme ce ea asimilează omul cu animalul și îl degradează atât moral cât și fizic. 830. Când sclavia există în obiceiurile unui popor, cei ce profită de ea sunt doar de condamnat, de vreme ce nu fac decât să se conformeze unei practici ce li se pare faierească. Răul este întotdeauna rău, și toate sofismele voastre nu vor face ca o faptă rea să devină o faptă bună, dar responsabilitatea răului săvârșit este legată de posibilitățile avute de a înțelege răul. Cel ce profită de pe urma legii sclaviei este întotdeauna vinovat de o violare a legii naturii. De aceea, ca și în alte cazuri, culpabilitatea este relativă. Sclavia fiind trecută printre obiceiurile anumitor popoare, omul a putut profita de buna credință ca de un lucru ce îi se părea natural. Dar îndată ce rațiunea s-a dezvoltată, și mai ales luminată, de creștinism i-a arătat în sclav pe egalul său în fața lui Dumnezeu, el nu mai are scuză. 831. Inegalitatea naturală a aptitudinilor nu plasează anumite neamuri sub stăpânirea altora mai inteligente? Da, dar pentru a le înălța, nici de cum pentru a le abrutiza și mai mult prin servitute. Oamenii au privit prea mult timp anumite neamuri omenești ca pe niște animale de povară dotate cu brațe și mâini și despre care au crezut că au dreptul să le vândă ca pe niște vite. Ei se cred de un sânge mai pur, nebuni ce nu văd decât materia. Nu sângele este mai mult sau mai puțin pur, ci spiritul. 832. Există oameni care își tratează sclavii cu omenie, caută să nu le lipsească nimic și gândesc că libertatea i-ar putea expune la și mai multe privațiuni. Ce spuneți de asta? Spun că aceștia își înțeleg mai bine interesele. Ei au tot atât de mare grijă de boi și cai lor, ca să obțină un profit mai mare din afacere. Ei nu sunt la fel de vinovați ca cei ce maltratează sclavii. În schimb, dispun de aceștia ca de o marfă, privându-i de dreptul de a fi liberi. 3. Libertatea de a gândi. 833. Există în om ceva ce scapă oricărei constrângeri, și datorită căruia el se bucură de o libertate absolută? Da, gândirea. Datorită ei omul se bucură de o libertate fără limite, căci gândirea nu cunoaște îngrădiri. I se poate opri zborul, dar nu poate fi distrusă. 834. Este omul responsabil de gândirea sa? Omul este responsabil în fața lui Dumnezeu, Dumnezeu singur putând o cunoaște, o condamnă sau o absolvă în fața justiției. 4. Libertatea conștiinței. 835. Este libertatea de conștiință o consecință a libertății de gândire? Conștiința este o mișcare a gândirii. Este ceva intim aparținând omului. 836. Are omul dreptul să pună piedici libertății de conștiință? Nu mai mult decât libertății de gândire, căci numai lui Dumnezeu îi aparține dreptul să judece conștiința. Dacă omul reglează prin legile sale raporturile dintre oameni, Dumnezeu, prin legile sale naturale, reglează raporturile omului cu Dumnezeu. 837. Care este rezultatul piedicilor puse libertății de conștiință? A constrânge oamenii să acționeze altfel decât gândesc înseamnă a-i face ipocriți. Libertatea conștiinței este una din caracteristicile adevăratei civilizații și a progresului. 838. Oare credința este respectabilă chiar și atunci când falsitatea ei e de notorietate? Orice credință este respectabilă când este sinceră și conduce la practicarea binelui. Credințele condamnabile sunt cele care ne conduc la rău. 839. Este reprobabil în credința sa cel ce nu gândește ca noi? Ar fi lipsit de caritate și ar prejudicia libertatea de gândire. 840. Este o prejudiciere a libertății de conștiință faptul de a stăvili credințele de natură să tulbure societatea? Este adevărat că acțiunile pot fi reprimate, dar credința intimă rămâne de neatins. A reprima actele exterioare ale unei credințe când aceste acte aduc un prejudiciu oarecare celorlalți nu înseamnă deloc a prejudicia libertatea conștiinței,
căci această reprimare lasă credinței întreaga sa libertate. 841. Trebuie, din respect pentru libertatea conștiinței, să lași să se propage doctrinele dăunătoare? Sau mai bine, fără a prejudicia această libertate, să încerci să-i aduci pe drumul adevărului pe cei rătăciți prin false principii? Cu certitudine se poate și trebuie, dar notați exemplul lui Isus prin blândețe și convingere, și nu prin forță, ceea ce ar fi mai rău decât credința celui pe care dorim să-l convingem. Dacă există ceva permis a se impune, acesta este binele și fraternitatea, dar nu credem că mijlocul de a le face admise este de a acționa cu violentă convingerea se impune. 842. Înrucât toate doctrinele având pretenția de a fi unica expresie a adevărului, prin ce trăsături se poate recunoaște cea care are dreptul de a se numi astfel? Ar fi cea care face omul mai bun și mai puțin ipocrit, adică cea care practică legea dragostei și a carității în cea mai mare puritate și cu cea mai largă aplicare. Prin acest semn veți recunoaște dacă o doctrină este bună, căci orice doctrină ce ar avea drept consecință semănarea dezbinării și stabilirea unei deosebiri între copiii lui Dumnezeu nu poate fi decât falsă și dăunătoare. 5. Liberul arbitru. 843. Are omul liberul arbitru al actelor sale? De vreme ce are libertatea de a gândi, el o are și pe aceea de a acționa. Fără liberul arbitru, omul ar fi o simplă mașină. 844. Se bucură omul de liberul arbitru imediat după nașterea sa? Există libertate de acțiune de îndată ce există voința de a face. În primele momente ale vieții libertatea este aproape nulă. Ea se dezvoltă și își schimbă obiectul odată cu facultățile. Copilul, având gânduri legate de nevoile vârstei lui, aplică liberul său arbitru lucrurilor ce îi sunt necesare. 845. Predispozițiile instinctive aduse de om prin naștere nu sunt un obstacol în exercitarea liberului arbitru, predispozițiile instinctive aparțin spiritului înainte de încarnarea sa. După cum el este mai mult sau mai puțin avansat, aceste predispoziții îl pot îndemna la acte condamnabile, și spiritul va fi secundat în aceste acte de spiritele ce simpatizează cu aceste dispoziții. Dar nu există deloc o antrenare irezistibilă dacă există voința de a rezista. Reamintiți-vă că a voi înseamnă a putea. 846. Are constituția fizică vreo influență asupra actelor vieții? În caz afirmativ, această influență nu este în detrimentul liberului arbitru? Spiritul este în mod cert influențat de materia care îl poate încătușa în manifestările sale. De aceea, în lumile în care corpurile sunt mai puțin materiale decât pe pământ, facultățile se etalează cu mai multă libertate, dar instrumentul nu aduce facultatea. De altfel, trebuie să distingem aici facultățile morale de facultățile intelectuale. Dacă un om are instinctul de a ucide, cu siguranță acest instinct aparține propriul spirit, și nu organele sale fac aceasta. Cel care își anihilează gândirea pentru a se ocupa numai de materie devine asemenea brutei, sau poate și mai rău. Căci el nu se mai gândește să se apere de rău, și prin aceasta este supus greșelii, de vreme ce acționează astfel prin proprie voință. 847. Eroarea facultăților lasă omul fără liberul arbitru? Cel a cărui inteligență este tulburată de o cauză oarecare nu mai este stăpân pe gândirea sa, și începând de atunci nu mai are libertate. Această eroare este adesea o pedeapsă pentru spirit care, într-o altă existență, a putut fi egoist și orgolios și a dat o rea utilizare facultăților sale. El poate renaște în corpul unui idiot, așa cum un despot se poate reîncarna în trupul unui sclav, sau un bogătaș rău în cel al unui cerșetor, dar spiritul suferă datorită acestei constrângeri de care este perfect conștient. Este de fapt acțiunea materiei. 848. Eroarea facultăților intelectuale datorată stării de beție scuză actele reprobabile? Nu, căci bețivul s-a lipsit în mod voluntar de propria rațiune pentru a-și satisface pasiunile brutale. Astfel, în loc de o greșeală, el comite două. 849. Care este, la omul aflat în stare de sălbăticie, facultatea dominantă? Instinctul sau liberul arbitru? Instinctul, ceea ce nu împiedică să acționeze cu toată libertatea pentru anumite lucruri. Dar ca și copilul, el utilizează această libertate pentru nevoile sale, și ea se dezvoltă odată cu inteligența. În consecință, tu care ești mai luminat decât sălbaticul ești mai responsabil de ceea ce faci. 850. Poziția socială nu reprezintă câteodată un obstacol pentru întreaga libertate a acțiunilor? Fără îndoială, lumea are exigentele sale. Dumnezeu este drept. El ține seama de tot, dar vă lasă responsabilitatea efortului minim pe care îl faceți pentru a depăși obstacolele. 6. Fatalitatea. 851. Există o fatalitate în evenimentele vieții, conform sensului atașat acestui cuvânt? Cu alte cuvinte, sunt toate evenimentele prestabilite, și în acest caz ce devine liberul arbitru?
Fatalitatea nu există decât prin alegerea făcută de spirit care, după încarnare, va trece prin una sau alta dintre încercări. Prin alegere, el își croiește un fel de destin ce este chiar consecința poziției la care a ajuns. Vorbesc de încercările fizice, căci pentru încercările morale și tentații spiritul îți păstrează liberul său arbitru asupra binelui și răului, și întotdeauna este stăpân să cedeze sau să reziste acestora. Un spirit bun, văzându-le că cedează, poate veni în ajutorul său, dar nu-l poate influența într-atât încât să-i stăpânească voința. Un spirit rău, adică inferior, arătându-i și exagerându-i un pericol fizic, îl poate înfricoșa și zdruncina, însă voința spiritului încarnat nu rămâne mai puțin liberă la orice îngrădire. 852. Există persoane pe care fatalitatea pare să-i urmărească independent de modul lor de a acționa. Nu există nenorocire în destinul lor? Sunt poate încercări pe care trebuie să le treacă și pe care și le-a ales. Dar, încă o dată, voi puneți pe seama destinului ceea ce nu este de cele mai multe ori decât consecința propriilor voastre greșeli. În mijlocul relelor care te rănesc, silește-te să-și fie conștiința curată și vei fi pe jumătate consolat. Ideile juste sau false pe care ni le facem despre lucruri ne determină să reușim sau să eșuăm conform caracterului și poziției noastre sociale. Găsi mai simplu și mai puțin umilitor pentru amorul nostru propriu să atribuim eșecurile noastre soartei sau destinului decât propriilor noastre greșeli. Dacă influența spiritelor contribuie câteodată la aceasta, noi putem întotdeauna să ne sustragem acestei influențe respinând ideile ce ni le sugerează, atunci când sunt nefaste. 853. Anumite persoane nu scapă de un pericol mortal decât căzând într-altul. Se pare că ele nu pot scăpa de spectrul morții. Oare aici nu există o fatalitate? Nu este total, în adevăratul sens al cuvântului, decât momentul morții. Dacă acest moment a venit, printr-un mijloc sau altul, voi nu puteți să vă sustrageți. Astfel, oricare ar fi pericolul ce ne amenință, nu vom muri dacă nu ne-a abătut ceasul. Nu vei pieri, și ai în acest sens mii de exemple, dar când a venit ora de plecare, nimic nu îi te poate sustrage. Dumnezeu știe dinainte de ce fel de moarte vei pieri pe acest pământ, și adesea spiritul o știe și el, căci este relevat atunci când trebuie să-și aleagă o existență sau alta. 854. Infailibilitatea ceasului morții duce la concluzia că orice precauție am luat pentru a o evita este inutilă? Nu, căci precauțiile pe care voi le luați sunt sugerate în vederea evitării morții ce vă amenință. Ele sunt unul dintre mijloacele date pentru ca ea să nu se producă. 855. Care este scopul providenței ce ne face? Să ocolim pericolele ce nu trebuie să aibă urmări? Dacă viața ta este pusă în pericol, aceasta este un avertisment că tu însuți ai dorit așa pentru a te îndepărta de rău și a deveni mai bun. Dacă scad de acest pericol, fiind încă sub influența a ceea ce ai cunoscut, gândești mai mult sau mai puțin profund conform influenței mai mari sau mai mici a spiritelor bune, gândești să devii mai bun. Spiritele rele intervin și ele, și am zis rele, subînțelegând răul cuprins în ele, și gândești că vei scăpa la fel și din alte pericole, și lași din nou ca pasiunile să se dezlănțuie. Prin pericolele prin care treceți Dumnezeu vă reamintește slăbiciunea și fragilitatea existenței voastre. Dacă se examinează cauza și natura pericolului, se va vedea că, cel mai adesea, consecințele ar fi fost pedepsirea unei greșeli săvârșite sau a unei datorii neglijate. Dumnezeu vă avertizează astfel să reflectați la voi înșivă și să vă îmbunătățiți. 856. Cunoaște spiritul cu anticipație felul morții sale? Știe că felul de viață pe care și l-a ales îl expune unui anumit fel de moarte, dar el cunoaște în egală măsură înfruntările ce le are de susținut pentru a o evita, și că, dacă Dumnezeu îi îngădui, nu va muri. 857. Există oameni care înfruntă pericolele luptelor având credința că ora lor încă nu a venit. Există vreun temei în credința aceasta? Foarte des omul are presentimentul sfârșitului său, așa cum poate să-l aibă și pe acela că nu va muri. Acest presentiment îi vine de la spiritele sale protectoare care vor să-l avertizeze să fie cu băgare de seamă, sau care îi redau curajul în momentul cel mai necesar. Tot astfel îi poate veni intuiția că are existența ce și-a ales-o, sau misiunea pe care a acceptat-o, și pe care știe că trebuie să o îndeplinească. 858. De unde provine faptul că unii își privesc moartea cu mai puțină teamă decât alții? Omul este cel care se teme de moarte, nu spiritul. Cel ce privește moartea fără teamă gândește mai mult ca spirit și mai puțin ca om. El își înțelege eliberarea și o așteaptă. 859. Dacă moartea nu poate fi evitată atunci când ea trebuie să aibă loc, același lucru se întâmplă cu accidentele ce ne parvin în cursul vieții? Adesea,
Acestea sunt lucruri îndeajuns de mici ca noi să vă putem preveni, și câteodată le evitați voi înși vă concentrându-vă gândirea, căci nouă nu ne place suferința materială, dar este puțin important pentru viața ce v-ați ales-o. Fatalitatea, cu adevărat, nu stă decât în ora când trebuie să vă nașteți sau să muriți pe acest pământ. Există fapte ce trebuie să se producă prin forța lucrurilor și pe care voința spiritelor nu le poate îndepărta? Da, dar și tu, în stare de spirit, le-ai văzut și ți s-au prezentat atunci când ți-ai făcut alegerea. Să nu crezi totuși că tot ce ți se întâmplă este scris, după cum se spune. Un eveniment este întotdeauna consecința unui lucru pe care l-ai făcut printr-un act de liberă voință, în așa fel încât dacă nu ai fi săvârșit acel lucru, evenimentul nu ar fi avut loc dacă te arzi la deget, asta nu înseamnă nimic, dar este o urmare a imprudenței tale și o consecință a materiei. Nu există decât durerile mari, evenimentele importante ce pot influența asupra moralului prevăzute de Dumnezeu, deoarece sunt utile purificării tale. 860. Omul, prin voința și prin actele sale, poate face ca evenimentele ce trebuiau să aibă loc să nu se mai întâmple, și reciproc? Poate, dacă această deviere aparentă poate aparține vieții alese. Apoi, pentru a face bine, așa cum ar trebui, și care reprezintă scopul vieții, el poate împiedica răul, mai ales pe cel ce ar putea contribui la un rău și mai mare. 861. Omul care comite o crimă știe, atunci când își alege existența, că va deveni asasin? Nu, știe că, alegându-și o viață de luptă, există o ocazie de a-și ucide unul dintre semeni, dar ignoră faptul în sine, căci aproape întotdeauna există un moment de deliberare înainte de crimă. Or, cel care deliberează asupra unui lucru este totdeauna liber să-l facă sau să nu-l facă. Dacă spiritul ar ști dinainte că, în calitate de om, trebuie să săvârșească o crimă, este ca și cum acest lucru ar fi predestinat. Aflați deci că nu există nimic predestinat în crimă, și că orice crimă sau orice faptă este întotdeauna un act ce aparține voinței sau liberului arbitru. De altminteri, voi confundați întotdeauna două lucruri bine distincte: evenimentele materiale ale vieții și actele vieții morale. Dacă există fatalitate câteodată, aceasta există în acele evenimente materiale a căror cauză există în afara voastră și sunt independente de voința voastră. Cât despre actele vieții morale, ele emană întotdeauna de la omul însuși care are întotdeauna, în consecință, libertatea alegerii. Așadar, pentru aceste acte nu există nicicând fatalitate. 862. Există persoane cărora nu le reușește nimic, ca și cum un geniu rău le-ar urmări în tot ce întreprind. Nu este aceasta ceea ce s-ar putea numi fatalitate? Este fatalitate, dacă vrei să o numești astfel, dar ea ține de alegerea tipului de existență. Aceste persoane au dorit încercările unei vieți de decepții, pentru a-și exersa răbdarea și resemnarea. Să nu crezi totuși că această fatalitate este absolută. Ea este adesea rezultatul unui drum greșit pe care au luat-o aceste persoane și care nu are legătură cu inteligența și aptitudinile lor. Cel ce vrea să traverseze un râu fără a ști să înoate riscă să se înnece. Așa se întâmplă în majoritatea evenimentelor vieții. Dacă omul ar întreprinde doar acțiuni pe măsura facultăților sale, atunci el ar reuși, aproape întotdeauna. Ceea ce îl împinge la pierzanie sunt orgoliul și ambiția, care îl fac să nu se întoarcă din drum și să-și aleagă drept vocație dorința de satisfacere a anumitor pasiuni. Eșuează și este vina sa, dar în loc de autoanaliză, el preferă mai bine să-și acuze steaua destinului. Mai bine să fii un bun muncitor ce își câștigă existența în mod cinstit, decât un poet prost ce va muri de foame. Există loc pentru toată lumea, dacă fiecare ar ști să-și ocupe locul potrivit. 863. Tradițiile sociale obligă adesea un om să urmeze un anumit drum, iar alegerea acestor ocupații este supusă controlului opiniei. Nu cumva ceea ce numim respectul omenesc reprezintă un obstacol în exercitarea liberului arbitru? Oamenii sunt cei care fac tradițiile sociale, nici de cum Dumnezeu. Dacă ei se supun tradițiilor, este pentru că acestea îi satisfac, și aici trebuie să vedem un act al liberului lor arbitru, de vreme ce, dacă ar fi dorit, ar fi putut să se elibereze de ele. Atunci de ce se plâng? Nu tradițiile sociale trebuie să fie acuzate, ci neghiobia orgoliului lor care îi face să prefere amur de foame mai degrabă decât să încalce aceste tradiții. Nimeni nu se sinchisește de acest sacrificiu de opinie, în vreme ce Dumnezeu va ține cont de sacrificiul vanității lor. Asta nu înseamnă că trebuie înfruntată această prejudecată fără a fi necesar, așa cum fac anumiți oameni ce au mai multă originalitate decât o veritabilă filozofie. Există tot atâta lipsă de judecată în a-ți bate joc de cineva în public câtă înțelepciune există în coborârea de bunăvoie și fără murmur din înaltul scării, atunci când nu te poți menține acolo.
864. Există persoane cărora soarta le este defavorabilă, în timp ce par să fie favorizate, căci totul le reușește. De ce depinde aceasta? Oamenii știu adeseori pe ce cale să o apuce, dar poate fi și un fel de încercare. Succesul îi îmbată, se lasă în voia soartei și adesea ei plătesc mai târziu aceleași succese printr-un revers crud ce putea fi evitat prin prudentă. 865. Cum se explică șansa ce favorizează anumite persoane în circumstanțe când nici voința, nici inteligența nu valorează nimic? De pildă, la jocurile de noroc? Anumite spirite au ales anticipat anumite feluri de plăcere. Șansa ce le favorizează este un fel de tentație. Cel ce câștigă ca om pierde ca spirit. Este o probă pentru orgoliul și cupiditatea sa. 866. Prin urmare, fatalitatea ce pare să guverneze destinul material al vieții noastre ne-ar fi altceva decât un efect al liberului nostru arbitru? Tu însuți ți-ai ales încercarea. Cu cât este mai aspră, cu cât o suporți mai bine, cu atât te ridici. Cei care își petrec viața în abundență și bunăstare ca oameni sunt de fapt spirite lașe ce rămân staționare. În această lume, nefericiții îi depășesc numeric cu mult pe cei fericiți, dat fiind că spiritele caută, în majoritate, încercarea cea mai fructuoasă. Ele văd foarte bine inutilitatea măririlor și bucuriilor voastre. De altfel, viața cea mai fericită este întotdeauna agitată și întotdeauna tulburată, nu este lipsită de durere. 867. De unde provine expresia a fi născut sub o stea norocoasă? Veche superstiție ce leagă stelele de soarta fiecărui om, alegorie pe care anumiți oameni o iau ad literam. 7. Cunoașterea viitorului. 868. Poate fi revelat viitorul omului? În principiu, viitorul este ascuns și numai în cazuri rare și excepționale Dumnezeu permite revelarea lui. 869. În ce scop viitorul este ascuns omului? Dacă omul ar cunoaște viitorul, el ar neglija prezentul și nu ar acționa cu aceeași libertate, căci ar fi dominat de gândul că, dacă un lucru trebuie să se înfăptuiască, nu trebuie să se mai ocupe de el, sau ar căuta să-l împiedice. Dumnezeu nu a dorit să fie așa, astfel că fiecare concură la împlinirea lucrurilor, chiar și la cele cărora ar dori să li se opună. Astfel, tu însuți pregătești adesea, fără să bănuiești, evenimentele ce vor surveni în cursul vieții tale. 870. De vreme ce este util ca viitorul să fie ascuns, de ce Dumnezeu permite câteodată revelarea lui? Uneori această cunoaștere prealabilă trebuie să faciliteze îndeplinirea unui lucru în loc să-l împiedice, angajând la o acțiune ce nu ar avea loc în lipsa ei. Și apoi, adesea, este o încercare. Perspectiva unui eveniment poate trezi gânduri mai mult sau mai puțin bune. Dacă un om trebuie să știe, de exemplu, că va moșteni o avere, el va putea fi bântuit de sentimentul cupidității, prin bucuria sporirii plăcerilor sale pământești, prin dorința de a dobândi mai curând, dorindu-i chiar moartea celui ce trebuie să-i lase averea. Sau invers, această perspectivă îi va deștepta sentimente bune și gânduri generoase. Dacă predictia nu se îndeplinește, este o altă încercare, cea a felului în care va suporta decepția, dar nu va avea mai puțin meritul sau neajunsul gândurilor bune sau rele pe care credința în eveniment le-a făcut să se nască în el. 871. De vreme ce Dumnezeu știe totul, El știe de asemenea dacă un om trebuie să sucombe sau nu într-o încercare. Prin urmare, care este menirea acestei probe, de vreme ce ea nu-i poate lămuri nimic lui Dumnezeu care știe totul despre acest om? Tot așa ați dori să întrebați de ce Dumnezeu nu a creat omul perfect și împlinit, de ce omul trece prin copilărie înainte de a ajunge la maturitate. Proba nu are scopul de a-l lămuri pe Dumnezeu despre meritul acestui om, căci Dumnezeu știe perfect cât valorează, ci de a lăsa omului întreaga responsabilitate a acțiunii sale, de vreme ce este liber să făptuiască sau nu. Omul făcând alegerea între bine și rău, încercarea are efectul de a-l pune în contact cu tentația răului și de a lăsa întregul merit al rezistenței. Or, cu toate că Dumnezeu știe dinainte dacă va reuși sau nu, El nu poate, în dreptatea sa, nici să-l pedepsească, nici să-l recompenseze pentru un act ce nu a fost făptuit. Astfel este și printre oameni. Oricât de capabil ar fi un aspirant, oricâtă certitudine ar exista în reușita sa, nu îi se oferă o funcție fără examen, adică fără încercare. La fel, judecătorul nu condamnă un acuzat decât în legătură cu un act consumat și nu după previziunea că el poate înfăptui acel act. Cu cât se reflectează mai mult asupra consecințelor rezultate pentru om din cunoașterea viitorului, cu atât se vede cât a fost providența de înțeleaptă în a-i ascunde. Certitudinea unui eveniment fericit l-ar arunca în inactivitate, cea unui eveniment nefericit, în descurajare,
și într-unul și în celălalt caz puterile i-ar fi paralizate. De aceea viitorul nu este arătat omului decât cu un scop bine determinat, ce trebuie atins prin efortul propriu, dar fără a cunoaște filiera prin care trebuie să treacă pentru a-l atinge. Cunoașterea tuturor incidentelor drumului îl va lipsi de inițiativă și de folosirea liberului arbitru. El se va lăsa antrenat pe panta fatală a evenimentelor fără a-și exercita facultățile proprii. Atunci când succesul este sigur, omul nu se mai preocupă. 8. Rezumat asupra mobilului acțiunilor omenești. 872. Problema liberului arbitru poate fi rezumată astfel. Omul nu este deloc condus fatalmente spre rău. Actele săvârșite de el nu sunt deloc scrise cu anticipație. Crimele ce le comite nu sunt deloc o hotărâre a destinului. El poate, ca încercare și ca ispășire, să-și aleagă o existență în care va avea chemare pentru crimă, fie datorită mediului unde se găsește, fie prin circumstanțele ce survin, dar el este întotdeauna liber să acționeze sau nu. Astfel, liberul arbitru există în starea de spirit prin alegerea existenței și a încercărilor, iar în starea corporală prin facultatea de a ceda sau de a rezista chemărilor la care suntem supuși cu intenție. Revine educației să combată aceste rele tendințe. Ea o va face cu bune rezultate când va fi bazată pe studiul naturii morale a omului. Prin cunoașterea legilor ce guvernează această natură morală, se va ajunge la schimbare, așa cum inteligența se schimbă prin instruire, iar temperamentul prin igienă morală. Spiritul degajat de materie și în stare rătăcitoare face alegerea existențelor sale corporale viitoare după gradul de perfecțiune la care a ajuns, și în aceasta, așa cum am spus-o, constă mai ales liberul său arbitru. Această libertate nu este deloc anulată de încarnare. Dacă cedează influenței materiei, el sucombă în încercările sale și pentru a fi ajutat să le depășească el poate invoca ajutorul lui Dumnezeu și al spiritelor bune. Fără liberul arbitru omul nu are nici necazuri la rău, nici merit la bine. Și este tot atât de recunoscut că, în lume, atât blamul cât și elogiile sunt proporționale cu intenția, deci cu voința. Or, cine spune voință spune libertate. Deci, omul nu s-a străduit să caute o scuză pentru faptele sale rele în structura sa, fără să renunțe la rațiune și la condiția sa umană, asimilându-se cu bruta. Dacă ar fi într-un fel pentru rău, tot așa ar fi și pentru bine. Când omul face un bine, are mare grijă să-și facă din asta un merit și nu se îngrijește să mulțumească organelor sale, ceea ce dovedește că el nu renunță, în mod instinctiv la cel mai frumos dar al speciei, libertatea de a gândi. Fatalitatea, așa cum este înțeleasă în mod obișnuit, presupune decizia prealabilă și irevocabilă pentru toate evenimentele vieții, oricare le-ar fi importanța. Dacă aceasta ar fi ordinea lucrurilor, omul ar fi o mașină fără voință. La ce ar servi propria inteligență, de vreme ce ar fi inevitabil dominat în toate actele sale de forța destinului? O astfel de doctrină, dacă era adevărată, ar fi însemnat distrugerea oricărei libertăți morale. Nu ar mai fi existat pentru om responsabilitate și, în consecință, nici bine, nici rău, nici crime, nici virtute. Dumnezeu, de o dreptate fără egal, nu și-ar putea pedepsi propria creație pentru greșeli a căror comitere nu depindea de ea, și nici să o recompenseze pentru virtuți nemeritate. O lege asemănătoare ar fi dincolo de negarea legii progresului, căci omul care ar aștepta totul de la soartă nu ar fi tentat de nimic pentru a-și ameliora poziția, de vreme ce aceasta nu ar însemna nici mai mult, nici mai puțin. Fatalitatea nu este totuși un cuvânt fără acoperire. Ea există în poziția ocupată de om pe pământ și în funcțiile îndeplinite de el aici, ca urmare a felului existenței alese de spiritul său, ca încercare, ispășire sau misiune. El suferă în mod inevitabil toate vicisitudinile acestei existențe și toate tendințele bune sau rele ce-i sunt inerente, dar aici se oprește fatalitatea, căci depinde doar de voința omului a ceda sau nu acestor tendințe. Detaliul evenimentelor este subordonat circumstanțelor provocate de el însuși prin actele sale, în legătură cu care poate fi influențat de spirite prin gândurile sugerate de acestea. Fatalitatea există deci în evenimentele ce se produc, deoarece acestea reprezintă consecința alegerii tipului de existență făcute de către spirit. Ea poate să nu fie în rezultatul acestor evenimente, deoarece poate depinde de om să le modifice cursul prin prudentă. Ea nu există niciodată în actele vieții morale. În moarte, căreia omul este supus într-un mod absolut, există inexorabila lege a fatalității, căci el nu poate scăpa de oprirea existenței sale impusă de termenul final și nici de felul morții ce trebuie să-i întrerupă cursul. Potrivit concepției comune, omul ar purta în sine însuși toate instinctele. Acestea ar proveni fie de la constituția fizică de care nu s-ar ști responsabil, fie de la propria natură la care poate căuta o scuză în proprii ochi, spunând că nu este greșeala sa de vreme ce este astfel creat.
Doctrina spiritistă este în mod evident mai morală, ea admițând omului liberul arbitru în totalitatea sa, spunându-i că, dacă face rău, el cedează unei sugestii rele ce este străină, ea îi lasă întreaga responsabilitate, deoarece îi recunoaște puterea de a rezista, lucru evident mai ușor decât acela de a lupta împotriva propriei naturi. Astfel, după doctrina spiritistă, nu există o antrenare irezistibilă. Omul poate întotdeauna să-și astupe urechile la vocea ocultă ce îl solicită la rău în forul său interior, așa cum poate să și le astupe la vocea fizică a celui care îi vorbește. O poate face prin proprie voință, cerându-i lui Dumnezeu forța necesară, solicitând efectiv asistența spiritelor bune. Este ceea ce ne învață Iisus în sublima rugăciune din predica duminicală, când ne face să spunem: și nu ne lăsa pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel rău. Această teorie a cauzei ce determină actele noastre reiese în mod evident din orice învățătură dată de spirite. Nu numai că este sublimul moralității, dar ea ridică omul în proprii ochi, ea îl arată liber să scuture un jug obsesiv, așa cum este liber să-și închidă casa pentru nepoftiți. El nu mai este o mașină acționând printr-un impuls independent de voința sa. Este o ființă rațională, care ascultă, judecă și alege singură între două sfaturi. Să mai adăugăm că, totuși, omul nu este mai puțin privat de inițiativă. Nu înseamnă că nu acționează mai puțin conform propriei inclinații, de vreme ce în definitiv nu este decât un spirit încarnat care păstrează, sub învelișul corporal, calitățile și defectele avute ca spirit. Greșelile săvârșite de noi au deci ca sursă primară imperfecțiunea propriului nostru spirit, care nu a atins încă superioritatea morală pe care o va dobândi într-o zi, dar căreia nu lipsește liberul arbitru. Viața corporală îi este dată pentru a se elibera de imperfecțiunile sale prin încercările suferite, și cu siguranță aceste lipsuri sunt cele care îl fac mai slab și mai vulnerabil sugestiilor altor spirite imperfecte ce profită de ele în silința de a-l face să eșueze în lupta întreprinsă. Dacă iese învingător din această luptă, el se va ridica. Dacă eșuează, rămâne ceea ce era, nici mai rău, nici mai bun. A o lua de la capăt este o altă probă și ea poate dura mult timp. Cu cât spiritul se ridică, cu atât laturile slabe se împuținează și cu atât mai puțin va da importantă celor care îl îndeamnă la rău. Forța sa morală constă în conștiința elevației sale, și de aceea spiritele rele se îndepărtează de el toate spiritele, mai mult sau mai puțin bune, atunci când sunt încarnate, constituie neamul omenesc. Și cum pământul nostru reprezintă una din lumile mai puțin avansate, aici se găsesc mai multe spirite rele decât bune, și de aceea vedem în jur atâta perversitate. Să depunem așadar toate eforturile pentru a nu mai reveni în acest ciclu, și pentru a merita să ajungem în o lume mai bună, într-una din acele lumii privilegiate unde binele domnește în totalitate, și unde nu ne vom mai aminti de trecerea noastră pe pământ ca de un timp al exilului. Chapter 11. Legea dreptății, dragostei și carității. 1. Dreptatea și drepturile naturale. 2. Dreptul de proprietate. Furtul. 3. Mila și dragostea pentru aproapele. 4. Dragostea maternă și filială. 1. Dreptatea și drepturile naturale. 873. Sentimentul de dreptate există în natură sau este rezultatul unor idei acumulate? Există atât de inerent naturii încât vă revoltați la gândul unei nedreptăți. Progresul moral dezvoltă fără îndoială acest sentiment, dar nu ți-l dă. Dumnezeu l-a așezat în inima omului și de aceea găsiți adesea la oamenii simpli concepții mai precise despre dreptate decât la cei ce au o mulțime de cunoștințe. 874. Dacă dreptatea este o lege a naturii, cum se face că oamenii o înțeleg atât de diferit și unul vede drept ceea ce altuia îi pare nedrept? Dreptatea este amestecată adeseori cu pasiuni ce alterează acest sentiment, așa cum se întâmplă cu majoritatea celorlalte sentimente naturale, făcând ca lucrurile să fie văzute dintr-o perspectivă falsă. 875. Cum s-ar putea defini dreptatea? Dreptatea constă în respectul drepturilor fiecăruia. Ce determină aceste drepturi? Sunt două lucruri, legea omenească și legea naturală. Oamenii făcând legi corespunzătoare tradițiilor și caracterului lor, aceste legi au stipulat drepturi ce variază potrivit progresului cunoștințelor. Vedeți dacă legile voastre de astăzi, fără a fi perfecte, consacră aceleași drepturi ca și cele din Evul Mediu. Acele drepturi învechite ce vă par monstruoase, păreau juste și naturale în acea epocă. Dreptul stabilit de către oameni nu este întotdeauna conform dreptății. De altfel, el nu guvernează decât anumite raporturi sociale, în timp ce în viața privată există o mulțime de acte ce țin numai de un tribunal al conștiinței. 876. În afară de dreptul consacrat de legea omenească, care este suportul dreptății fondate pe legea naturală? Hristos este cel care l-a stabilit, să doriți altora ceea ce ați dori pentru voi înșivă.
Dumnezeu a așezat în inima omului regulile adevăratei dreptăți, prin dorința fiecăruia de a-și vedea respectate drepturile. În incertitudinea legată de modul de acțiune față de semenul său într-o circumstanță oarecare, când omul se întreabă cum ar vrea să fie tratat într-o împrejurare asemănătoare, Dumnezeu nu poate să-i dea un ghid mai sigur decât propria conștiință. Criteriul adevăratei dreptăți constă, într-adevăr, în a dori pentru ceilalți ce ți-ai dori ție, și nu a dori pentru tine ce ai dori pentru ceilalți, ceea ce nu este întru totul același lucru. Așa cum nu este natural de a dori răul, luând dorința personală drept model sau punct de plecare, există siguranța de a nu dori decât binele aproapelui său. În toate timpurile și în toate circumstanțele, omul a căutat întotdeauna să se prevaleze de dreptul său personal. Sublimul religiei creștine constă în faptul că a luat dreptul personal drept temei pentru dreptul semenului. 877. Nevoia omului de a trăi în societate antrenează obligații specifice. Da, și prima dintre ele este de a respecta drepturile semenilor săi. Cel ce va respecta aceste drepturi va fi întotdeauna drept. În lumea voastră unde atâția oameni nu practică legea dreptății, fiecare folosește represaliile, ceea ce duce la tulburare și confuzie în societate. Viața socială dă drepturi și impune datorii în mod reciproc. 878. Întrucât omul se poate înșela asupra întinderii dreptului său, cine sau ce îl poate face să-i cunoască limitele? Limita dreptului recunoscut semenului său este limita dreptului personal, în aceeași circumstanță și reciproc. Dar dacă fiecare își atribuie drepturile semenului său, ce devine atunci subordonarea față de superiori? Nu este o anarhie față de orice autoritate. Drepturile naturale sunt aceleași pentru toți oamenii de la cel mai neînsemnat până la cel mai puternic. Dumnezeu nu a făcut pe unii dintr-un lut mai pur decât pe ceilalți, ci toți sunt egali în fața lui. Aceste drepturi sunt eterne, cele stabilite de om pierd odată cu instituțiile sale. Pe deasupra, fiecare își cunoaște forța sau slăbiciunea și va ști întotdeauna să aibă un fel de respect pentru cel ce îl va merita datorită virtuții și înțelepciunii sale. Este foarte important de stabilit acest lucru, pentru ca persoanele ce se consideră superioare să-și cunoască îndatoririle și să-și merite respectul. Subordonarea nu va fi compromisă dacă autoritatea va fi dată înțelepciunii. 879. Cum va fi caracterul omului care va practica dreptatea în deplinătatea sa? Cu adevărat drept, ca și Isus, căci va practica în aceeași măsură dragostea de aproape și mila, fără de care nu există dreptate adevărată. 2. Dreptul de proprietate. Furtul. 880. Care este cel mai important dintre drepturile naturale ale omului? Dreptul la viață. De aceea nimeni nu are dreptul de a atenta la viața semenului său, nici să facă ceva ce ar putea compromite existența sa corporală. 881. Oare dreptul de a trăi dă omului dreptul de a acumula mijloace de trai pentru a se odihni atunci când nu va mai putea munci? Da, dar trebuie să o facă în familie, ca albina, printr-o muncă cinstită, și să nu adune pentru sine ca un egoist. Chiar unele animale îi dau un exemplu de prevedere. 882. Are omul dreptul să apere ceea ce a adunat prin muncă? Nu a spus Dumnezeu, să nu furi, iar Isus, dă-i cezarului ce este al cezarului? Ceea ce omul adună printr-o muncă cinstită este o proprietate legitimă pe care are dreptul să o apere, căci proprietatea, rodul faieresc al muncii, este un drept tot atât de sacru ca și dreptul de a munci sau a trăi. 883. Dorința de a poseda există în natură? Da, dar dacă există numai pentru sine și pentru satisfacerea personală, ea este egoism. Totuși, dorința de a poseda nu este legitimă, de vreme ce bogatului nu-i pasă de nimeni și nimic. Există oameni lacomi care acumulează fără a fi de folos cuiva, sau pentru a-și potoli pasiunile. Crezi că aceștia sunt bine văzuți de Dumnezeu? Dimpotrivă, cel care adună prin proprie muncă pentru a veni în ajutorul semenilor săi, acela practică legea dragostei și a carității, și lucrarea sa este binecuvântată de Dumnezeu. 884. Care este caracterul proprietății legitime? Nu este proprietate legitimă decât aceea care a fost obținută fără prejudicierea celorlalți. Legea dragostei și a dreptății, apărând faptul de a face altuia ceea ce vrem să ni se facă nouă, condamnă astfel orice mijloc de acumulare contrar acestei legi. 885. Este dreptul de proprietate nedefinit? Fără îndoială, tot ceea ce este obținut în mod legitim reprezintă proprietate, dar așa după cum am spus, întrucât legislația omenească este imperfectă, ea consacră adesea drepturi convenționale pe care justiția naturală le condamnă. De aceea oamenii își reformează legile pe măsură ce progresează și înțeleg mai bine dreptatea.
Ceea ce pare perfect într-un secol pare barbar în secolul următor. 3. Mila și dragostea pentru aproapele. 886. Care este adevăratul sens al cuvântului milă așa cum îl înțelegea Iisus Hristos? Bunăvoință pentru întreaga lume, indulgentă pentru imperfecțiunile celorlalți, iertarea ofenselor. Dragostea și mila sunt complementare legii dreptății, căci a-ți iubi aproapele înseamnă ai face tot binele de care ești în stare și pe care ni l-am dorit și nouă. Acesta este sensul cuvintelor lui Iisus: iubiți-vă unii pe alții ca frații. Caritatea, după Iisus, nu se rezumă la milostenie. Ea cuprinde toate raporturile avute cu semenii noștri, fie că sunt inferiori, egali sau superiori vouă. Ea ne impune indulgentă, pentru că de ea avem nevoie și noi înșine. Ea ne apără de umilința necazurilor, contra a ceea ce se întâmplă adesea. Dacă apare un bogătaș, toate privirile se îndreaptă spre el, îi se acordă toată atenția. Dacă este un sărac, nimeni nu-i aruncă nicio privire. Cu cât situația sa este mai de plâns, cu atât nu trebuie să ne temem. Din contră, să-l ajutăm în nenorocirea sa prin umilință. Omul cu adevărat bun caută să-l ridice pe cel inferior în proprii săi ochi, micșorând distanța ce-i separă. 887. Iisus a spus: iubiți chiar și pe dușmanii voștri. Dragostea pentru dușmanii noștri nu este contrară tendințelor naturale, iar dușmânia nu provine din lipsa de simpatie dintre spirite? Fără îndoială, nu putem avea pentru dușmanii noștri o dragoste tandră și pasionată. Nu aceasta a vrut să spună Iisus. A-ți iubi dușmanii înseamnă a-i scuza și a le face bine pentru răul făcut. Prin aceasta le devii superior, prin răzbunare cobor sub nivelul lor. 888. Ce gândiți despre milostenie? Omul care a ajuns să ceară pomană se degradează moral și fizic, se abrutizează. Într-o societate bazată pe legea lui Dumnezeu și a dreptății, el trebuie să ducă o viață de neajutorat, dar fără umilință pentru el societatea trebuie să asigure traiul celor care nu mai sunt în stare să muncească, fără a lăsa viața lor pe seama și la bunăvoința hazardului. Înseamnă că blamați milostenia. Nu milostenia este condamnabilă, ci adesea felul în care este practicată. Omul de bine, care înțelege caritatea în spiritul vorbelor lui Iisus, merge în întâmpinarea nefericitului fără a aștepta ca acesta să-i întindă mâna. Adevărata caritate este întotdeauna bună și binevoitoare, așa cum este în formă este și în fapt. Un serviciu făcut cu delicatețe are o valoare dublă. Cel tăcut cu arogantă poate fi acceptat de nevoie, dar inima se simte puțin jignită. Amintiți-vă că ostentația micșorează mult în ochii lui Dumnezeu binele făcut. Iisus a spus: mâna voastră stângă să nu știe ce dă mâna dreaptă. El vă învață astfel pentru ca voi să nu pierdeți în totalitate caritatea prin orgoliu. Trebuie să distingem pomana propriu-zisă de binefacere. Cel mai nevoiaș nu este întotdeauna cel care cere. Teama de umilință retine pe adevăratul sărac, și adesea el suferă fără a se plânge. Pe el omul de omenie știe că trebuie să-l caute fără ostentație. Iubiți-vă unii pe alții. Aceasta e adevărata lege. Este legea divină prin care Dumnezeu conduce lumile. Dragostea este legea atracției pentru entitățile vii și organizate. Atracția este legea dragostei pentru materia organică. Nu uitați niciodată că spiritul, oricare ar fi gradul său de elevație, starea sa de reîncarnare sau tulburare, este întotdeauna situat între unul superior care îl conduce și perfecționează, și unul inferior față de care are anumite îndatoriri de îndeplinit. Fiți deci caritabili, dar să nu aveți doar acea caritate care vă face să vă dați cu răceală obolul celui ce îndrăznește să vă ceară, ci mergeți în întâmpinarea sărăciei ascunse. Fiți indulgenți față de defectele semenilor voștri. În loc de a disprețui ignoranța și viciul, instruiții și doieniții. Fiți blânzi și binevoitorii cu tot ceea ce vă este inferior. Fiți la fel cu făpturile cele mai infime ale creației și veți asculta astfel legea lui Dumnezeu. 889. Nu există oameni condamnați la cerșetorie din proprie greșeală? Fără îndoială, dar dacă le este dată o bună educație morală pentru a practica legea lui Dumnezeu, ei nu vor cădea în excese ce le vor cauza pierzania, mai ales că de aceasta depinde și îmbunătățirea planetei voastre. 4. Dragostea maternă și filială. 890. Este dragostea maternă o virtute sau un sentiment instinctiv atât la om cât și la animale? Este și una și alta. Natura a dat mamei dragostea pentru copiii săi în scopul conservării speciei, dar la animal această dragoste este limitată la nevoile materiale. Ea încetează atunci când îngrijirile devin inutile. La om ea persistă întreaga viață și comportă un devotament și o abnegație ce aparțin virtuții. Ea supraviețuiește chiar și morții și însoțește copilul dincolo de mormânt.
Vedeți așadar că este cu totul altceva decât la animal. 891. De vreme ce dragostea maternă există în natură, de ce există mame ce își urăsc copii și aceasta chiar de la naștere? Este câteodată o probă aleasă de spiritul copilului, sau o ispășire dacă el însuși a fost un tată rău sau o mamă rea, sau un fiu rău într-o altă existență. În orice caz, o mamă rea nu poate fi animată decât de un spirit rău ce se silește să-l oprească pe cel al copilului astfel că acesta sucombă în proba aleasă. Însă această violare a legilor naturii nu va rămâne nepedepsită și spiritul copilului va fi răsplătit pentru obstacolele depășite ulterior. 892. Când părinții au copii care le pricinuiesc necazuri, nu sunt excuzabili de a nu fi avut pentru aceștia dragostea pe care ar fi manifestat-o în caz contrar? Nu, căci este o sarcină ce le este încredințată și datoria lor este de a depune toate eforturile pentru a-i aduce pe calea binelui. Dar aceste necazuri sunt adesea urmarea unor rele apucături căpătate încă din leagăn. Ei recoltează atunci ceea ce au semănat. Chapter 12. Perfecțiunea morală. 1. Virtuți și vicii. 2. Pasiunile 3. Despre egoism. 4. Caracterul omului de bine. 5. Cunoașterea de sine. 1. Virtuți și vicii. 893. Care este cea mai meritorie dintre virtuți? Toate virtuțile au meritul lor, deoarece toate reprezintă semne ale progresului pe calea binelui. Există virtute ori de câte ori există o împotrivire voluntară la chemarea pornirilor rele, dar sublimul virtuții constă în sacrificiul interesului personal pentru binele aproapelui fără gând de recompensă. Cea mai meritorie virtute este cea bazată pe caritatea cea mai deinteresată. 894. Există oameni care fac binele în mod spontan, fără să aibă de învins un sentiment contrariu. Au ei același merit ca și persoanele ce trebuie să lupte cu propria natură și care reușesc să o depășească? Cei ce nu luptă cu ei înși sunt cei la care progresul a fost realizat. De aceea sentimentele bune nu-i costă niciun efort și acțiunile lor par atât de naturale. Binele a devenit pentru ei o obișnuință. Trebuie deci să-i onorăm ca pe bătrânii oșteni ce și-au cucerit gradele. Deoarece voi sunteți încă departe de perfecțiune, aceste exemple vă miră prin contrast și le admirați cu atât mai mult cu cât sunt mai rare. Însă voi știți bine că în lumile mai avansate decât a voastră, ceea ce la voi este o excepție, acolo este regula. Sentimentul de bine există acolo în mod spontan, deoarece lumile sunt locuite doar de spirite bune și o singură rea intenție ar fi acolo o monstruoasă excepție. De aceea acolo oamenii sunt fericiți. Tot așa va fi și pe pământ când omenirea se va fi transformat și când va înțelege și practica caritatea, în adevărata ei accepțiune. 895. Cu excepția păcatelor și viciilor asupra cărora nimeni nu ar putea să se înșele, care este semnul cel mai distinctiv al imperfecțiunii? Interesul personal. Calitățile morale sunt adesea precum poleiala unui obiect de aramă care nu rezistă probei. Un om poate avea calități reale ce-l fac, pentru toată lumea, un om de bine, dar aceste calități, deși reprezintă un progres, nu suportă întotdeauna aceste încercări și este suficient să se atingă coarda interesului personal pentru a face să se arate adevăratul lui fond. Adevăratul de interes este însă un lucru atât de rar pe pământ încât este admirat ca un adevărat fenomen atunci când este întâlnit. Atașamentul față de lucrurile materiale este un semn arhicunoscut de inferioritate, deoarece cu cât mai mult un om ține la bunurile acestei lumii, cu atât mai puțin își înțelege destinul. Din contră, prin de interes el dovedește că vede viitorul dintr-o perspectivă mai înaltă. 896. Există unele persoane generoase, dar lipsite de discernământ, care își irosesc avutul fără a face un bine real, lipsindu-le un plan de acțiune rațional. Au ei vreun merit oarecare? Ei au meritul de interesului, dar nu și pe acela al binelui pe care ar fi putut să-l facă. Dacă de interesul este o virtute, risipa nerațională înseamnă cel puțin o lipsă de judecată, dacă nu chiar mai mult. Averea nu este dată unora pentru a fi aruncată în vânt, iar altora pentru a fi ascunsă în seifuri. Acesta este un depozit de care vor da socoteală mai târziu, căci ei vor răspunde pentru binele pe care au avut puterea să-l facă, dar nu l-au făcut, pentru lacrimile pe care le-ar fi putut șterge cu banii irosiți cu cei care nu aveau nevoie de ei. 897. Acela care a făcut bine nu în vederea vreunei recompense pe pământ, ci în speranța că se va ține cont de aceasta în viața de dincolo, unde îi se va oferi o poziție mai bună. Este el vinovat cu ceva în această intenție? Un astfel de calcul îi va fi favorabil evoluției sale? Trebuie să faci binele din caritate, adică de interesat. Dar este foarte natural să dorim a avansa, pentru a ieși din starea dureroasă a vieții prezente. Spiritele însele ne-au învățat să practicăm binele în acest scop.
Este deci un rău de a gândi că, făcând binele pe pământ, putem spera la mai bine dincolo? Nu, în mod cert. Dar cel ce face bine fără a se gândi la vreo recompensă ulterioară, ci numai pentru singura plăcere de a fi plăcut lui Dumnezeu și a ușura suferința semenului său, acela a ajuns deja la un grad mai înalt de evoluție și este mai aproape de culmea fericirii divine, decât fratele său mai egoist care face binele din calcul, în loc să fie împins doar de sentimentul compasiunii înrădăcinate în inima sa. Oare nu ar trebui făcută o deosebire între binele pe care îl facem aproapelui și grija de a ne corecta propriile defect? Înțelegem că nu este un merit prea mare în a face binele cu gândul că ne va fi decontat în viața viitoare. Dar oare este un semn de inferioritate să ne corijăm, să ne învingem pasiunile, să ne corectăm caracterul, în speranța de a ne apropia de spiritele înalte și a ne eleva în lumea spiritelor? Nu, nu. Prin facerea de bine nu înțelegem doar a fi caritabil. Cel care calculează cât profit îi va aduce fiecare faptă caritabilă, în viața aceasta sau în viața de apoi, acționează egoist. Dar nu este egoism ca omul să încerce a se îmbunătăți, în speranța apropierii sale de Dumnezeu, deoarece spre acest scop trebuie să tindă orice efort uman. 898. Deoarece viața corporală nu este decât un sejur temporar aici jos, iar principala noastră preocupare trebuind să fie viața viitoare, oare este util să ne străduim să acumulăm cunoștințe științifice despre obiecte și necesității ale vieții materiale? Fără îndoială. În primul rând, aceasta vă dă posibilitatea de a vă ajuta frații. În plus, spiritul vostru, devenind deja ceva mai inteligent, va evolua mai rapid în viața de dincolo și va putea învăța într-o oră ceea ce ar fi învățat în ani de zile pe pământ. Nici o cunoaștere nu este inutilă. Toate contribuie, mai mult sau mai puțin, la avansul tău, deoarece spiritul perfect trebuie să știe totul, iar progresul se realizează în toate direcțiile, toate ideile acumulate ajutând la dezvoltarea spiritului. 899. Să luăm doi oameni bogați, unul născut în opulență fără a cunoaște vreodată lipsurile, altul își datorează soarta muncii sale, însă amândoi își folosesc bogățiile exclusiv pentru propria satisfacție personală. Care este cel mai vinovat? Cel care a cunoscut suferințele, căci el știe ce înseamnă să suferi. El cunoaște durerea și nu face nimic să o ușureze și adeseori nici nu și-o mai amintește. 900. Cel ce acumulează fără încetare și fără a face bine nimănui, găsește o scuză adevărată în gândul că adună pentru a lăsa mai mult moștenitorilor săi? Este un compromis cu reaua conștiință. 901. Doi avari. Unul își refuză strictul necesar și moare în mizerie cu toată averea sa. Cel de-al doilea este avar doar pentru ceilalți, dar este risipitor pentru sine însuși. În timp ce el dă înapoi în fața celui mai mic sacrificiu pentru a face un serviciu sau un lucru util, nu precupețește nimic pentru a-și satisface gusturile și pasiunile. Dacă îi se cere un serviciu, este întotdeauna în lipsă, dar dacă vrea să-și satisfacă un capriciu, găsește întotdeauna resurse. Care este cel mai vinovat și care este cel ce va ocupa locul cel mai de jos în lumea spiritelor? Cel ce se bucură de plăcerile vieții. El este mai mult egoist decât avar. Celălalt și-a primit deja o parte din pedeapsă. 902. Este criticabil faptul de a dori cu orice preț bogăția dacă acest lucru este dat de dorința de a face bine? Sentimentul este lăudabil, fără îndoială, dacă este pur, dar oare dorința aceasta este întru totul de interesată și nu ascunde dorința de răsplată personală? Cea dintâi persoană căreia îi se dorește binele, nu este adesea propriul sine? 903. Există vinovăție în studierea păcatelor altora? Dacă o facem pentru a le critica și divulga, suntem foarte vinovați, căci lipsește caritatea. Dacă o facem pentru profitul personal și pentru a le evita noi înșine, câteodată poate fi util, dar nu trebuie uitat că indulgența pentru păcatele aproapelui este una din virtuțile carității. Înainte de a le reproșa celorlalți imperfecțiunile avute, vedeți dacă și ei nu pot spune despre voi același lucru. Străduiți-vă așadar să aveți calitățile opuse defectelor criticate de voi la alții, căci este mijlocul de a vă face superiori. Dacă ei vă reproșează că sunteți avari, fiți generoși. Dacă vă etichetează drept orgolioși, fiți umili și modești. Pentru duri, fiți blânzi. Pentru a vă purta copilărește, fiți maturi în toate acțiunile voastre. Într-un cuvânt, faceți în așa fel încât să nu vă poată atribui această spusă a lui Isus. Vede paiul din ochiul vecinului și nu vede bârna din ochiul său. 904. Există vinovăție în cercetarea flagelurilor societății și în dezvăluirea lor? Depinde de sentimentul ce te îndeamnă să o faci. Dacă scriitorul nu are în vedere decât producerea scandalului, aceasta este o satisfacție personală pe care și-o procură prezentând imagini ce constituie mai degrabă un rău exemplu decât unul bun. Spiritul aprobă,
dar poate fi pedepsit pentru acest fel de plăcere ce constă în a descoperi răul. Cum se poate judeca, în acest caz, puritatea intențiilor și sinceritatea scriitorului? Nu este întotdeauna util. Dacă el prezintă lucruri bune, o face în profitul vostru. Dacă face rău, aceasta este o problemă de conștiință ce-l privește. De altminteri, dacă ține să-și probeze sinceritatea, este treaba lui să-și apere preceptul prin propriul său exemplu. 905. Anumiți autori au publicat opere foarte frumoase și morale ce au ajutat progresul umanității, dar de care ei înși nu au profitat deloc. Li se ține cont, ca spirite, de binele săvârșit de operele lor? Morala fără acțiune este ca sămânța fără lucrul pământului. Ce beneficiu aveți de la sămânță dacă nu o faceți să fructifice pentru a vă hrăni? Acești oameni sunt mai vinovați, deoarece aveau inteligența necesară pentru a înțelege, nepracticând sfaturile date altora, au renunțat să le culeagă fructele. 906. Cel ce face binele este criticabil de a avea conștiința acestui bine și de a-și mărturisi sie și acest lucru? De vreme ce poate avea conștiința răului făcut, el trebuie să aibă și conștiința binelui, astfel încât să știe dacă acționează corect. Numai punând toate acțiunile sale în balanța legii lui Dumnezeu, și mai ales în balanța legii dreptății, dragostei și carității, se va putea spune dacă ele sunt bune sau rele, meritorii sau condamnabile. Deci el nu trebuie criticat pentru recunoașterea faptului că a triumfat asupra relelor tendințe și pentru mulțumirea pe care o încearcă. Dacă ar face-o din vanitate, atunci el ar cădea în alt păcat. 2. Pasiunile. 907. Deoarece principiul pasiunilor există în natură, este el rău prin sine însuși? Nu. Pasiunea este excesul unit cu voința, căci principiul a fost dat omului pentru bine, și pasiunile îl pot duce la înfăptuirea unor lucruri grandioase, însă abuzul făcut este cel ce cauzează răul. 908. Cum definiți limita de la care pasiunile încetează de a fi bune sau rele? Pasiunile sunt asemenea unui cal, folositor când este stăpânit, periculos când ajunge el să stăpânească. Recunoașteți așadar că o pasiune devine periculoasă din momentul când încetați să o stăpâniți și de când are drept consecință un anumit prejudiciu pentru voi sau pentru ceilalți. Pasiunile sunt pârghiile ce pun în mișcare forțele omului, dar dacă, în loc să le stăpânească, omul se lasă mânat de ele, el cade pradă exceselor și chiar forța care, în mâinile sale, putea face binele, cade asupra lui zdrobindu-le. Toate pasiunile își au principiul într-un sentiment sau o nevoie a naturii. Principiul pasiunilor nu este deci deloc unul rău de vreme ce este clădit pe una din condițiile providențiale ale existenței noastre. Pasiunea propriu-zisă este exagerarea unei nevoi sau a unui sentiment. Ea constă în exces și nu în cauză, iar acest exces devine un rău atunci când are drept consecință un rău oarecare. Orice pasiune ce apropie omul de natura animală îl îndepărtează de natura spirituală. Orice sentiment ce ridică omul deasupra naturii animale anunță predominanța spiritului asupra materiei și îl apropie de perfecțiune. 909. Ar putea omul să-și învingă întotdeauna înclinațiile rele prin mari eforturi? Da, și câteodată chiar prin eforturi ușoare. Voința este cea care lipsește. Și cât de puțin efort. 910. Poate omul să găsească în spirite un ajutor eficace pentru a-și domina pasiunile? Dacă îl roagă pe Dumnezeu și pe geniul său bun cu sinceritate, spiritele bune îi vor veni în ajutor cu certitudine, căci aceasta este misiunea lor. 911. Nu există pasiune atât de vii și irezistibile încât voința să fie neputincioasă în a le domina? Există multe persoane care spun, vreau. Însă voința lor nu există decât pe buze. Dacă tu crezi că nu ti poți învinge pasiunile, aceasta se datorează spiritului ce se complace datorită inferiorității sale. Cel ce încearcă să și le reprime își înțelege natura spirituală. A le învinge este pentru el un triumf al spiritului asupra materiei. 912. Care este cel mai eficace mijloc de a combate predominanța naturii corporale, a materiei? A face abstracție de tine însuți. 3. Despre egoism. 913. Dintre vicii, care este considerat a fi la temelia tuturor viciilor? Am mai spus-o. Egoismul. De la el derivă tot răul. Analizați toate viciile și veți vedea că la baza tuturor stă egoismul. Oricât veți lupta împotriva viciilor, nu veți reuși să le extirpați câtă vreme nu veți ataca răul de la rădăcină, câtă vreme nu veți stârti cauza. Trebuie ca toate eforturile voastre să tindă spre acest tel, căci acolo se află adevărata plagă a societății. Oricine dorește să se apropie de viața de perfecțiune morală trebuie să stârpească din inima sa orice sentiment de egoism,
Căci egoismul este incompatibil cu dreptatea, dragostea și caritatea. El neutralizează toate celelalte calități. 914. Egoismul, fiind fondat pe sentimentul interesului personal, pare foarte dificil a-l extirpa în întregime din inima omului. Oare se va ajunge acolo? Pe măsură ce oamenii se luminează, descoperă lucrările spirituale și pun mai puțin preț pe lucrurile materiale, și apoi trebuie desființate instituțiile omenești care întrețin și excită egoismul. Și aceasta depinde de educație. 915. Egoismul, fiind inerent speciei umane, nu va fi întotdeauna un obstacol pentru domnia binelui absolut pe pământ? Este cer că egoismul reprezintă cel mai mare rău al vostru, dar el ține de inferioritatea spiritelor încarnate pe pământ, și nici de cum de umanitatea însăși. Or, spiritele epurându-se prin încarnări succesive, ele își pierd egoismul așa cum își pierd și celelalte impurități. Nu aveți pe pământ niciun om eliberat de egoism și care practică mila? Există mai mulți decât vă închipuiți, dar îi cunoașteți prea puțin, deoarece virtutea nu caută strălucirea amiezii. Dacă există un om, de ce nu ar fi 10? Dacă există 10, de ce nu ar fi mii? Și de 916. Egoismul, departe de a descrește, sporește odată cu civilizația ce pare să-l excite și să-l întrețină. Cum ar putea cauza să distrugă efectul? Cu cât răul este mai mare, cu atât este mai hidos. Va trebui ca egoismul să producă mult rău pentru a face să se înțeleagă necesitatea extirpării sale. Când oamenii se vor debarasa de simțământul de egoism ce îi stăpânește, atunci vor trăi ca frații, nemai făcându-și niciun rău, ajutându-se reciproc prin legătura faierească de solidaritate. Atunci cel puternic va fi sprijinitorul și nu agresorul celui slab, și nu vom mai vedea oameni lipsiți de strictul necesar, deoarece toți vor practica legea dreptății. Va fi domnia binelui, a cărei pregătire este sarcina spiritelor. 917. Care este mijlocul de a distruge egoismul? Dintre toate imperfecțiunile omenești, cel mai greu de dezrădăcinat este egoismul, deoarece ține de influența materiei de care omul, încă foarte apropiat de originea sa, nu s-a putut elibera, și această influență este întreținută de tot: legi, organizare socială, educație omenească. Egoismul va slăbi odată cu predominanța vieții morale asupra vieții materiale, și mai ales odată cu cunoașterea dată vouă de spiritism despre viitoarea voastră stare reală, nedenaturată de ficțiuni alegorice. Spiritismul, atunci când va fi identificat cu obiceiurile și credințele, va transforma obișnuințele, deprinderile și relațiile sociale. Egoismul se bazează pe importanța personalității. Or, spiritismul face să se vadă lucrurile de la o astfel de înălțime încât sentimentul personalității dispare, ca să spun așa, înaintea imensității. Demontând importanța personalității, făcând-o să fie văzută așa cum este, iată ce înseamnă a combate egoismul. Ofensiva egoismului celorlalți îl face adesea pe om egoist, deoarece el simte nevoia de a se menține în defensivă. Vederea faptului că ceilalți se gândesc numai la ei și nu la el, îl face să se ocupe mai mult de propria persoană decât de ceilalți. Dacă principiul carității și fraternității se va afla la baza tuturor instituțiilor sociale, a raporturilor juridice dintre un popor și altul, dintre un individ și alt individ, omul se va gândi mai puțin la propria persoană dacă va vedea că alții s-au gândit la el. Atunci va suferi influența exemplului și al contactului cu ceilalți. Fenelon, în prezența acestei revărsări de egoism, este nevoie de o adevărată virtute pentru a face abstracție de propria personalitate în profitul celorlalți, care adesea nu au pic de recunoștință. Mai ales celor care au această virtute le este deschisă împărăția cerurilor. Mai ales lor le este rezervată fericirea celor aleși, căci, adevărat vă spun, în ziua dreptății oricine se va fi gândit numai la sine va fi îndepărtat și va suferi datorită nepăsării sale. S-au făcut fără îndoială eforturi lăudabile pentru progresul umanității. Se încurajează, se stimulează, se onorează sentimentele bune mai mult decât în oricare altă epocă și totuși viermele egoismului constituie întotdeauna plaga socială. Este un rău real ce se răseferânge asupra întregii lumii și căruia fiecare este, mai mult sau mai puțin victimă. Trebuie deci combătut așa cum se combate o maladie epidemică. Pentru aceasta, trebuie să se procedeze în manieră medicală, să se meargă direct la sursă. Trebuie așadar să se cerceteze în toate compartimentele organizării sociale, de la familii până la popoare, din locuințe modeste până în palate, toate cauzele, toate influențele evidente sau ascunse, care provoacă, întrețin și dezvoltă sentimentul egoismului. Odată cauzele cunoscute, remediul va apărea de la sine, se va acționa doar pentru combaterea cauzelor, dacă nu toate odată, cel puțin parțial, și puțin câte puțin veninul va fi eliminat.
Vindecarea ar putea fi de lungă durată, deoarece cauzele sunt numeroase, dar nici de cum imposibilă. Nu se va ajunge acolo, de altfel, decât curmând răul de la rădăcină, adică prin educație, dar nu acea educație care dă oameni instruiți, ci acea educație care face oameni de bine. Educația, dacă este bine înțeleasă, reprezintă cheia progresului moral, când se va stăpâni arta de a forma caracterele așa cum este stăpânită arta de a forma inteligentele, se va ajunge la înălțarea oamenilor așa cum se înaltă azi plantele tinere. Însă arta aceasta cere mult tact, multă experiență și un profund simț al observației, dar este o gravă eroare să crezi că având știința obții sigur rezultatul. Oricine urmărește atât copilul bogatului cât și pe cel al săracului chiar de la naștere și observă toate influențele periculoase ce acționează asupra lor ca urmare a slăbiciunii, neglijenței și ignoranței celor ce îi îndrumă, și cum mijloacele utilizate pentru educația lor duc la false valori, nu se mai miră că întâlnește în lume atâtea obstacole. Dacă s-ar face pentru morală tot atât cât pentru inteligență s-ar vedea că, exceptând naturile refractare, există mai multe persoane decât s-ar crede care nu cer decât o cultură sănătoasă pentru a se obține bune rezultate. 872. Omul dorește să fie fericit. Este un sentiment natural. De aceea el muncește fără încetare pentru a-și ameliora situația pe pământ. El caută cauzele suferințelor sale pentru a scăpa de ele. Când va înțelege că egoismul este una din aceste cauze, cea care naște orgoliul, ambiția, lăcomia, invidia, ura, gelozia, de care este în fiecare moment rănit, care produce tulburare tuturor relațiilor sociale, provoacă disensiuni, distruge încrederea, obligă la o permanență defensivă față de vecinul tău și face din prieten un inamic. Atunci omul va înțelege totodată că acest viciu este incompatibil cu propria lui fericire, mai adăugăm chiar cu propria siguranță, cu cât va avea de suferit, cu atât va simți nevoia de a-l combate, așa cum combate ciuma și toate celelalte nenorociri. Va fi solicitat de propriul interes. 784. Egoismul este izvorul tuturor viciilor, așa cum caritatea este izvorul tuturor virtuților. Al distruge pe primul, al dezvolta pe celălalt. Acesta trebuie să fie scopul tuturor eforturilor omului dacă vrea să-și asigure fericirea aici pe pământ ca și în viitor. 4. Caracterul omului de bine. 918. Prin ce trăsături se poate recunoaște la un om progresul real ce trebuie să-i înalte spiritul? Spiritul probează elevația sa atunci când toate actele vieții sale corporale vădesc practicarea legii lui Dumnezeu și când înțelege cu anticipație viața spirituală. Adevăratul om de bine este cel ce practică legea dreptății, a dragostei și carității în toată puritatea sa. Dacă își întreabă conștiința cu privire la actele săvârșite, va întreba dacă nu cumva a încălcat într-un fel această lege, dacă nu cumva a făcut rău, dacă a făcut tot binele pe care îl putea face, dacă nimeni nu se plânge de el, și în sfârșit dacă a făcut aproapelui ceea ce ar fi dorit să îi se facă lui. Omul pătruns de sentimentul carității și dragostei pentru ceilalți face binele pentru bine, fără a spera ceva, și sacrifică interesul propriu pentru dreptate. El este bun, omenos, binevoitor cu toată lumea, căci îi vede frați pe toți oamenii fără deosebire de rasă sau credință. Dacă Dumnezeu i-a dat putere și bogăție, el privește aceste lucruri ca pe o avere de care se folosește pentru a face binele, nu face din ele un motiv de mândrie, căci știe că Dumnezeu, așa cum i le-a dat, tot așa îi le poate lua. Dacă ordinea socială a așezat oamenii sub influența sa, el îi tratează cu bunătate și bunăvoință, deoarece sunt egali să-i înaintea lui Dumnezeu. El se folosește de autoritatea sa pentru a-i ridica din punct de vedere moral, și nu pentru a-i umili cu orgoliul său. Este indulgent cu slăbiciunile aproapelui, deoarece știe că el însuși are nevoie de indulgentă și își repetă acest cuvânt al lui Isus: cel ce se știe fără păcat să arunce primul piatra. El nu este deloc răzbunător. După exemplul lui Isus, el iartă jignirile amintindu-și numai facerea de bine, căci el știe că îi se va ierta lui așa cum și el a iertat. El respectă la semenii săi toate drepturile date de legile naturii, așa cum ar dori să-i fie și lui respectate. 5. Cunoașterea de sine. 919. Care este mijlocul cel mai eficace de a te îmbogăți în această viață și a rezista tentației spre rău? Un înțelept din antichitate a spus: cunoaște-te pe tine însuți. Înțelegem întreaga înțelepciune a acestei maxime, dar dificultatea constă tocmai în cunoașterea de sine. Care este mijlocul de a o atinge? Faceți ceea ce făceam eu însumi în timpul vieții mele pământene. La sfârșitul fiecărei zile, îmi întrebam conștiința, treceam în revistă ceea ce făcusem și mă întrebam dacă nu omisesem vreuna dintre îndatoriri, dacă nimeni nu se putea plânge de mine. Astfel ajungeam să mă cunosc și să văd ceea ce trebuia schimbat la mine. Cel care, în fiecare seară,
Își va reaminti toate acțiunile din cursul zilei și se va întreba ce a făcut bine sau ce a făcut rău, rugând pe Dumnezeu și pe îngerul său păzitor să lumineze. Va obține o mare putere pe drumul perfecționării sale, căci, crede-mă, Dumnezeu îl va ajuta. Puneți-vă deci întrebări și întrebați-vă ce ați făcut și în ce scop ați acționat în anumite circumstanțe, dacă ați făcut unele lucruri pentru care vear blama alții, dacă ați întreprins o acțiune pe care încercați să nu o recunoașteți. Întrebați-vă încă o dată, dacă intrând în lumea spiritelor, unde nimic nu se poate ascunde, mi-ar plăcea ca Dumnezeu să mă întrebe dacă mă tem de ceea ce am făcut? Examinați ceea ce ați putut face împotriva lui Dumnezeu, apoi împotriva aproapelui vostru și în sfârșit împotriva voastră înșivă. Răspunsurile vor constitui o liniștire a conștiinței voastre sau clarificarea răului ce trebuie vindecat. Cunoașterea de sine este deci cheia îmbunătățirii individuale. Dar, spuneți voi, cum să judecăm? Nu există de asemenea o iluzionare a orgoliului ce diminuează greșelile și le face scuzabile? Avarul se crede un simplu econom și prevăzător. Orgoliozul crede că nu are decât demnitate. Așa poate fi, într-adevăr, dar voi aveți un mijloc de control ce nu vă poate înșela niciodată. Când sunteți nehotărâți asupra valorii uneia dintre acțiunile voastre, întrebați-vă cum ați califica-o dacă ar fi făptuită de o altă persoană. Dacă ați condamna-o la altul, ea nu va fi justificată nici pentru voi, căci Dumnezeu nu are două măsuri pentru dreptate. Căutați astfel să știți ce gândesc ceilalți și nu neglijați opinia inamicilor voștri, căci aceștia nu au niciun interes în ascunderea adevărului și adesea Dumnezeu îi așează alături de voi ca o oglindă, pentru a vă avertiza cu o mai mare sinceritate decât o fac prietenii. Cel ce are voința fermă de a se îmbunătăți își cercetează conștiința pentru a elimina înclinațiile rele, așa cum înlătură buruienile din grădină, dacă își face bilanțul zilei sale morale, așa cum negustorul face socoteala pierderilor și beneficiilor sale, vă asigur că și unul și celălalt vor avea de câștigat. Dacă își spune că ziua sa a fost bună, poate dormi liniștit și poate aștepta fără teamă deșteptarea într-o altă viață. Puneți-vă așadar întrebări clare și precise și nu căutați să le complicați. Pot fi folosite câteva minute pentru a cucere o fericire eternă. Nu lucrați în fiecare zi pentru a aduna pentru bătrânețe? Tihna bătrâneții nu constituie obiectul dorințelor voastre, scopul ce vă face să îndurați truda și privațiunile momentane? Ei bine! Ce este această scurtă tihnă, tulburată de infirmitățile corpului, față de cea așteptată de omul de bine? Aceasta nu merită pedeapsa datorită câtorva eforturi? Știu sigur și viitorul incert. Tocmai acesta este gândul la cărui distrugere este sarcina noastră, căci noi vrem să vă facem să înțelegeți acest viitor în așa fel încât să nu rămână niciun fel de îndoială în sufletul vostru. De aceea noi v-am reținut mai întâi atenția prin fenomene de natură să frapeze judecata voastră, apoi vă vom da instrucțiuni pe care fiecare dintre voi este însărcinat să le răspândească. În acest scop am dictat Cartea Spiritelor. Sfântul Augustin, multe dintre faptele săvârșite de noi trec neobservate. Dacă într-adevăr am urmat sfatul Sfântului Augustin și ne-am întrebat mai desconștiința, vom vedea de câte ori am greșit fără să ne fi gândit, greșeala noastră de a nu cerceta natura și mobilul actelor noastre. Forma interogativă a anumitor lucruri este mai sigură decât o maximă ce nu se aplică adesea. Ea provoacă răspunsuri categorice de tipul da sau nu care nu oferă alternativă. Sunt tot atâtea argumente individuale, iar prin suma răspunsurilor se poate evalua tot binele și răul din noi. Part 4. Cartea a 4-a. Speranțe și consolări. Chapter 1. Pedepse și bucurii pământene. 1. Fericirea și nefericirea relative. 2. Pierderea persoanelor iubite. 3. Decepții. Iubirile ce marchează. 4. Unirile antipatice. 5. Teama de moarte. 6. Dezgustul de viață. Sinuciderea. 1. Fericirea și nefericirea relative. 920. Se poate bucura omul de o fericire deplină pe pământ? Nu, de vreme ce viața i-a fost dată ca încercare sau ispășire, dar depinde de el de a-și face mai suportabile lipsurile și de a fi astfel fericit cât este posibil pe pământ. 921. Se înțelege că omul va fi fericit pe pământ atunci când umanitatea se va fi transformat, dar în așteptare, poate fiecare să-și asigure o fericire relativă? De cele mai multe ori omul este artizanul propriei nenorociri. Practicând legea lui Dumnezeu, își păzește binele de necazuri și capătă o fericire atât de mare cât îi permite existența sa grosieră. Omul foarte pătruns de destinul său viitor nu vede în viața corporală decât o haltă temporară. Pentru el reprezintă un popas momentan într-un han de categorie inferioară,
El se consolează cu ușurință pentru câteva neplăceri pasagere ale drumului care trebuie să-l ducă la o situație mai bună, cu atât mai mult cu cât și-a făcut dinainte toate pregătirile necesare. Noi suntem pedepsiți încă din această viață datorită infracțiunii pe care am comis-o asupra legilor existenței corporale prin tot felul de necazuri ce reprezintă urmarea acestei infracțiuni și a tuturor exceselor noastre. Dacă ne întoarcem din aproape în aproape la originea a ceea ce numim nefericiri pământene, vom vedea că acestea sunt, în mare parte, consecința unei prime abateri de la drumul drept. Prin această abatere, noi am deviat pe o cale greșită și din consecință în consecință cădem în nefericire. 922. Fericirea pământească este relativă în funcție de poziția fiecăruia, ceea ce provoacă fericirea unuia duce la nefericirea altuia. Există totuși o măsură a fericirii comune pentru toți oamenii? Pentru viața materială, ea este dată de posesiunea necesarului. Pentru viața morală, o bună conștiință și încrederea în viitor. 923. Ceea ce este deprisos pentru unul nu devine necesar pentru alții, și reciproc după poziția fiecăruia. Da, conform ideilor voastre materiale, prejudecăților, ambiției voastre și piedicilor ridicole pentru care viitorul va face dreptate atunci când veți înțelege viitorul. Fără îndoială, cel ce avea un câștig de 50.000 de lire și se trezește cu el redus la 10.000 se crede foarte nefericit, deoarece nu poate face o bună figură în societate, nu-și poate ține rangul, nu-și poate satisface toate capriciile. El își închipuie că lipsește strictul necesar, dar, sincer, îl crezi vrednic de plâns, când alături de el sunt atâția care mor de foame și de frig și nu au o pernă pe care să-și odihnească capul? Înțeleptul, pentru a fi fericit, privește în sinea sa și niciodată în afară, și acest lucru îi înalță sufletul spre infinit. 924. Există rele independente de modul de acțiune și care îl surprind chiar și pe omul cel mai drept. Nu există un mijloc de a te feri de ele? În acest caz, omul trebuie să se resemneze și să suporte fără murmur. Dacă dorește să progreseze, el găsește întotdeauna o consolare în propria conștiință care îi dă speranța într-un viitor mai bun, dacă va face ceea ce trebuie pentru a-l obține. 925. De ce favorizează Dumnezeu obținerea unor averi de către persoane ce parcă nu le merită? Este o favoare în ochii celor care nu văd decât prezentul. Dar, să știți, norocul este adeseori o încercare mai periculoasă decât mizeria. 926. Civilizația, creând noi nevoi, nu este totodată izvorul unor noi necazuri? Relele acestei lumii sunt datorate nevoilor artificiale create de voi. Cel ce știe să-și limiteze dorințele și vede fără invidie ceea ce este mai presus de el se apără de decepțiile acestei vieți. Omul mai bogat este cel ce are mai puține nevoi. Voi invidiați plăcerile celor ce vă par fericiții acestei lumii, dar oare știți ce le este rezervat? Dacă se bucură doar pentru ei înși, înseamnă că sunt egoiști și atunci va veni și reversul. Plângeți mai degrabă. Dumnezeu permite uneori ca omul rău să prospere, dar fericirea sa nu este de invidiat, căci el va plăti cu lacrimi amare. Dacă cel drept este nefericit, aceasta este o probă de care îi se va ține cont dacă o va suporta cu curaj. Amintiți-vă aceste cuvinte ale lui Isus: fericiți cei ce suferă, căci ei vor fi mângâiați. 927. Cu siguranță, surplusul nu e indispensabil fericirii, dar nu la fel este cu strictul necesar, sau nefericirea celor ce sunt lipsiți de acest necesar nu este reală. Omul nu este cu adevărat nefericit decât atunci când suferă de lipsa strictului necesar pentru viață și pentru sănătatea corpului. Această lipsă este, poate, greșeala sa. Atunci nu trebuie să se facă răspunzător decât pe sine însuși. Dacă este greșeala aproapelui, responsabilitatea cade asupra celui ce a cauzat-o. 928. Prin existența aptitudinilor naturale, Dumnezeu indică în mod evident vocația noastră în această lume. Oare multe dintre rele nu provin din faptul că nu ne urmăm această vocație? Este adevărat, și deseori părinții sunt cei care din orgoliu sau avariție fac ca proprii lor copii să se abată de la calea stabilită de natură și, prin această deviere, compromit fericirea copiilor. Ei vor fi răspunzători. Atunci veți găsi drept ca fiul unui om cu o situație să devină cizmar. De exemplu, dacă ar avea aptitudine pentru această meserie? Nu trebuie să cădem în absurd și nici să exagerăm cu nimic. Civilizația are nevoile sale. De ce fiul unui om cu o situație înaltă, așa cum spui, să fie cizmar dacă poate face altceva? El va putea întotdeauna să se facă util potrivit facultăților sale, dacă acestea nu vor fi folosite spre rău. Astfel, de exemplu, în locul unui slab avocat, va putea fi un mecanic bun
Deplasarea oamenilor în afara sferei lor intelectuale este cu siguranță una dintre cauzele cele mai frecvente pentru decepții. Inaptitudinea pentru cariera îmbrățișată este un izvor nesecat de reversuri. Apoi, amorul propriu, adăugându-se, împiedică omul să-și caute o sursă de existență într-o profesiune mai umilă și îi arată sinuciderea drept remediu pentru a scăpa de ceea ce el crede că este o umilință. Dacă o educație morală l-ar fi ridicat deasupra prejudecăților prostești ale orgoliului, el nu ar mai fi fost niciodată luat pe nepregătite. 929. Există persoane lipsite de orice resurse materiale, chiar când în jurul lor domnește abundența. Ele nu au altă perspectivă decât moartea. Încotro ar trebui să o ia? Trebuie oare lăsați să moară de foame? Nu trebuie niciodată să existe ideea de a-i lăsa muritor de foame. Ei ar fi găsit întotdeauna mijlocul de a se întreține, dacă orgoliul nu se interpunea între nevoie și muncă. Noi spunem adeseori, nu există meserie rea sau muncă dezonorantă, dar o spunem pentru alții și nici de cum pentru noi. 930. Este evident că fără prejudecățile sociale de care ne lăsăm dominați, se va găsi întotdeauna o muncă oarecare ce ar putea ajuta omul să trăiască, dacă și-ar părăsi poziția socială. Dar și printre persoanele ce nu au prejudecăți, sau cărora nu le pasă de ele, sunt unele aflate în imposibilitatea de a obține cele necesare, ca urmare a bolilor sau altor cauze independente de voința lor. Într-o societate organizată după legea lui Hristos, nimeni nu trebuie să moară de foame. Cu o organizare socială înțeleaptă și prevăzătoare, omului nu-i poate lipsi strictul necesar decât din proprie greșeală, dar chiar greșelile proprii sunt adesea rezultatul mediului în care trăiește. Când omul va practica legea lui Dumnezeu, el va avea o ordine socială bazată pe dreptate și solidaritate și va fi el însuși mai bun. 931. De ce, în societate, clasele sociale care suferă sunt mai numeroase decât clasele fericite? Nimeni nu este fericit în totalitate, și cel pe care îl credem fericit ascunde adesea tristeți sfâșietoare. Suferința există peste tot. Totuși, pentru a răspunde raționamentului tău, voi spune că sunt mai numeroase clasele denumite de tine suferinde, deoarece pământul este un loc al ispășirii. Când omul va realiza pe pământ o domnie a binelui și a spiritelor bune, nu va mai exista nefericire, și totul va fi pentru el un paradis terestru. 932. De ce, în lume, ceea ce e rău influențează adeseori ceea ce e bun? Datorită slăbiciunii celor buni, cei răi sunt intriganți și îndrăzneți, cei buni sunt timizii. Când vor dori, ei vor avea întietate. 933. Dacă omul este adesea artizanul suferințelor sale materiale, este el în același timp autorul suferințelor sale morale? Chiar mai mult, căci suferințele materiale sunt câteodată independente de voință, dar orgoliul rănit, ambiția nesatisfăcută, anxietatea, avariției, invidia, gelozia, toate pasiunile într-un cuvânt, reprezintă torturi ale sufletului. Invidia și gelozia. Fericiți cei ce nu cunosc acești viermi ai sufletului. Cu invidia și gelozia, niciun moment de liniște, de repaus posibil pentru cel atins de aceste rele, obiectele poftei sale, aurii și necazului său îi se înfățișează ca niște fantome ce nu-i dau pace nicio clipă și îl urmăresc până și în somn. Invidiosul și gelosul sunt într-o stare de agitație continuă. Nu este deci o situație deplorabilă? Oare nu vă gândiți că omul, prin pasiunile sale, își creează suplicii artificiale, iar pentru el pământul devine un adevărat infern? Multe expresii înfierează cu tărie efectele anumitor pasiuni. Se spune, de exemplu, a plesni de orgoliu, a mur de invidie, a se usca de gelozie sau ciudă, a-și pierde pofta de mâncare sau de băutură etc. Acest tablou este foarte adevărat. Câteodată gelozia nu are un obiect bine determinat. Există oameni care prin aiura lor sunt geloși pe tot ce iese în evidentă, pe tot ce depășește limita obișnuitului, chiar atunci când nu au niciun interes direct, ci doar pentru că ei nu pot atinge acest nivel. Tot ce pare deasupra obișnuitului le displace, și dacă ar ajunge să fie majoritari în societate, ei ar dori să coboare totul la nivelul lor. Este gelozia asociată mediocrității. Omul este deseori nefericit doar din pricina importanței acordate lucrurilor pământești. Vanitatea, ambiția și cupiditatea nesatisfăcute reprezintă nefericirea lor. Dacă s-ar situa deasupra cercului strâmt al vieții materiale și și-ar înălța gândul spre infinitul căruia îi este destinat, atunci vicisitudinile umanității îi vor părea meschine și puerile, ca și necazurile unui copil ce se plânge de pierderea jucăriei ce-i procura plăcerea supremă. Cel ce nu vede fericirea decât în satisfacerea orgoliului și a poftelor grosiere este nefericit atunci când nu și le poate satisface,
în timp ce acela care nu cere nimic în plus este fericit cu ceea ce altora li se pare o calamitate. Vorbim despre omul civilizat, căci sălbaticul, având necesități și mai limitate, nu este tulburat de aceleași pasiuni și angoase. Modul său de a vedea lucrurile este cu totul diferit. În stare de civilizație, omul judecă nefericirea sa și o analizează, și aceasta cu cât este mai afectat, dar poate de asemenea să judece și să analizeze mijloacele de a o alina. Această alinare o găsește în sentimentul creștin ce dă speranța într-un viitor mai bun, și în spiritism ce-i dă certitudinea acestui viitor. 2. Pierderea persoanelor iubite. 934. Pierderea persoanelor care ne sunt dragi nu este una din cauzele ce ne provoacă o durere cu atât mai profundă cu cât pierderea aceasta este ireparabilă și totodată independentă de voința noastră? Această cauză a durerii atinge atât pe cel bogat cât și pe cel sărac. Ea este o încercare sau o ispășire și o lege comună. Însă există consolarea de a putea comunica cu prietenii voștri prin mijloacele pe care le aveți la dispoziție, așteptând să căpătați altele mai directe și mai accesibile simțurilor voastre. 935. Ce gândiți despre opinia persoanelor care privesc comunicările cu lumea cealaltă ca o profanare? Nu poate fi vorba de profanare dacă există reculegere și când evocarea se face cu respect și bună cuvință. Ceea ce o probează este faptul că spiritele ce vă iubesc vin cu plăcere. Ele sunt fericite datorită amintirii voastre și pentru că se vor întreține cu voi. Ar fi fost o profanare dacă în toate acestea ar exista ușurință. Posibilitatea de a intra în comunicare cu spiritele este o consolare foarte plăcută, deoarece ne procură mijlocul de a ne întreține cu părinții și prietenii noștri, care au părăsit pământul înaintea noastră. Prin evocare, le apropiem de noi. Ele sunt alături de noi, ne înțeleg și ne răspund. Nu mai există, ca să spunem așa, o separație între ele și noi. Ele ne ajută cu sfaturile lor, ne mărturisesc dragostea lor și mulțumirea încercată de amintirea noastră. Pentru noi este o bucurie de a le ști fericite, de a afla chiar de la ele detaliile noilor existențe și de a obține siguranța că le vom reîntâlni. 936. Sunt afectate spiritele de durerile neconsolate pe care noi, ca supraviețuitori, le încercăm? Spiritul este sensibil la amintirea și la regretele celor pe care i-a iubit, dar o durere nesfârșită și neconsolată îl afectează în mod penibil, deoarece vede în această durere excesivă o lipsă de credință în viitor și de încredere în Dumnezeu și, în consecință, un obstacol pentru avansare și, poate, pentru reîntâlnire. Spiritul fiind mai fericit decât pe pământ, a regreta viața lui trecută înseamnă a regreta fericirea lui prezentă. Doi prieteni sunt făcuți prizonieri și închiși în aceeași carceră. Pentru ambii trebuie să sosească o zi a libertății, dar unul o obține mai repede. Ar fi oare de înțeles supărarea celui rămas închis pentru faptul că prietenul său a fost eliberat înaintea sa? Nu ar fi mai mult egoism decât afecțiune din partea sa dorința de a-și împărți captivitatea și suferințele o perioadă de timp tot atât de lungă? Aceeași situație cu două ființe ce se iubesc pe pământ. Cel ce pleacă primul este primul eliberat și trebuie să-l felicităm pentru aceasta, așteptând cu răbdare momentul când vom pleca și noi înșine. Vom face și o altă comparație asupra acestui subiect. Aveți un prieten care, în comparație cu voi, se află într-o situație foarte grea. Sănătatea sau interesul îi impun să plece într-o altă țară unde consideră că îi va fi mai bine din toate punctele de vedere. Nu va fi alături de voi o perioadă de timp, dar veți putea coresponda cu el. Separarea nu va fi decât fizică. Vă veți simți oare separați de distanța creată între voi, de vreme ce este pentru binele lui? Doctrina spiritistă, prin probele evidente date nouă despre viața viitoare, despre prezența în jurul nostru a celor pe care i-am iubit, despre afecțiunea și solicitudinea lor, prin relațiile stabilite cu aceste spirite datorită ei, ne oferă o supremă alinare la una dintre adevăratele cauze ale durerii. Cu spiritismul există mai puțină singurătate, mai puțin abandon. Omul cel mai izolat are întotdeauna prieteni în jurul lui cu care se poate întreține. Noi suportăm cu neliniște frământările vieții. Ni se par atât de intolerabile încât nu înțelegem cum de le putem îndura. Și totuși, dacă le-am suportat cu curaj, dacă ne-am impus tăcerea fără murmur, ne vom felicita când vom fi în afara acestei închisori terestre, așa cum cel ce suferă răbdător se felicită, atunci când este vindecat, de a fi suportat cu resemnare un tratament dureros. 3. Decepții. Ingratitudine. Iubirile care lasă urme. 937. Oare decepțiile care ne fac să încercăm ingratitudinea și fragilitatea legăturilor de prietenie nu sunt pentru omul sincer un izvor de amărăciune? Da, dar v-am învățat să-i deplângeți pe ingrați și pe prietenii infideli. Ei vor fi mai nefericiți decât voi. Ingratitudinea este fiica egoismului, iar egoistul va găsi mai târziu inimii insensibile ca și a lui.
Gândiți-vă la toți cei care au făcut mai mult bine decât voi, care valorează mai mult decât voi și care au fost răsplătiți prin ingratitudine. Gândiți-vă că însuși Iisus, în timpul vieții sale, a fost bagiocorit și disprețuit, tratat ca înșelător și impostor, și nu vă mirați că va fi la fel și în ceea ce vă privește. Căci binele pe care l-ați făptuit va fi recompensa voastră în această lume, și nu luați în seamă ce vorbesc cei care l-au primit de la voi. Ingratitudinea este o încercare pentru perseverența voastră în a face bine. Vi se va ține cont de aceasta, și cei ce v-au nemulțumit vor fi pedepsiți din pricina ingratitudinii lor. 938. Decepțiile cauzate de ingratitudine nu sunt făcute pentru a întări inima și pentru a o închide. Sensibilității ar fi o nedreptate, căci omul sincer este fericit prin binele făcut. El știe că dacă nu se amintește de binele făcut de el în aceste viață, atunci el va fi pomenit într-o viață viitoare și că ingratul va avea parte de rușine și de remușcări. Acest gând nu împiedică inima de a fi rănită, ori aceasta nu face să se nască în om ideea că ar fi fost mai fericit dacă era mai puțin sensibil. Da, dacă preferă fericirea egoistului, tristă fericire. Dacă știe că prietenii ingrați nu sunt demni de prietenia sa și dacă s-a înșelat asupra lor, el trebuie de îndată să nu-i mai regrete. Mai târziu, îi va descoperi pe cei care vor ști să-l înțeleagă mai bine. Plângeți pe cei care au apucături rele față de voi, deși nu meritați, căci pentru ei va exista o tristă reciprocitate, însă nu vă lăsați impresionați de aceasta. Este un mijloc de a vă situa deasupra lor. Natura a dăruit omului nevoia de a iubi și de a fi iubit. Una dintre cele mai mari bucurii ce a fost acordată pe pământ este aceea de a întâlni inimii ce simpatizează cu a sa. Natura îi dă astfel premisele fericirii care este rezervată în lumea spiritelor perfecte unde totul este dragoste și bunăvoință. Este o bucurie refuzată celui egoist. 4. Unirile antipatice. 939. De vreme ce spiritele care se simpatizează sunt înclinate spre unire, cum se face că, printre spiritele încarnate, afecțiunea nu vine adesea decât dintr-o parte, și dragostea cea mai sinceră este întâmpinată cu indiferentă și chiar repulsie? În plus, cum se poate ca dragostea vie dintre două ființe să se transforme în antipatie și, câteodată, în ură? Tu nu înțelegi că este o pedeapsă, dar care nu e trecătoare. Apoi, câți nu sunt cei care cred că iubesc nebunește, deoarece nu judecă lucrurile decât în aparentă, iar când sunt obligați să trăiască împreună cu persoanele respective, nu întârzie să recunoască că a fost doar un interes material. Nu este suficient să fiți îndrăgostiți de o persoană care vă place și căreia îi găsiți frumoase calități. Doar trăind într-adevăr cu acea persoană o puteți aprecia. Câte uniri nu s-au făcut în care, la început, partenerii păreau că nu se înțeleg. Dar când s-au cunoscut și studiat mai bine, au sfârșit prin a se iubi cu o dragoste tandră și durabilă, deoarece legătura lor se baza pe stimă. Nu trebuie să uitați că cel ce iubește este spiritul și nici de cum trupul, iar când iluzia materială se risipește, spiritul vede realitatea. Există două feluri de dragoste, cea a trupului și cea a sufletului și deseori se confundă una cu cealaltă. Când este neîntinată, dragostea sufletului este durabilă, cea a corpului este perisabilă. Iată de ce adesea cei ce credeau că se iubesc cu o dragoste eternă ajung să se urască când iluzia dispare. 940. Lipsa de simpatie între ființe sortite să trăiască împreună nu este în mod constant o sursă de supărări cu atât mai amare cu cât o trăvesc întreaga existență? Foarte amare, într-adevăr, dar este una din acele nefericiri cărora adeseori voi înșivă le sunteți principala cauză. Mai întâi sunt legile voastre nedrepte, căci cum poți să crezi că Dumnezeu te silește să rămâi cu cel care îți displace? Și apoi, în aceste uniri voi căutați mai degrabă satisfacerea orgoliului și ambiției decât fericirea generată de o afecțiune reciprocă. Atunci suferiți consecința prejudecăților voastre. Dar în acest caz, nu există aproape întotdeauna o victimă inocentă. Da, și pentru ea reprezintă o dură ispășire, dar responsabilitatea nefericirii sale va cădea asupra celor care o vor cauza. Dacă lumina adevărată a pătruns în sufletul său, ea își va găsi alinarea în credința sa în viitor. De astfel, pe măsură ce prejudecățile se atenuează și cauzele acestor nefericiri personale vor dispărea. 5. Teama de moarte. 941. Teama de moarte este pentru multe persoane o cauză de nedumerire. De unde provine această teamă, de vreme ce ele au în față viitorul? Este un neajuns ca o această teamă. Dar ce vrei? Caută în convingerea lor din tinerețe după care există un rai și un iad, și în certitudinea lor că vor merge în iad, deoarece li s-a spus că ceea ce există în natură este păcat mortal pentru suflet. Atunci când devii maturi, dacă au un pic de judecată,
Ei nu mai pot admite aceasta și devin atei sau materialiști. Lucrurile acestea îi fac să creadă că în afara vieții prezente nu există nimic. Cât despre cei care au persistat în credințele lor din copilărie, ei reduc această teamă la focul etern ce trebuie să-i ardă fără a-i nimici. Moartea nu inspiră celui drept nicio teamă, deoarece credința îi dă certitudinea viitorului, speranța îl face să aștepte o viață mai bună, și caritatea cu care a practicat legea îi dă siguranța că nu va întâlni în lumea cealaltă o ființă de care să se rușineze. Omul carnal, atașat mai mult de viața corporală decât de cea spirituală, are pe pământ griji și bucurii materiale. Fericirea sa constă în îndeplinirea trecătoare a tuturor dorințelor. Sufletul său, preocupat și afectat în mod constant de vicisitudinile vieții, se află într-o stare de neliniște și de suferință continuă. Moartea îl sperie deoarece el se îndoiește de viitorul său și pentru că își lasă pe pământ toate bucuriile și toate speranțele. Omul moral, care s-a ridicat deasupra nevoilor artificiale create de pasiuni, are, aici pe pământ, bucurii necunoscute omului materialist. Moderația dorințelor dă spiritului său calmul și seninătatea. Fericit de binele pe care îl face, nu există pentru el motive de decepție, iar supărările alunecă peste sufletul său fără să-i lase o amprentă dureroasă. 942. Anumite persoane vor găsi aceste sfaturi de căutare a fericirii pe pământ puțin cam banale? Nu vor vedea în ele ceea ce numesc lucruri comune, adevăruri auzite deseori, și nu vor spune că, în definitiv, secretul de a fi fericit este de a ști să-ți suporți nefericirea? Sunt mulți care spun așa, dar sunt ca aci bolnavi cărora medicul le prescrie regim. Ar dori să se vindece fără tratament, continuând să aibă indigestie. 6. Dezgustul de viață. Sinuciderea. 943. De unde provine dezgustul de viață ce pune stăpânire pe anumite persoane, fără vreun motiv plauibil? Efectul leneviei, al lipsei de credință și deseori al societății însăși. Pentru cel care își exercită facultățile într-un scop util și conform aptitudinilor sale naturale, munca nu are nimic arid și viața se scurge mai repede. El suportă vicisitudinile cu răbdare și resemnare, căci el acționează în scopul unei fericiri mai mari și mai durabile care îl așteaptă. 944. Are omul dreptul de a dispune de propria lui viață? Nu, numai Dumnezeu are acest drept. Sinuciderea voluntară este întotdeauna o încălcare a acestei legi. Sinuciderea nu este întotdeauna voluntară. Nebunul care se sinucide nu știe ce face. 945. Ce credeți despre sinuciderea care are drept cauză dezgustul de viață? Smintiți! De ce nu lucrează? Existența nu le-ar fi fost o povară. 946. Ce credeți despre sinuciderea ce are ca scop evadarea din mizeriile și decepțiile acestei lumii, biete spirite care nu au curajul să îndure mizeria existenței? Dumnezeu îi ajută pe cei ce suferă și nu pe cei ce nu au nici putere, nici curaj. Frământările vieții sunt încercări sau expiații. Fericiți cei care le suportă fără murmur, căci ei vor fi răsplătiți. Nefericire, din contră, celor ce își așteaptă salvarea de la ceea ce numesc, în lipsa lor de respect, hazard sau noroc. Hazardul sau norocul, dacă mă servesc de limbajul lor, pot, într-adevăr, să-i favorizeze într-un moment al vieții, dar numai pentru a-i face să simtă mai târziu și mai crud nimicnicea acestor cuvinte. Cei care au împins un nefericit la acest act disperat nu vor suferi consecințele? Oh! Nefericire lor! Căci ei vor răspunde ca de o crimă. 947. Omul care se luptă cu nevoile și se lasă să moară de disperare poate fi considerat un sinucigaș? Este o sinucidere, dar cei care au cauzat-o și care o puteau împiedica sunt mai vinovați decât sinucigașul, pe care îl așteaptă indulgenta. Totuși să nu credeți că el este în întregime absolvit dacă a fost lipsit de fermitate și perseverentă, și dacă nu s-a folosit de toată inteligența pentru a ieși din laștină. Nefericirea lui este mai mare decât disperarea născută din orgoliu. Vreau să spun că el este dintre aci oameni în care orgoliul paralizează resursele inteligenței și care roșesc la gândul că existența lor se datorează muncii brațelor, preferând mai degrabă să moară de foame decât să se abată de la poziția socială avută. Nu este de 100 de ori mai măreț și mai demn să lupți împotriva adversității, să înfrunți critica lumii ușuratice și egoiste ce nu are bunăvoință decât pentru cei avuți și care vă întoarce spatele chiar atunci când aveți nevoie de ea? Ați sacrifica viața din considerație pentru această lume este un lucru stupid, căci ea nu ține cont de aceasta. 948. Sinuciderea ce are drept scop de a scăpa de rușinea unei acțiuni rele este tot atât de condamnabilă ca și cea cauzată de disperare? Sinuciderea nu șterge greșeala, ci,
Din contră, o dublează. Dacă ai avut curajul să faci rău, trebuie să-l ai și pe acela de a-i suporta consecințele. Dumnezeu judecă și în funcție de cauză poate câteodată să-și diminueze rigorile. 949. Este sinuciderea scuzabilă atunci când urmărește să împiedice ca rușinea să se abată asupra copiilor sau familiei? Cel ce acționează astfel nu face bine, deși el crede contrariul. Dumnezeu îi va ține cont, deoarece este o ispășire pe care și-o impune sieși. El atenuează fapta prin intenție, dar nu înseamnă că nu comite o greșeală. De altfel, aboliți abuzurile și prejudecățile societății voastre și nu veți mai avea astfel de sinucigași. Cel care își curmă viața pentru a scăpa de rușinea unei fapte urâte, dovedește că ține mai mult la stima oamenilor decât la cea lui Dumnezeu, căci el va reintra în lumea spiritelor încărcat cu toate păcatele sale și lipsit de mijloacele de a le îndrepta în timpul vieții. Adesea Dumnezeu este mai puțin neîndupălecat decât oamenii. El scuză căința sinceră și ține seama de dorința de îndreptare. Sinuciderea nu îndreaptă nimic. 950. Ce credeți despre cel ce își curmă viața în speranța că va ajunge de grabă la o viață mai bună? Altă nebunie. Să săvârșească binele și astfel va fi sigur că va ajunge acolo. Luându-și viața, el își întârzie și mai mult intrarea într-o lume mai bună, și el însuși va cere să vină să sfârșească această viață pe care și-a curmat-o din pricina unei idei false. O greșeală, oricare ar fi ea, nu va deschide niciodată sanctuarul celor aleși. 951. Oare sacrificiul vieții nu este meritoriu atunci când are scopul de a salva o altă viață sau a te face util semenilor tăi? Este sublim, conform intenției, și atunci sacrificiul vieții nu reprezintă o sinucidere, însă Dumnezeu se împotrivește unui sacrificiu inutil și nu-l vede cu ochi buni dacă se bazează pe orgoliu. Un sacrificiu nu e meritoriu decât prin de interes. Dacă cel care îl săvârșește are gândul la răsplată, acesta diminuează valoarea gestului în ochii lui Dumnezeu. Orice sacrificiu e făcut în detrimentul propriei fericiri este meritoriu în cel mai înalt grad în ochii lui Dumnezeu, căci înseamnă a practica legea carității. Viața fiind legată de bunurile pământene pe care omul pune cel mai mare preț, cel care renunță la ea pentru binele semenilor săi nu comite deloc un atentat. Este un sacrificiu pe care îl îndeplinește. Dar înainte de a-l săvârși, trebuie să reflecteze dacă nu cumva viața sa este mai utilă decât moartea. 952. Omul care pierde ca victima pasiunilor sau viciilor sale, deși știe că acestea îi grăbesc sfârșitul, dar cărora nu are puterea de a le rezista, deoarece obișnuința a creat o adevărată necesitate fizică, comite și el o sinucidere? Este o sinucidere morală. Nu înțelegeți că în acest caz omul este de 2 ori vinovat? La el există deopotrivă o lipsă de curaj și o bestialitate, și mai ales o uitare a lui Dumnezeu. Este el mai vinovat decât cel ce își curmă viața din disperare? Este mai vinovat, căci are timpul să-și gândească sinuciderea. La cel ce o face instantaneu există câteodată un fel de rătăcire ce ține de nebunie. Celălalt va fi mai mult pedepsit, căci întotdeauna pedepsele sunt proporționale cu conștiința faptelor comise. 953. Când un om are în față o moarte teribilă și inevitabilă, este oare vinovat dacă scurtează suferințele printr-o moarte voluntară? Este întotdeauna vinovat de a nu fi așteptat termenul fixat de Dumnezeu. De altfel poate el să fie sigur că acest termen a sosit în ciuda aparențelor și că în ultima clipă nu poate primi un ajutor nesperat? Se înțelege că în circumstanțe obișnuite sinuciderea este condamnabilă, dar noi presupunem cazul când moartea este inevitabilă și când viața nu este scurtată decât cu o perioadă de timp. Întotdeauna reprezintă o lipsă de resemnare și de supunere față de voința Creatorului. Care sunt, în acest caz, consecințele acțiunii? Ca întotdeauna, o ispășire proporțională cu gravitatea greșelii, în funcție de circumstanțe. 954. Este de condamnat o imprudență care pune viața în pericol fără a fi necesar? Nu există culpabilitate când nu există intenția sau conștiința de a face rău. 955. Femeile care în anumite țări sunt arse în mod voluntar odată cu trupul soțului decedat, pot fi considerate sinucigașe? Vor suporta ele consecințele acestei hotărâri? Ele se supun unei prejudecăți și de multe ori o fac mai mult forțat decât din proprie voință. Ele cred că îndeplinesc o îndatorire și aceasta nu are caracter de sinucidere. Scuza constă în nulitatea morală a majorității obiceiurilor și în ignoranța celor care le aplică. Aceste obiceiuri barbare și stupide vor dispărea odată cu creșterea gradului de civilizație. 956. Cei care,
neputând suporta pierderea ființelor dragi, se sinucid în speranța reîntâlnirii. Își ating scopul? Rezultatul este cu totul altul decât cel așteptat de ei, și în loc de a fi reuniți cu cei ce constituie obiectul afecțiunii lor, ei se îndepărtează pentru o lungă perioadă de timp, căci Dumnezeu nu poate recompensa un act de lașitate și insulta ce îi se face prin îndoiala fată de providență. Ei vor plăti această clipă de nebunie prin suferințe mai mari decât cele pe care voiau să le scurteze, și nu vor avea în compensație satisfacția la care nădăjduiesc. 957. Care sunt, în general vorbind, consecințele sinuciderii pentru starea spiritului? Consecințele sinuciderii sunt foarte diverse. Nu există pedepse prestabilite și în toate cazurile ele sunt conforme cu cauzele care le-au produs, dar o cauză căreia sinuciderea nu-i poate scăpa este dezamăgirea. De altfel, soarta nu este aceeași pentru toți, ea depinde de circumstanțe. Unii spășesc greșeala imediat, alții într-o nouă existență ce va fi mai rea decât cea căreia i se întrerupsese cursul. Observația arată, într-adevăr, că urmările sinuciderii nu sunt întotdeauna aceleași, dar există ceva comun tuturor cazurilor de moarte violentă, consecință a întreruperii bruște a vieții. Există mai întâi persistența mai prelungită și mai tenace a legăturii ce unește spiritul și corpul, această legătură fiind aproape întotdeauna în deplinătatea forței sale în momentul când a fost ruptă, în timp ce la moartea naturală ea slăbește în mod gradat și adesea este desfăcută înainte ca viața să se fi stins complet. Consecințele acestei stări de lucruri sunt prelungirea stării de spirit tulbure, apoi iluzia că pentru un timp nedefinit, spiritul crede că se mai numără printre cei vii. 155. 165. Afinitatea ce persistă între spirit și corp produce la unii sinucigași un fel de repercusiune a stării corpului asupra spiritului, care resimte astfel fără voia sa efectele descompunerii și încearcă o senzație plină de angoase și oroare. Și această stare poate persista atâta timp cât ar fi trebuit să dureze viața ce a fost întreruptă. Acest efect nu este general, dar în niciun caz sinucigașul nu este scutit de consecințele lipsei sale de curaj, și mai devreme sau mai târziu el își va ispăși greșeala într-un fel sau altul. Așa se face că anumite spirite ce fuseseră nefericite pe pământ au spus că s-au sinucis într-o existență precedentă și s-ar fi supus de bună voie la noi încercări pentru a le suporta cu mai multă resemnare. La unele se întâlnește un fel de atașare de materie de care zadarnic încearcă să se elibereze spre a se înălța spre lumii mai bune, dar la care accesul le este interzis. La majoritatea apare regretul de a fi făcut un lucru inutil, de vreme ce nu încearcă decât decepție. Religia, morala, toate filozofiile condamnă sinuciderea ca fiind contrară legii naturii. Toate ne spun în principiu că nu există dreptul de a scurta în mod voluntar viața. Dar de ce nu există acest drept? De ce nu există libertatea de a-ți pune capăt suferințelor? Era dat spiritismului să demonstreze prin exemplul celor care au murit că sinuciderea nu reprezintă doar o greșeală precum o infracțiune de la legea morală, idee având prea puțină greutate pentru anumite persoane, ci un act stupid, din moment ce nu se câștigă nimic. Ceea ce ne învață spiritismul nu este pură teorie. Ceea ce ne înfățișează el sunt fapte de zi cu zi. Chapter 2. Pedepse și bucurii viitoare. 1. Neantul. Viața viitoare. 2. Intuiția pedepselor și bucuriilor viitoare. 3. Intervenția lui Dumnezeu în acordarea pedepselor și recompenselor. 4. Natura pedepselor și bucuriilor viitoare. 5. Pedepse temporare. 6. Ispășire și căință. 7. Durata pedepselor viitoare. 8. Reînvierea trupului. 9. Paradisul, infernul și purgatoriul. 1. Neantul. Viața viitoare. 955. De ce, în mod instinctiv, are omul groază de neant? Deoarece neantul nu există. 959. De unde are omul sentimentul instinctiv al vieții viitoare? Am spus-o deja. Înainte de încarnarea sa, spiritul cunoștea toate aceste lucruri, iar sufletul păstrează o vagă amintire despre ceea ce știa și a văzut în starea de spirit. În toate timpurile, omul s-a preocupat de viitorul său de după moarte, și acesta este foarte natural. Oricât de importantă ar da el vieții prezente, nu se poate împiedica să nu constate cât este ea de scurtă, și mai ales precară, de vreme ce poate fi retezată în orice clipă, și că el nu este niciodată sigur de ziua de mâine. Ce va deveni după momentul fatal? Problema este gravă, căci nu e vorba de câțiva ani, ci de eternitate. Dacă cel ce urmează să-și petreacă mai mulți ani într-o țară străină se neliniștește pentru situația pe care o va avea, cum să nu ne preocupăm deci de situația pe care o vom avea părăsind această lume, de vreme ce este pentru totdeauna? Ideea de neant are ceva ce repugnă rațiunii. Omul cel mai nepăsător în timpul vieții,
Odată ajuns la momentul suprem, se întreabă ce va deveni el și în mod involuntar speră. A crede în Dumnezeu fără a admite viața viitoare este un nonsens. Sentimentul unei existențe mai bune există în forul interior al tuturor oamenilor. Dumnezeu nu l-a așezat aici în zadar. Viața viitoare implică păstrarea individualității noastre după moarte. Ar fi important pentru noi, în adevăr, de a supraviețui corpului dacă esența noastră morală ar trebui să se piardă în oceanul infinitului. Consecințele pentru noi ar fi una cu neantul. 2. Intuiția pedepselor și a bucuriilor viitoare. 960. De unde provine credința, întâlnită la toate popoarele, în pedepsele și recompensele din viața viitoare? Întotdeauna apare același lucru, presentimentul realității dat omului de spiritul încarnat în el căci, o știți prea bine, nu în zadar o voce interioară vă vorbește. Greșeala voastră constă în a nu o asculta suficient. Dacă v-ați gândi mai des și mai profund, ați deveni cu siguranță mai buni. 961. În momentul morții, care este sentimentul dominant la majoritatea oamenilor? Îndoiala, teama sau speranța? Îndoiala la scepticii învederați, teama la cei vinovați, speranța la oamenii de bine. 962. De ce există sceptici? De vreme ce sufletul dă omului sentimentul lucrurilor spirituale, există mai puțin decât credeți. Mulți sunt făcuți de către spiritele puternice prin orgoliu, dar, în momentul morții, nu mai sunt atât de fanfaroni. Consecințele vieții viitoare reprezintă responsabilitatea actelor noastre. Rațiunea și dreptatea ne spun că, la împărțirea fericirii la care orice om aspiră, oamenii buni și răufăcătorii nu vor fi confundați. Dumnezeu nu poate dori ca unii să se bucure fără pedeapsă de binefaceri pe care alții să le obțină cu efort și perseverență. Ideea că Dumnezeu ne dăruiește dreptatea și bunătatea sa prin înțelepciunea legilor sale nu ne permite să credem că atât cel drept cât și răufăcătorul sunt la fel în ochii săi. Nici să ne îndoim că ei nu-și vor primi într-o zi, unul recompensa, celălalt pedeapsa pentru binele sau răul ce vor fi făcut. De aceea sentimentul născut de dreptate pe care îl avem ne dă intuiția pedepselor și recompenselor viitoare. 3. Intervenția lui Dumnezeu în acordarea pedepselor și recompenselor. 963. Dumnezeu se ocupă personal de fiecare om? Nu este El prea mare și noi prea mici pentru ca fiecare individ să aibă în mod special o oarecare importanță în ochii săi? Dumnezeu se preocupă de toate făpturile pe care le-a creat, oricât de mici ar fi ele. Nimic nu este socotit neînsemnat pentru bunătatea sa. 964. Are Dumnezeu nevoie să se ocupe de fiecare dintre actele noastre pentru a ne recompensa sau pedepsi? Oare cele mai multe dintre aceste acte sunt lipsite de importantă pentru El? Dumnezeu are legile sale ce reglează toate acțiunile voastre. Dacă le violați, este greșeala voastră. Fără îndoială, atunci când un om comite un exces, Dumnezeu nu-l judecă pentru a-i spune, de exemplu, ai fost lacom, vreau să te pedepsesc. Nu. El a stabilit o limită, bolile și deseori moartea sunt consecințe ale excesului. Iată pedeapsa, ea reprezintă rezultatul infracțiunii față de lege. Așa este în toate. Toate acțiunile noastre sunt supuse legilor lui Dumnezeu. Nu există niciuna, oricât de nesemnificativă ni s-ar părea, care să nu aibă urmări. Dacă suportăm consecințele violării legilor divine, noi nu primim decât ceea ce merităm, făcându-ne astfel artizanii fericirii sau nefericirii noastre în viitoarea viață. Acest adevăr este redat semnificativ în fabula următoare. Un tată a dat copilului său educație și instrucție, adică mijloacele de a ști să se conducă. El i-a cedat un teren și a spus, iată regula de urmat și toate instrumentele necesare pentru a face acest teren fertil și a-ți asigura existența. Eu ți-am dat instrucțiunile pentru a înțelege această regulă. Dacă le urmezi, terenul tău va produce mult și ti va aduce și odihna la bătrânețe. Dacă nu le urmezi, nu va produce nimic și vei muri de foame. Spunându-i acestea, l-a lăsat să facă după capul lui. Oare nu este adevărat că acest câmp va produce în raport cu îngrijirile date culturii și că orice neglijentă va fi în detrimentul recoltei? La bătrânețe, fiul va fi deci fericit sau nefericit, după cum a urmat sau nu regula trasată de tatăl său. Dumnezeu este și mai prevăzător, căci ne avertizează în fiecare moment dacă facem bine sau rău. El ne trimite spiritele pentru a ne inspira, dar noi nu le ascultăm. Mai există în plus și această diferență, că Dumnezeu dă întotdeauna omului posibilitatea să-și repare greșelile trecute în noile sale existențe, în timp ce fiul despre care am vorbit nu mai are alta dacă și-a utilizat fără folos timpul. 4. Natura pedepselor și bucuriilor viitoare. 965. După moarte, pedepsele și bucuriile sufletului mai au ceva material? Ele nu pot fi materiale, deoarece sufletul nu este material, o spune bunul simț.
Aceste pedepse și bucurii nu au nimic carnal, ci sunt de mii de ori mai vii decât cele încercate de voi pe pământ, deoarece spiritul, odată eliberat, este mai impresionabil. Materia nu-i mai diminuează senzațiile. 966. De ce omul își face adesea o idee atât de grosieră și absurdă despic pedepsele și bucuriile vieții viitoare? Inteligența nu este încă suficient de dezvoltată. Oare copilul înțelege la fel ca adultul? De altfel aceasta depinde și de ceea ce el a învățat. În acest sens este nevoie și de o reformă. Limbajul vostru este foarte incomplet pentru a exprima ceea ce este în afara voastră. Atunci, au fost necesare comparații, iar acestea sunt imagini și figuri pentru a exprima realizarea. Dar pe măsură ce omul se luminează, gândirea sa înțelege lucruri pe care limbajul său nu le poate reda. 967. În ce consta fericirea spiritelor bune? Cunoașterea tuturor lucrurilor. A nu avea ură, gelozie, invidie, ambiție și nicio pasiune ce constituie nefericirea oamenilor. Dragostea ce le unește este pentru ele izvorul unei supreme fericiri. Ele nu încearcă nici nevoile, nici suferințele, nici angoasele vieții materiale. Sunt fericite prin binele pe care îl fac. De altminteri, fericirea spiritelor este întotdeauna proporțională cu elevația lor. Doar spiritele pure se bucură cu adevărat de fericirea supremă, însă nici celelalte spirite nu sunt nefericite. Între cele rele și cele perfecte există o infinitate de stări unde bucuriile sunt conforme cu nivelul moral al spiritelor. Cele care sunt îndeajuns de avansate înțeleg fericirea celor situate înaintea lor și aspiră la această stare. Dar asta înseamnă pentru ele un subiect de emulație și nici de cum de gelozie, căci știu bine că depinde doar de ele să ajungă acolo și de aceea ele lucrează temeinic în acest scop, însă cu calmul bunei conștiințe, fiind fericite că nu suferă ceea ce îndură spiritele rele. 968. Ce trebuie să se înțeleagă prin expresia spiritele bune sunt reunite la sânul lui Dumnezeu și îl slăvesc necontenit? Este o alegorie ce zugrăvește admirația față de perfecțiunea lui Dumnezeu, deoarece spiritele o văd și o înțeleg, dar ea nu trebuie luată ad literam ca și multe alte expresii. Totul în natură, de la firul de nisip, caută, adică proclamă atotputernicea, înțelepciunea și bunătatea lui Dumnezeu. Dar să nu credeți că spiritele prea fericite sunt într-o contemplație eternă. Ar fi o fericire stupidă și monotonă. Dimpotrivă ar fi cea a egoistului, de vreme ce existența lor e zădărnicie nesfârșită. Ele nu mai au frământările existenței corporale. Este deja o bucurie. Și apoi, așa cum am mai spus, ele știu totul. Cunoașterea acumulată o folosesc în scopul ajutorării progresului altor spirite. Este ocupația lor și în același timp o mare bucurie. 970. În ce constau suferințele spiritelor inferioare? Ele sunt tot atât de diverse ca și cauzele ce le-au produs, și proporționale cu nivelul de inferioritate, așa cum bucuriile sunt proporționale cu nivelul de superioritate. Suferințele îndurate de ele se pot rezuma astfel: invidiază tot ceea ce le lipsește și nu pot obține pentru a fi fericite, văd fericirea și nu o pot atinge, încearcă regretul, gelozia, furia, disperarea față de ceea ce le împiedică să fie fericite, sunt chinuite de remușcări și anxietăți morale nelămurite. Își doresc toate bucuriile și nu și le pot satisface, și aceasta le terorizează. 971. Influența exercitată de spirite între ele este întotdeauna bună? Întotdeauna bună din partea spiritelor bune, fără îndoială, dar spiritele perverse caută să deturneze de la calea binelui și a pocăinței pe cele despre care cred că sunt susceptibile a se lăsa antrenate, pe o cale a răului de care s-au folosit în timpul vieții. Deci nici moartea nu ne eliberează de tentații? Nu, dar acțiunea spiritelor rele este mult mai mică asupra altor spirite decât asupra oamenilor, deoarece nu au în sprijin pasiunile materiale. 972. Cum caută spiritele rele să tenteze celelalte spirite, de vreme ce nu se pot baza pe pasiuni? Dacă pasiunile nu mai există la nivel fizic, ele continuă totuși să existe în gândurile spiritelor înapoiate. Spiritele rele întrețin aceste gânduri, antrenându-și victimele în locurile unde acestea văd spectacolul tuturor pasiunilor și a tot ce le poate stârni. Dar la ce bun aceste pasiuni, de vreme ce nu au niciun obiect real? Este cu siguranță supliciul lor. Avarul vede aurul pe care nu-l poate avea, desfrânatul, orgii la care nu poate lua parte, orgoliozul, onoruri pe care le dorește și de care nu se poate bucura. 973. Care sunt cât de mai mari suferințe îndurate de spiritele rele? Nu este posibilă o descriere a torturilor morale ce reprezintă pedeapsa pentru anumite crime. Chiar celui ce le îndură i-ar fi greu să le descrie,
dar cu siguranță cel mai îngrozitor este gândul că a fost condamnat pentru totdeauna. Omul își face despre pedepsele și bucuriile sufletului de după moarte o idee mai mult sau mai puțin elevată, conform nivelului inteligenței sale. Cu cât se dezvoltă inteligența, cu atât această idee se purifică și se eliberează de materie. Omul înțelege lucrurile dintr-un punct de vedere mai rațional și încetează să mai considere ad literam imaginile unui limbaj figurat. Mintea cea mai luminată, spunându-ne că sufletul este o entitate întru totul spirituală, ne spune prin aceasta că el nu poate fi afectat de impresiile ce acționează asupra materiei, dar asta nu înseamnă că sufletul e scutit de suferințe și nici că el nu-și primește pedeapsa pentru păcatele sale. Comunicările spiritiste au scopul să ne arate starea viitoare a sufletului, nu numai ca o teorie, ci și ca o realitate. Ele ne aduc sub ochi toate cele ce se petrec după moarte, dar ele ne arată în același timp consecințele întru totul logice ale vieții pământești și, cu toată degajarea de încărcătura fantastică dată de imaginația oamenilor, ele ni se par mai puțin dureroase pentru cei ce au dat o rea folosință facultăților proprii. Diversitatea acestor consecințe este infinită, dar se poate spune, la modul general, fiecare este pedepsit prin ceea ce a păcătuit. Astfel, unii sunt pedepsiți prin a vedea fără încetare răul făcut, alții prin regret, teamă, rușine, izolare, tenebre, separarea de ființele dragi etc. 974. De unde provine doctrina focului veșnic? Imagine, ca atâtea alte lucruri, luată drept realitate. Dar această frică nu poate avea un bun rezultat? Vezi dacă problema este susținută vreme îndelungată chiar de cei care o propagă. Dacă veți răspândi lucruri pe care rațiunea le va respinge mai târziu, veți face o impresie ce nu va fi nici durabilă și nici salutară. Omul, neputând reda prin limbajul său natura acestor suferințe, nu a găsit comparație mai puternică decât cea a focului, căci pentru el focul este modelul celui mai crud supliciu și simbolul celei mai energice acțiuni. De aceea credința în focul veșnic apare din cea mai îndepărtată antichitate, iar popoarele moderne au moștenit-o de la vechile popoare. Iată de ce, în limbaj figurat, se spune, focul pasiunilor, a arde de dragoste, de gelozie et. 975. Spiritele inferioare înțeleg fericirea celui drept? Da, și acest lucru este supliciul lor, căci ele înțeleg că sunt lipsite de fericire datorită propriilor lor greșeli. De aceea spiritul eliberat de materie aspiră către o nouă existență corporală, căci fiecare existență poate scurta durata acestui supliciu, dacă este însă bine folosită. Și atunci își alege încercările prin care va putea să-și spășească păcatele. Aflați că spiritul suferă datorită răului făcut sau căruia i-a fost cauză prin intenție, datorită binelui pe care l-a fi putut face și nu l-a făcut, și datorită răului rezultat din binele nefăcut. Spiritul rătăcitor nu mai are văl. El este ca ieșit din ceață și vede ceea ce îl îndepărtează de fericire. Atunci suferă și mai mult căci înțelege cât a fost de vinovat. Pentru el nu mai există iluzie. El vede realitatea lucrurilor. Spiritul în starea rătăcitoare vede foarte clar, pe de parte toate existențele sale trecute, pe de alta viitorul promis și atunci înțelege ce îi lipsește pentru a-l atinge. Tot așa un călător a ajuns în vârful unui munte vede atât drumul parcurs cât și porțiunea care i-a mai rămas de parcurs pentru a-și atinge scopul. 976. Oare vederea spiritelor care suferă nu este o cauză de mâhnire pentru cele bune? Și atunci ce devine fericirea lor dacă această fericire este tulburată? Nu este deloc o mâhnire, de vreme ce știm că răul va avea un sfârșit. Ele le ajută pe celelalte spirite să se îmbunătățească și le întind mâna. Este ocupația lor și o bucurie mare atunci când reușesc. Acest lucru se referă la spiritele celor ce ne sunt străini sau indiferenți, dar vederea supărărilor și a suferințelor celor pe care i-am iubit pe pământ nu le tulbură fericirea. Dacă nu vedeau aceste suferințe, însemna că ve-ar fi fost străine după moarte. Or, religia vă spune că sufletele vă văd. Însă ele consideră mâhnirile voastre dintr-un alt punct de vedere. Ele știu că aceste suferințe sunt folositoare avansării voastre, dacă le suportați cu resemnare. Ele se mâhnesc așadar mai ales pentru lipsa de curaj ce vă ține în loc decât pentru suferințele propriu-zise, care sunt trecătoare. 977. Spiritele, neputându-și ascunde reciproc gândurile, și toate actele vieții fiind cunoscute, ar urma ca cel vinovat să fie în permanență prezent lângă victima sa? Nu putea fi altfel, o spune bunul simț. Această dezvăluire a tuturor faptelor noastre reprobabile, precum și prezența neîncetată a celor cărora le-am căzut victime, reprezintă o pedeapsă pentru cel vinovat? Mai mare decât credeți, dar numai până la ispășirea propriilor păcate, fie ca spirit, fie ca om în noile existențe corporale. Atunci când ne aflăm noi înșine în lumea spiritelor,
întregul nostru trecut fiind la vedere, atât binele cât și răul pe care le vom fi făcut vor fi în mod egal cunoscute. În zadar, cel ce a făcut rău va dori să scape de vederea victimelor sale. Prezența lor inevitabilă îi va fi o pedeapsă și o remușcare neîntreruptă până când va ispăși vinovățiile sale, în timp ce omul de bine, dimpotrivă, va întâlni pretutindeni numai priviri prietenoase și binevoitoare. Pentru răufăcător nu există pe pământ zbuciu mai mare decât prezența victimelor sale, de aceea le evită fără încetare. Ce va fi atunci când, iluzia pasiunilor risipindu-se, va înțelege răul făptuit, va vedea dezvăluite actele sale cele mai secrete, ipocrizia sa demascată, și când nu se va putea sustrage vederii lor? În timp ce sufletul omului pervers este pradă rușinii, regretului și remușcărilor, cel al omului drept se bucură de o seninătate perfectă. 978. Amintirea greșelilor săvârșite de către suflet, atunci când era imperfect, nu tulbură fericirea sa, chiar după ce s-a purificat? Nu, deoarece și-a răscumpărat greșelile și a ieșit victorios după probele cărora li s-a supus în acest scop. 979. Încercările ce rămân de suportat pentru a obține purificarea nu sunt pentru suflet o teamă apăsătoare ce îi tulbură fericirea. Pentru sufletul ce este încăpătat, da, de aceea el nu se poate bucura de o fericire perfectă decât atunci când va fi întru totul pur, dar pentru sufletul deja elevat, gândul încercărilor cele mai are de trecut nu are nimic dureros. Sufletul ajuns la un anumit grad de puritate gustă deja fericirea, un sentiment de dulce satisfacție îl pătrunde, este fericit de tot ceea ce vede, de tot ceea ce îl înconjoară, pentru el vălul tainelor și minunilor creației se ridică, și perfecțiunile divine îi apar în întreaga lor splendoare. 980. Legătura de simpatie ce unește spiritele din același ordin reprezintă pentru ele un izvor de fericire? Unirea spiritelor al căror scop comun este binele reprezintă, pentru ele, una dintre cele mai mari bucurii, căci ele nu se tem că vor vedea această unire tulburată de egoism. Ele formează în lumea spirituală familii animate de același sentiment, și în aceasta constă fericirea spirituală, așa cum în lumea voastră vă grupați pe anumite criterii și gustați o anumită plăcere atunci când vă reuniți. Afecțiunea curată și sinceră pe care spiritele o încearcă și căreia îi sunt obiect, reprezintă un izvor de fericire, căci aici nu există nici prieteni mincinoși, nici ipocriți. Omul gustă, încă de aici jos, începuturile acestei fericiri atunci când întâlnește suflete cu care se contopește într-o unire pură și sănătoasă. Într-o viață mai curată, această bucurie va fi inefabilă și fără limite, deoarece omul nu va întâlni decât suflete simpatice pe care egoismul nu le va răci, căci în natură totul este dragoste. Egoismul este cel ce o curmă. 981. Există oare vreo diferență, pentru starea viitoare de spirit, între cel care, în timpul vieții, se temea de moarte, și cel care o vrea cu indiferență, chiar cu bucurie? Diferența poate fi foarte mare. Totuși, ea se șterge adesea în fața cauzelor ce dau această teamă sau dorință. Fie că te temi, fie că te bucuri, poți fi mișcat de sentimente foarte diferite și aceste sentimente sunt cele ce influențează asupra viitoarei stări de spirit. Este evident, de exemplu, că la cel ce își dorește moartea numai pentru că vede în ea sfârșitul frământărilor sale, aceasta reprezintă un fel de înfruntare a providenței și a încercărilor ce trebuiau îndurate. 982. Este necesar a face spiritism și a crede în manifestările sale pentru a ne asigura soarta în viața viitoare? Dacă ar fi fost așa, ar însemna că toți cei ce nu cred sau care nu au fost în stare să se lumineze să fie dezmoșteniți, ceea ce ar fi absurd. Binele este cel ce asigură soarta în viitor. Binele este întotdeauna bine, oricare ar fi drumul ce conduce aici. Credința în spiritism ajută la îmbunătățire fixând ideile asupra anumitor probleme ale viitorului. El grăbește avansarea individului și a maselor, deoarece permite a se ține seama de ceea ce vom fi într-o zi. Este un punct de sprijin, o lumină ce ne ghidează. Spiritismul ne învață să suportăm încercările cu credință și resemnare. El ne abate de la actele ce puteau întârzia fericirea viitoare. Astfel, spiritismul contribuie la această fericire, dar nu se poate spune că fără el ea nu poate fi atinsă. 5. Pedepse temporare. 983. Spiritul care își spășește greșelile într-o nouă existență nu are suferințe materiale. Pornind de aici, este exact să se spună că după moarte sufletul nu are decât suferințe morale? Este foarte adevărat că atunci când sufletul s-a reîncarnat, frământările vieții sunt pentru el o suferință, dar numai corpul este cel ce suferă fizic. Voi spuneți adesea că cel ce a murit nu mai trebuie să sufere. Nu este întotdeauna adevărat. Ca spirit, nu mai are dureri fizice,
dar după păcatele comise poate avea dureri morale arzătoare și într-o nouă existență poate fi și mai nefericit. Bogătașul cel rău va cere în acest caz de pomană și va fi pradă mizeriei. Orgoliozul va fi pradă tuturor umilințelor. Cel ce abuzează de autoritatea sa și își tratează supușii cu dispreț și duritate va fi atunci forțat să se supună unui stăpân și mai dur decât el toate pedepsele și frământările vieții reprezintă expierea păcatelor dintr-o altă existență, atunci când nu reprezintă consecința păcatelor vieții actuale. Când veți fi aici, veți înțelege. Omul care se crede fericit pe pământ deoarece își poate satisface toate poftele este cel ce face cele mai mici eforturi pentru a se îmbunătăți. El ispășește adesea încă din această viață fericirea sa efemeră, dar cu siguranță va ispăși într-o altă existență tot atât de materială. 984. Vicisitudinile vieții reprezintă întotdeauna pedeapsa pentru greșelile actuale? Nu, am mai spus-o deja. Ele reprezintă încercării impuse de către Dumnezeu, sau alese chiar de voi înșivă în stare de spirit și înaintea reîncarnării voastre pentru a ispăși păcatele comise într-o altă existență. Căci niciodată infracțiunea fată de legile lui Dumnezeu, și mai ales fată de legea dreptății, nu rămâne nepedepsită. Dacă nu va fi în această viață, va fi în mod obligatoriu în altă viață. De aceea cel ce este drept în ochii voștri este adesea înfricoșat de trecutul său. 985. Reîncarnarea sufletului într-o lume mai puțin grosieră este o recompensă? Este o consecință a epurării sale, căci, pe măsură ce spiritele se purifică, ele se încarnează în lumii din ce în ce mai perfecte, până când se vor elibera total de materie și își vor spăla toate păcatele, pentru a se bucura apoi de fericirea eternă a spiritelor pure aflate la sânul lui Dumnezeu. În lumile unde existența e mai puțin materială decât aici jos, necesitățile sunt mai puțin grosiere și toate suferințele fizice mai puțin vii. Oamenii nu mai cunosc acolo pasiunile rele care în lumile inferioare îi fac dușmani între ei. Neavând niciun subiect de invidie sau de gelozie, ei trăiesc împreună în pace, deoarece practică legea dreptății, dragostei și carității. Ei nu cunosc supărările și grijile ce nasc invidia, orgoliul și egoismul și care constituie zbuciumul existenței noastre pământești. 986. Spiritul care a progresat în existența sa pământească poate fi câteodată reîncarnat în aceeași lume? Da, dacă nu și-a putut îndeplini misiunea, și chiar el însuși poate cere să o termine într-o nouă existență, dar atunci pentru el nu mai este o ispășire. 987. Ce devine omul care, fără a face rău, nu face nimic pentru a scurta influența materiei? De vreme ce nu face niciun pas spre perfecțiune, el trebuie să reînceapă o existență de aceeași natură cu cea pe care o părăsește. El rămâne staționar și astfel își poate prelungi suferințele ispășirii. 988. Există oameni a căror viață se scurge într-o liniște perfectă și care, neavând nevoie să facă nimic pentru ei înșiși, sunt scutiți de griji. Această existență fericită reprezintă o dovadă că nu au nimic de ispășit dintr-o existență anterioară? Știi atât de multe? Dacă așa crezi, te înșeri. Deseori, calmul nu este decât aparent. Ei au putut alege acest fel de existență, dar când o părăsesc observă că nu le-a servit cu nimic la avansare și atunci, ca și cel leneș, regretă timpul pierdut. Știți bine că spiritul nu poate acumula cunoștințe și nu se poate înălța decât prin activitate. Dacă se scaldă în nepăsare, el nu avansează. El este asemenea cu cel ce trebuie să muncească, după obiceiul vostru, și care se plimbă sau se culcă în intenția de a nu face nimic. Știți totodată prea bine că fiecare va da socoteală de inutilitatea voluntară a existenței sale. Această inutilitate este întotdeauna fatală pentru viitor. Suma fericirilor viitoare este în concordantă cu suma binelui făcut. Cea a nefericirilor este în acord cu răul și nefericirile pe care le-a produs. 989. Există persoane care, fără a fi în mod cert rele, produc nenorociri celor din jurul lor prin caracterul lor. Care este consecința pentru ele? Cu siguranță, aceste persoane nu sunt bune și ispășirea lor va consta în vederea celor pe care i-au făcut nefericiți. Aceasta va fi pentru ele doar o miustrare. Apoi, într-o altă existență, vor îndura exact suferințele pe care le-au pricinuit altora. 6. Ispășire și căință. 990. Căința are loc în starea corporală sau în starea spirituală? În starea spirituală, dar poate apărea și în starea corporală atunci când înțelegeți bine diferența dintre bine și rău. 991. Care este consecința căinței în starea spirituală? Dorința unei noi încarnări pentru a se purifica. Spiritul înțelege imperfecțiunile ce îl privează de fericire și de aceea aspiră la o nouă existență în care își va putea ispăși greșelile. 992.
Care este consecința căinței în starea corporală? Avansarea încă din viața prezentă, dacă există timp pentru îndreptarea greșelilor proprii. Când conștiința face reproșuri și arată imperfecțiunile, întotdeauna se poate realiza o îmbunătățire. 993. Nu există oameni care nu au decât instinctul răului și sunt inaccesibili căinței? Ți-am spus că trebuie să progresezi fără încetare. Cel care, în această viață, nu are decât instinctul răului, va avea pe cel al binelui într-o alta, și pentru aceasta va renaște de mai multe ori. Căci trebuie ca toți să avanseze și să-și atingă țelul, numai că unii într-un timp mai scurt, alții într-un timp mai lung conform dorinței lor. Cel ce nu are decât instinctul binelui este deja epurat, căci a putut avea pe cel al răului într-o existență anterioară. 994. Omul pervers care nu-și recunoaște păcatele în timpul vieții, le recunoaște întotdeauna după moarte? Da, le recunoaște întotdeauna, și atunci suferă și, mai mult, căci resimte tot răul făcut sau căruia i-a fost cauză voluntară. Totuși, căința nu este întotdeauna imediată. Există spirite care se încăpățânează să meargă pe o cale greșită în pofida propriilor suferințe. Dar, mai devreme sau mai târziu, ele vor recunoaște calea greșită pe care s-au angajat, și atunci căința va veni. Spiritele bune lucrează pentru a le lumina și voi înși vă puteți lucra pentru aceasta. 995. Există spirite care, fără a fi rele, sunt indiferente față de soarta lor? Există spirite care nu se ocupă de nimic util și stau în expectativă, dar ele suferă, în acest caz, pe măsură, și cum trebuie să existe un progres în toate, acest progres se manifestă prin durere. Nu au ele dorința de a-și scurta suferințele? Au această dorință, fără îndoială, dar nu dispun de suficientă energie pentru a încerca ceea ce ar putea să le ușureze. Câți oameni sunt printre voi care preferă să moară de mizerie mai degrabă decât să muncească? 996. De vreme ce spiritele văd răul rezultat din pricina propriilor imperfecțiuni, cum se face că își agravează poziția și își prelungesc starea de inferioritate făcând răul ca spirite, abătând oamenii de la calea cea bună? Acestea sunt spiritele pentru care remușcarea este tardivă și care acționează astfel. Spiritul care se căiește poate din nou să se lase antrenat pe calea răului de către alte spirite și mai înapoiate. 997. Se cunosc spirite de o inferioritate notorie accesibile sentimentelor bune și emoționate de rugăciunile făcute pentru ele. Cum se face că alte spirite, pe care ar trebui să le credem mai luminate, arată o duritate și un cinism pe care nimic nu le poate îndupăleca? Rugăciunea nu are efect decât față de spiritele ce se căiesc. Cel care, atins de orgoliu, se revoltă împotriva lui Dumnezeu și persistă în rătăcirile sale, exagerându-le în continuare, așa cum fac spiritele nefericite, pe acela rugăciunea nu-l poate ajuta cu nimic și nu-l va ajuta cu nimic până în ziua când o licărire de căință se va manifesta în el. Nu trebuie pierdut din vedere faptul că spiritul, după moartea corpului, nu se transformă imediat. Dacă viața sa a fost vrednică de dojana, acest lucru se datorează faptului că el era imperfect. Or, moartea nu-l face imediat perfect. El poate persista în erorile sale, în falsele sale opinii, în prejudecățile sale, până când se va fi luminat prin studiu, reflectare și suferință. 998. Ispășirea se îndeplinește în starea corporală sau în starea de spirit? Ispășirea se îndeplinește în timpul existenței corporale prin încercările la care spiritul este supus, și în viața spirituală prin suferințele morale atașate stării de inferioritate a spiritului. 999. Căința sinceră în timpul vieții este suficientă pentru a șterge păcatele și pentru a găsi iertarea în fața lui Dumnezeu? Căința ajută la îmbunătățirea spiritului, dar trecutul trebuie să fie ispășit. Dacă, după aceea, un criminal spune că de vreme ce tot trebuie să-și ispășească trecutul, nu mai e nevoie de căință, care ar fi consecințele pentru el? Dacă s-a împietrit la gândul răului, ispășirea sa va fi mai lungă și mai dureroasă. 1000. Putem, încă din această viață, să ne spălăm păcatele? Da, îndreptându-le, dar să nu credeți că le reabilitați prin câteva privațiuni puerile sau prin donații după moarte, atunci când nu mai aveți nevoie de nimic. Dumnezeu nu ține deloc seama de o căință sterilă, întotdeauna ușoară, și care nu costă nimic. Pierderea degetului mic în timpul slujirii altora șterge mai multe păcate decât supliciul cărnii îndurat vreme îndelungată fără alt scop decât binele propriu. Răul nu este reparat decât de bine, și căința nu are niciun merit dacă nu atinge omul în orgoliul și în interesele sale materiale. La ce-i servește, ca justificare, restituirea după moarte a bunurilor obținute pe căi necinstite, atunci când îi devin inutile și când a profitat de ele?
La ce servește privațiunea anumitor plăceri trecătoare și oarecum de prisos, dacă nedreptatea făcută aproapelui rămâne aceeași? La ce servește în sfârșit să se umilească în fața lui Dumnezeu, dacă își păstrează orgoliul față de oameni? 1001. Nu este niciun merit în a da o utilizare folositoare bunurilor pe care le posedăm? Niciun merit nu este cuvântul potrivit. Lucrul acesta este întotdeauna mai bine decât nimic. Dar nefericirea este că cel ce nu dă decât după moarte este adesea mai mult egoist decât generos. El vrea să aibă onoarea binelui fără să aibă osteneala. Cel care se privează de viața sa are un dublu profit: meritul sacrificiului și plăcerea de a vedea fericirea făptuită. Dar egoismul este cel ce spune: ceea ce dai este ceea ce se reduce din plăcerile tale, și cum egoismul strigă mai tare decât de interesul și caritatea, el păstrează bunurile sub pretextul nevoilor sale și al poziției sociale în care se află. Ah! Plângeți pe cel ce nu crede în plăcerea de a dărui. Acela este cu adevărat lipsit de una dintre cele mai curate și suave bucurii. Dumnezeu, supunându-le încercării bogăției, atât de alunecoasă și periculoasă pentru viitorul său, a dorit să-i dea în compensație fericirea generozității de care se poate bucura aici pe pământ. 1002. Ce trebuie să facă cel care, în ceasul morții, își recunoaște greșelile, dar nu mai are timp să le îndrept? A se căi este suficient în acest caz? Căința grăbește reabilitarea sa, dar nu-l absolvă de greșelile săvârșite. Dar oare omul nu are în fața lui un viitor care niciodată nu este închis? 7. Durata pedepselor viitoare. 1003. Durata suferințelor celui vinovat în viața viitoare este arbitrară sau supusă unei anumite legi? Dumnezeu nu acționează niciodată din capriciu și totul în univers este condus de legi în care se revelează înțelepciunea și bunătatea divină. 1004. Pe ce este bazată durata suferințelor îndurate de cel celui vinovat? Pe timpul necesar îmbunătățirii sale. Starea de suferință și de fericire fiind proporțională cu gradul epurării spiritului, durata și natura suferințelor sale depind de timpul necesar pentru îmbunătățire. Pe măsură ce progresează și sentimentele sale se epurează, suferințele sale își schimbă natura și se diminuează. 1005. Pentru spiritul suferind, timpul pare tot atât de lung sau mai scurt decât e de pământ, mai degrabă îi se pare mai lung. Pentru el nu există somn. Numai pentru anumite spirite ajunse la un anumit grad de epurare timpul se șterge, ca să spunem așa, în fața infinitului. 1006. Durata suferințelor spiritului poate fi eternă, fără îndoială, dacă ar fi rău la infinit, adică dacă niciodată nu s-ar căi și nici nu s-ar îmbunătăți, atunci ar suferi etern. Însă Dumnezeu nu a creat făpturi care să dorească răul pentru eternitate, nu le-a creat decât simple și ignorante, și toate trebuie să progreseze într-un timp mai lung sau mai scurt, conform voinței lor. Voința pocite fi mai mult sau mai puțin întârziată, după cum există copii mai mult sau mai puțin precoci, dar ea apare mai devreme sau mai târziu printr-o irezistibilă nevoie încercată de spirit de a ieși din starea de inferioritate și a fi fericit. Legea ce guvernează durata pedepselor este deci întru totul înțeleaptă și binevoitoare, de vreme ce subordonează această durată eforturilor spiritului. Ea nu lipsește niciodată de liberul său arbitru. Dacă îi dă o rea utilizare, el va suferi consecințele. 1007. Există spirite care nu se căiesc niciodată? Există dintre cele ce se căiesc foarte târziu, dar a pretinde că nu se îmbunătățesc niciodată ar însemna să negi legea progresului și să spui că un copil nu poate deveni adult. 1008. Durata pedepselor depinde întotdeauna de voința spiritului? Oare nu există cazuri când pedepsele îi sunt impuse pentru un timp dat? Da, pedepsele îi pot fi impuse pentru un timp, dar Dumnezeu, care nu dorește decât binele făpturilor sale, acceptă întotdeauna căința. Dorința de îmbunătățire nu este niciodată sterilă. 1009. Conform celor spuse, pedepsele impuse nu sunt niciodată eterne? Îmbunătățiți-vă bunul simt, rațiunea, și întrebați-vă dacă nu cumva condamnarea perpetuă pentru câteva clipe de greșeală nu ar fi chiar negarea bunătății lui Dumnezeu? Ce ar fi, într-adevăr, durata vieții de 100 de ani, în raport cu eternitatea? Eternitate. Oare înțelegeți bine acest cuvânt? Suferințe, torturi fără sfârșit, fără speranță, pentru câteva greșeli. Judecata voastră nu respinge o asemenea gândire? Ca anticii vedeau în stăpânul universului un Dumnezeu teribil, gelos și răzbunător, se înțelege, din cauza ignorantei. Ei au atribuit divinității pasiunile oamenilor, dar acesta nu este Dumnezeul creștinilor care așează dragostea, caritatea, mila, uitarea ofenselor la rang de primă virtute. Puteau să lipsească lui însuși calități din care el face o datorie?
Oare nu este o gravă contradicție în a-i atribui o bunătate infinită și în același timp o capacitate de răzbunare infinită? Voi spuneți că înainte de toate el este drept și că omul nu înțelege dreptatea sa, dar dreptatea nu exclude bunătatea și Dumnezeu nu ar fi fost bun dacă dorea pedepse îngrozitoare, eterne, pentru majoritatea făpturilor sale. Ar fi putut face el copiilor săi o datorie din dreptate, dacă nu le-ar fi dat mijloacele de a o înțelege? De altfel, nu este măreția dreptății, unită cu bunătatea, de a face ca durata pedepselor să depindă de eforturile celui vinovat pentru a se schimba în bine? Acesta este adevărul propoziției. Fiecăruia îi se va da, după faptele sale. Spiritul Sfântului Augustin, înarmați-vă cu toate mijloacele ce vă stau în putere pentru a combate și distruge ideea veșniciei pedepselor. Această gândire jignitoare fată de bunătatea lui Dumnezeu este sursa necredinței, materialismului și indiferenței ce au cuprins oamenii înainte ca inteligența lor să înceapă să se dezvolte. Dar spiritul, chiar grosier fiind și înainte de a se lumina, sesizează curând monstruoasa nedreptate, rațiunea sa o respinge, și atunci încetează să mai cârtească împotriva pedepsei cel revoltă și a Dumnezeului căruia este atribuită, căci de aici decurg relele fără număr ce se abat asupra voastră și cărora le aducem leacul. În ciuda autorității pe care o au, apărătorii acestei credințe au evitat totuși să se pronunțe formal. Nici conciliile, nici părinții bisericii nu au rezolvat această gravă problemă. Dacă, așa cum spun evangeliștii, Hristos a amenințat pe păcătoși cu un foc mistuitor, nu există nimic în cuvintele sale care să probeze o sânda lor veșnică. Biete oi rătăcite, puteți să vedeți venind la voi pe bunul păstor care, departe de a dori să vă alunge pentru totdeauna de la dânsul, vine el însuși în întâmpinarea voastră pentru a vă readuce acasă. Copii risipitori, părăsiți exilul vostru voluntar și întoarceți-vă pașii spre casa părintească. Tatăl vă întinde brațele și este întotdeauna gata să vă sărbătorească reîntoarcerea în familie. Spiritul lui Lamenas, războaie ale cuvintelor. Războaie ale cuvintelor. N-ați făcut să se verse atâta sânge. Trebuie să mai aprindem rugurile? Se discută despre eternitatea chinurilor, despre eternitatea pedepselor. Nu știți deci că ceea ce înțelegeți voi astăzi prin eternitate, cei din vechime înțelegeau altfel? Dacă teologul ar consulta izoarele, ca și voi toți, ar descoperi aici că textele ebraice nu dau același înțeles cuvintelor precum grecii, latinii și modernii care le-au tradus prin pedepse fără sfârșit, de neiertat. Eternitatea suferințelor corespunde eternității răului. Da, atâta timp cât răul va exista printre oameni, pedepsele vor exista. În acest sens relativ trebuie interpretate textele sacre. Prin urmare, eternitatea pedepselor nu este decât relativă și nici de cum absolută. Va veni o zi când toți oamenii vor reîmbrăca prin căință haina inocenței, și ziua aceea va fi fără gemete, fără scrâșniri de dinți. Rațiunea voastră omenească este limitată, e adevărat, dar așa cum este ea reprezintă o prezență a lui Dumnezeu, și cu acest ajutor al rațiunii nu există un singur om de bună credință care să înțeleagă altfel veșnicia pedepselor. Veșnicia pedepselor. De ce? Ar trebui să admitem deci că răul este etern. Dumnezeu singur este etern și El nu a putut crea răul etern, deoarece ar trebui astfel să lipsim de cel mai minunat dintre atribute, puterea suverană, căci nu este atotputernic cel care creează un element distrugător al operelor sale. Omenire. Omenire. Nu te arunca așadar privirile posomorâte în adâncurile pământului pentru a căuta aici pedepsele. Plângi, speră, ispășește și refugiază-te în gândul existenței unui Dumnezeu bun în profunzimea sa, atotputernic și înru totul drept. Spiritul lui Platon a gravita către unitatea divină. Acesta este scopul umanității. Pentru a o atinge sunt necesare trei lucruri: dreptatea, dragostea și știința. Trei lucruri sunt opuse și contrarii: ignoranta, invidia și nedreptatea. Ei bine, vă spun, cu adevărat, că trădați aceste principii fundamentale compromițând ideea lui Dumnezeu prin exagerarea severității sale. Voi o compromiteri de 2 ori, lăsându-o să pătrundă în spiritul făpturii ce poartă în ea mai multă îndurare, bâlâândețe, dragoste și adevărată dreptate dacă nu-i atribuiți infinitatea. Voi distrugeți însă și ideea de infern făcând o ridicolă și inadmisibilă fată de credințele voastre, așa cum este inimilor voastre spectacolul hidos al călăilor, rugurilor și torturilor evului mediu. Așa deci? Dar când epoca represaliilor oarbe va fi izgonită pentru totdeauna din legislațiile omenești, ce sperați să mențineți ca ideal? Oh! Credeți-mă, frați în lui Domnul și Iisus Hristos, credeți-mă,
sau resemnați-vă în a lăsa să piară toate dogmele decât în a le schimba, sau mai bine însăfletiți-le deschizându-le efluviilor binefăcătoare emise de spiritele bune în acest moment. Ideea de infern cu furnalele sale arzătoare, cu cazanele clocotind de smoală poate fi tolerată, adică scuzabilă în epoca fierului, dar în secolul nostru ea nu mai este decât o vagă fantomă bună cel mult să sperie copiii. Persistând în această mitologie înfricoșătoare, voi zămisliți necredința, mama tuturor dezorganizărilor sociale, căci tremur văzând toată ordinea socială zdruncinată și gata să se prăbușească în lipsa sancțiunii penale. Oameni cu credință ardentă și vie, înaintași ai zilei luminii, la lucru așadar. Nu pentru a menține vechile nedevăruri, fără credit acum, ci pentru a reînsăfleți, a reînvia adevărata sancțiune, în forme corespunzătoare moravurilor, sentimentelor și cunoștințelor epocii voastre. Cine e, de fapt, vinovatul? Acela care, printr-o abatere, printr-un fals simbol al sufletului se îndepărtează de la scopul creației, ce constă în cultul armonios al frumosului, binelui, idealizat pentru arhetipul uman prin omul Dumnezeu, prin Isus Hristos. Ce este pedeapsa? Consecința naturală, derivată din acest fals imbold, o sumă de dureri necesare pentru a dezgusta omul de diformitatea sa, prin experimentarea suferinței. Pedeapsa este stimulentul ce excită sufletul, prin amărăciune, să se aplece asupra sa și să revină la tărâmul salvării. Scopul pedepsei nu este altul decât rabilitarea, eliberarea. A dori ca pedeapsa să fie eternă înseamnă a-i nega orice noțiune de a fi. Oh! Vă spun în adevăr, încetați de a pune în paralel, în eternitatea lor, binele, esența Creatorului, cu răul, esența creatului. Ar însemna să creăm astfel un sistem de pedepse nejustificat. Afirmații, din contră, micșorarea treptată a suferințelor și pedepselor prin transmigrații, și veți consacra prin rațiunea unită cu sentimentul, unitatea divină. Spiritul apostolului Pavel se dorește a îndrepta omul spre bine și a-l abate de la rău prin seducția recompenselor și teama de pedepse, dar dacă aceste pedepse sunt prezentate într-un fel ce le face de necrezut, ele nu vor mai avea asupra lui nicio influență. Mai mult, el va respinge totul, formă și fond. Dacă, dimpotrivă, viitorul îi se prezintă într-o formă logică, omul nu-l va respinge. Spiritismul îi oferă această explicație. Doctrina veșniciei pedepselor, în sens absolut, face din ființa supremă un Dumnezeu implacabil. Ar fi logic să spui despre un stăpân că este foarte bun, binevoitor, foarte milostiv, dacă el nu dorește decât fericirea celor ce îl înconjoară, dar în același timp este gelos, răzbunător, inflexibil în severitatea sa, și dacă pedepsește prin cele mai grele suplicii 3/4 din totalul supușilor pentru o ofensă sau o infracțiune la legile sale, chiar și pe cei ce le-ai comis fără să le cunoască? Nu ar fi aici o contradicție? Dumnezeu ar fi mai puțin bun decât omul? Mai există și o altă contradicție. De vreme ce Dumnezeu știe totul, El știa deci că și sufletul pe care îl va crea va greși. El a fost deci destinat, încă de la formarea sa, unui nenoroc etern. Este posibil, rațional? În doctrina pedepselor relative, totul este justificat. Dumnezeu știa că sufletul va greși, dar îi dă mijloacele de a se lumina prin proprie experiență, chiar prin greșelile făptuite. Este necesar ca sufletul să-și spășească erorile pentru a fi mai clar îndreptat spre bine, dar ușa speranței nu este închisă cu totul niciodată, și Dumnezeu face ca momentul eliberării sale să depindă de eforturile făcute pentru a ajunge aici. Iată ceea ce toată lumea poate înțelege și ceea ce logica cea mai meticuloasă poate admite. Dacă pedepsele viitoare ar fi fost prezentate din acest punct de vedere, probabil că ar fi existat mai puțini sceptici. Cuvântul veșnic este adesea întrebuințat în limbajul comun, ca o figură de stil, pentru a desemna un lucru de lungă durată și căruia nu îi se poate prevedea termenul de realizare, cu toate că se știe foarte bine că există un termen. Spunem, de exemplu, ghețurile veșnice ale înălțimilor muntoase, ale polilor, cu toate că știm, pe de o parte, că lumea fizică poate avea un sfârșit și, pe de altă parte, că starea acestor regiuni se poate schimba prin deplasarea axei Pământului sau printr-un cataclism. Cuvântul etern, în acest caz, nu vrea să însemne ceva ce se perpetuează la infinit. Când suferim de o boală îndelungată, spunem că este veșnică, să fie de mirare că spiritele care suferă de ani, secole, chiar milenii, spun tot așa? Să nu uităm mai ales că inferioritatea lor nu le permite să vadă capătul drumului, și ele cred că suferă pentru totdeauna, ceea ce este o pedeapsă. De altminteri, doctrina focului material,
a cuptoarelor și torturilor împrumutate de la tartorul păgânismului, este astăzi complet abandonată de înalta teologie, nemai fiind folosită decât în școli unde aceste înfricoșătoare tablouri alegorice încă mai sunt considerate drept adevăruri pozitive de către unele persoane mai degrabă zeloase decât luminate, și pe nedrept, căci aceste imaginații puerile, odată eliberate de teroare, vor putea crește numărul celor increduli. Teologia recunoaște astăzi, cuvântul foc este utilizat la figurat, și prin el trebuie înțeles un foc moral. Cei ce au urmărit ca și noi întâmplările vieții și suferințele de dincolo de moarte, prin comunicările spiritiste, au putut să se convingă că acestea nu au nimic material și nici înspăimântător. Cu privire la durata lor, anumiți teologi încep să admită în sensul restrictiv indicat mai sus, și gândind că într-adevăr prin cuvântul etern se pot înțelege pedepsele, ca o consecință a unei legi imoabile, și nu aplicarea lor fiecărui individ. Ziua în care religia va admite această interpretare, tot așa cum unii suferă consecința progresului cunoștințelor, va fi ziua în care ea va aduna la sânul ei toate oile rătăcite. 8. Reînvierea trupului. 1010. Dogma reînvierii trupului este consecința celei a reîncarnării indicată de spirite? Cum credeți că ar putea fi altfel? Aceste cuvinte, ca și atâtea altele, par nesocotite în ochii anumitor persoane deoarece le iau ad literam, ceea ce le conduce la necredință. Dar dați-le o interpretare logică, și cei ce se numesc liberi cugetători o vor admite fără dificultate, deoarece gândesc. Căci, nu greșiți, acești liberi cugetători nu cer mai mult decât cred. Ei sunt ca și ceilalți, și chiar mai mult, însetați de cunoașterea viitorului, dar nu pot admite ceea ce este contrazis de știință. Doctrina pluralității existențelor este conformă cu dreptatea lui Dumnezeu. Ea singură poate explica ceea ce, fără ea, este inexplicabil. Cum pretindeți ca principiul să nu existe și în religie? 1011. Astfel biserica, prin dogma reînvierii trupului, indică ea însă și doctrina reîncarnării? Este evident. Această doctrină este de altfel consecința multor lucruri ce au trecut neobservate și vremea în care va fi înțeleasă astfel nu va întârzia. Peste puțin timp se va recunoaște că spiritismul scoate în relief cu fiecare pas chiar textul scrierilor sacre. Spiritele nu vin așadar să răstoarne religia, așa cum pretind unii. Din contră, ele vin să o confirme, să o sublinieze prin probe irecuzabile. Dar cum a venit vremea să nu mai folosim limbajul figurat, ele se exprimă fără alegorie și dau lucrurilor un sens clar și precis ce nu poate fi obiectul unei false interpretări. Iată de ce, după un anumit timp, veți avea mult mai multe persoane religioase și credincioase în mod sincer fată de câte sunt astăzi. Spiritul Sfântului Loas. Într-adevăr, știința demonstrează imposibilitatea reînvierii conform ideii comune. Dacă rămășițele corpului omenesc rămâneau omogene după dispersarea și transformarea lor în pulbere, s-ar mai concepe reînvierea lor într-un timp dat, dar lucrurile nu se petrec deloc așa. Corpul este format din elemente diferite: oxigen, hidrogen, azot, carbon etc. Prin descompunerea aceste elemente se împrăștie, pentru a servi la formarea unor noi corpuri. Astfel, aceeași moleculă de carbon, de exemplu, va intra în compunerea câtorva mii de corpuri diferite. Vorbim numai de corpuri omenești, fără a mai număra pe cele ale animalelor. Același individ poate avea în corp molecule ce au aparținut oamenilor din vechime. Aceleași molecule organice pe care le absorbiți prin hrană provin. Poate din corpul unui individ pe care l-ați cunoscut, șeame de materia existând în cantitate finită, iar transformările sale fiind infinite. Cum ar putea fiecare corp să se reconstituie din aceleași elemente? Există aici o imposibilitate materială. Nu se poate admite în mod rațional o reînviere a corpului decât ca o figură de stil simbolizând fenomenul reîncarnării, și atunci nu mai avem niciun șoc al rațiunii, nimic în contradicție cu datele științei. Este adevărat că, în conformitate cu dogma, această reînviere nu trebuie să aibă loc decât la sfârșitul veacurilor, în timp ce, conform doctrinei spiritiste, ea are loc zilnic. Dar nu mai există în acest tablou al judecății de apoi o mare și frumoasă figură de stil ce ascunde sub vălul alegoriei. Unul dintre acele adevăruri imuabile ce nu va mai găsi mulți sceptici dacă va fi readusă la adevărata ei semnificație? Dacă s-ar medita profund la teoria spiritistă despre viitorul sufletelor și despre soarta lor ca urmare a diferitelor încercări suportate, se va vedea că, exceptând simultaneitatea, judecata ce condamnă sau le absolvă nu este deloc o ficțiune, așa cum gândesc incredulii. Să mai observăm că ea reprezintă consecința naturală a pluralității lumilor, astăzi admisă foarte bine, în timp ce, conform doctrinei judecății de apoi, pământul este considerat ca singura lume locuită. 9. Paradis, infern, purgatoriu. 1012. Există în univers un loc anume stabilit pentru pedepsirea și bucurarea spiritelor, conform meritelor lor?
Am răspuns deja la această întrebare. Pedepsele și bucuriile spiritelor sunt legate de gradul lor de perfecțiune. Fiecare poartă în sine principiul propriei fericiri sau nenorociri, și cum ele există peste tot, nu există un loc anume destinat nici pentru pedepse și nici pentru bucurii. Cât despre spiritele încarnate, sunt mai mult sau mai puțin fericite sau nefericite după cum lumea în care locuiesc este mai mult sau mai puțin avansată. Înseamnă că infernul și paradisul neexistând, omul și le-a reprezentat singur? Nu sunt decât figuri de stil. Există peste tot spirite fericite și spirite nefericite. Totuși, așa cum am mai spus, spiritele din același ordin se reunesc prin simpatie, dar când sunt perfecte se pot reuni oriunde doresc. Localizarea strictă a locurilor pentru pedepse și pentru recompense nu există decât în imaginația oamenilor. Ea provine din tendința de a materializa și a circumscrie lucrurile cărora nu le poate înțelege esența nemărginită. 1013. Ce trebuie să se înțeleagă prin purgatoriu? Dureri fizice și morale. Este timpul ispășirii. Aproape întotdeauna purgatoriul vostru este chiar pe pământ și Dumnezeu vă face să vă ispășiți păcatele. Ceea ce omul numește purgatoriu este tot o figură de stil prin care trebuie să se înțeleagă, nu un loc anume determinat, ci starea spiritelor imperfecte ce sunt la ispășire până la purificarea completă ce trebuie să le ridice la nivelul spiritelor prea fericite. Această purificare realizându-se în diverse încarnări. Purificarea constă în încercările vieții corporale. 1014. Cum se face că spiritele care, prin limbajul lor, își manifestă superioritatea, au răspuns unor persoane foarte serioase, în legătură cu subiectul infern și purgatoriu, în strictă conformitate cu ideea comună întâlnită deseori? Ele vorbesc un limbaj receptat de persoanele care le întreabă. Când aceste persoane sunt prea îmbibate de anumite idei, spiritele nu vor să le contrariere prea brusc pentru a nu le zdruncina convingerile. Dacă un spirit ar spune, fără precauții, unui musulman ca Mahomed nu este un profet, ar fi foarte rău primit. Se înțelege că poate fi așa din partea spiritelor, care doresc să ne instruiască. Dar cum se face că spiritele interogate asupra situației lor au răspuns că suferă torturile infernului sau ale purgatoriului? Când sunt inferioare și nu complet dematerializate, spiritele păstrează o parte din ideile lor pământești și transpun impresiile lor prin termenii ce le sunt familiari. Ele se găsesc într-un mediu ce nu le permite decât pe jumătate să sondeze viitorul, și de aceea spiritele rătăcitoare sau de curând eliberate vor vorbi așa cum făceau în viața pământeană. Infernul se poate traduce printr-o viață de încercării extrem de dureroase, cu nesiguranța unei vieți mai bune. Purgatoriul, o viață tot de încercării, dar cu conștiința unui viitor mai bun. Când încerci o mare durere, nu ți spui oare că suferi ca un damnat? Nu sunt decât cuvinte, și întotdeauna la figurat. 1015. Ce trebuie să se înțeleagă printr-un suflet chinuit? Un suflet rătăcitor și suferind, nesigur de viitorul său, și căruia îi puteți aduce o ușurare solicitată adesea prin comunicarea cu voi. 1016. În ce sens trebuie înțeles cuvântul cier? Crezi că reprezintă un loc, precum câmpiile Elizee ale anticilor, unde toate spiritele bune stau grămadă fără altă grijă decât a se bucura pentru eternitate de o fericire pasivă? Nu, este spațiul universal. Sunt planetele, stelele și toate lumile superioare în care spiritele se bucură de toate facultățile lor, fără a mai avea frământările vieții materiale, și nici angoasele inerente inferiorității. 1017. Spiritele au spus că locuiesc în cel de-al patrulea și al cinilea cer etc. Ce trebuie înțeles prin aceasta? Voi întrebați în care cer locuiesc, deoarece aveți ideea mai multor ceruri plasate precum etajele unei clădiri. Atunci ele vă răspund după limbajul vostru, dar pentru ele cuvinte ca al patrulea, al cinilea cer exprimă diferite grade de epurare și în consecință de fericire. La fel se întâmplă când un spirit este întrebat dacă se află în infern, dacă este nefericit. El va răspunde afirmativ, căci pentru el infernul este sinonim cu suferința, dar știe foarte bine că nu e vorba un cazan cu smoală. Un păgân ar fi spus că este un tartar. La fel este și cu alte expresii analoge cum ar fi oraș al florilor, oraș al aleșilor, prima, a doua sau a treia sferă etc., ce nu sunt decât alegorii folosite de anumite spirite, fie ca figuri de stil, fie câteodată datorită ignorării realității lucrurilor și chiar a celor mai simple noțiuni științifice. Conform ideii restrânse întâlnite odinioară despre locurile de osândă și de recompense, mai ales în opinia după care pământul era centrul universului, cerul formând o boltă și având o zonă cu stele, se amplasa cerul sus iar infernul jos, de aici expresiile a urca la cer, a fi în înaltul cerurilor, a fi aruncat în infern.
Astăzi știința a demonstrat că Pământul nu este decât una dintre cele mai mici lumii printre milioane de alte lumii, fără a avea o importanță specială. Ea a descris istoria formării Pământului și constituția sa, probând că spațiul este infinit, că în univers nu există nici jos, nici sus, trebuind să se renunțe la ideea amplasării cerului deasupra norilor și a infernului în locurile cele mai joase. Cât despre purgatoriu, lui nu-i fusese destinat niciun loc, i-a fost rezervat spiritismului să dea tuturor acestor lucruri explicația cea mai rațională, cea mai grandioasă și în același timp cea mai consolatoare pentru omenire. Astfel putem spune că purtăm în noi înșine infernul nostru și paradisul nostru, purgatoriul nostru, noi îl găsim în încarnare, în viețile noastre corporale sau fizice. 1018. Care este înțelesul cuvintelor lui Hristos? Împărăția mea nu este din lumea aceasta? Hristos, răspunzând astfel, vorbea într-un sens figurat. Voia să spună că el nu domnește decât asupra inimilor curate și deinteresate. El este oriunde domnește dragostea de bine, însă oamenii lacomii de bunurile pământești și atașați de lumea aceasta nu sunt cu el. 1019. Împărăția binelui va putea fi vreodată instaurată pe pământ? Binele va domni pe pământ atunci când dintre spiritele care vin să populeze cele bune le vor birui pe cele rele. Atunci ele vor face ca aici să domnească dragostea și dreptatea, izvor al binelui și fericirii. Numai prin progres moral și practicarea legilor lui Dumnezeu omul va trage spiritele bune pe pământ și astfel le va îndepărta pe cele rele, dar cele rele nu vor părăsi pământul decât atunci când omul va izgoni orgoliul și egoismul. Transformarea umanității a fost prezisă și de aceea trebuie să încurajați pe cei ce grăbesc realizarea progresului. Ea se va înfăptui prin încarnarea spiritelor cele mai bune care vor constitui o nouă generație pe pământ. Atunci, spiritele celor răi pe care moartea îi adună în fiecare zi, și toți cei ce încearcă să oprească mersul lucrurilor vor fi excluși, căci vor fi trimiși printre oamenii de bine cărora le vor tulbura fericirea. Ele vor merge în locuri noi, mai puțin avansate, să îndeplinească misiuni dureroase în care vor putea să lucreze pentru propria avansare și în același timp pentru avansarea fraților și mai înapoiați. Nu vedeți oare în această alungare de pe pământul transformat imaginea sublimă din paradisul pierdut, și în omul venit pe pământ în condiții asemănătoare, și purtând în sine germenele pasiunilor și trăsăturilor inferiorității sale primitive, imaginea nu mai puțin sublimă a păcatului originar? Păcatul originar, considerat din acest punct de vedere, ține de natura încă imperfectă a omului, care astfel nu este responsabil decât de el însuși și de propriile păcate și nu de cele ale părinților săi. Voi toți, oameni de credință și de bună intenție, lucrați deci cu zel și curaj la marea operă a renașterii, căci veți culege în sutiți sămânța semănată. Nenorocire celor ce închid ochii la lumină, căci se pregătesc pentru lungi secole de întuneric și decepții. Nenorocire celor ce se leagă cu totul de bunurile lumești, căci vor îndura mai multe privațiuni față de plăcerile avute. Nenorocire mai ales celor egoiști, căci ei nu vor găsi pe nimeni care să-i ajute la căratul poverii nenorocirilor lor. Concluzii. Cel ce nu cunoaște în fapt magnetismul pământean ce-i face pe micuții canari îndrăgostiți să se zbenguie deasupra unui ochi de apă, poate să înțeleagă cu dificultate că această zbenguială cuprinde chiar mecanismul universului și al mersului lumilor. La fel este și cu cel ce nu cunoaște spiritismul decât ca mișcarea mesei, nu vede aici decât un amuzament, un joc de societate, și nu înțelege că acest fenomen atât de simplu și obișnuit, cunoscut din antichitate și chiar de popoarele semisălbatice, poate fi adăugat celor mai grave probleme ale ordinii sociale. Pentru observatorul superficial, într-adevăr, ce legătură poate exista între o masă ce se învârtește cu morala și viitorul omenirii? Dar oricine reflectează și amintește că de la simpla oală a gospodinei, cunoscută din antichitate, s-a ajuns la puternicul motor cu care omul învinge spațiul și suprimă distantele. Ei bine! Voi, care nu credeți în nimic din afara lumii materiale, aflați deci că de la această masă ce se rotește provocându-vă zâmbete disprețuitoare, a apărut o adevărată știință precum și soluția problemelor la care nici o altă filozofie nu a putut răspunde. Îi chem pe toți adversarii de bună credință și rog să spună dacă și-au amânat truda de a studia ceea ce critică, căci în spiritul legii, critica nu are valoare decât atunci când cel ce o face cunoaște despre ce vorbește. A te ralia unui lucru pe care nu-l cunoști, pe care nu l-ai pătruns în profunzime ca un observator conștiincios, înseamnă ușurință și o proastă părere despre propria judecată. Cu siguranță, dacă am fi prezentat această filozofie ca fiind opera unei minți omenești, ea ar fi întâlnit mai puțin dispreț și ar fi trecut examenul celor ce pretind că dirigează opinia publică, însă ea vine din partea spiritelor. Ce absurditate! Abia dacă merită o privire, ei o judecă după titlu, așa cum maimuța din fabulă judecă nu ca după coajă. Faceți, dacă doriți, abstracție de originea ei,
Presupuneți că această carte este opera unui om și spuneți în sufletul și în conștiința voastră dacă, după ce ați citit-o cu seriozitate, găsiți în ea subiect de bagiocoră. Spiritismul este oponentul cel mai redutabil al materialismului. Nu este deci de mirare că îi are pe materialiști drept adversari. Dar cum materialismul este o doctrină ce încearcă să renască, dovadă că cei ce o profesează nu se cred foarte puternici și că sunt dominați de propria conștiință. El se ascunde sub masca rațiunii și a științei. Și, lucru bizar, cei mai sceptici vorbesc chiar în numele religiei pe care nu o cunosc și nu o înțeleg mai bine decât spiritismul. Ceea ce vizează mai ales este miraculosul și supranaturalul pe care nu le admit. Or, după ei, spiritismul fiind bazat pe miraculos, nu poate fi decât o supoziție ridicolă. Ei nu gândesc că făcând fără restricție procesul miraculosului și supranaturalului, îl fac de fapt pe cel al religiei. Într-adevăr, religia este bazată pe revelație și miracole. Or, ce este revelația, dacă nu comunicările extraumane? Toți autorii sacri, începând cu Moise, au vorbit despre aceste tipuri de comunicări. Și ce altceva sunt miracolele dacă nu fapte minunate și supranaturale prin excelență, de vreme ce reprezintă, în sens liturgic, derogări de la legile naturii? Așadar, respingând miraculosul și supranaturalul, materialiștii resping chiar temeiurile religiei. Dar nu numai sub acest aspect trebuie să examinăm problema. Spiritismul nu își propune să cerceteze dacă există sau nu miracole, adică dacă Dumnezeu a putut, în aceste cazuri, să se abată de la legile eterne ce guvernează universul. El lasă, în această privință, orice libertate credinței. El afirmă și probează că fenomenele pe care se sprijină nu au supranatural decât aparența. Aceste fenomene sunt percepute astfel doar de anumiți oameni, care le consideră insolite și în afara obișnuitului. Dar ele nu sunt mai supranaturale decât fenomenele cărora știința e dă astăzi explicația și care păreau miraculoase într-o altă epocă. Toate fenomenele spiritiste, fără excepție, reprezintă consecința legilor generale. Ele ne revelează una dintre forțele naturii, forță necunoscută, sau mai corect spus neînțeleasă până acum, dar pe care observația o demonstrează a fi în ordinea lucrurilor. Prin urmare, spiritismul are de răspuns mai puțin în privința miraculosului și supranaturalului decât însăși religia. Celor care, din necunoaștere, îl atacă sub acest aspect, fie ei oamenii cei mai învățați, le spunem: dacă știința voastră, ce v-a făcut cunoscute atâtea lucruri, nu v-a învățat că această cunoaștere a naturii este infinită. Atunci sunteți savanți numai pe jumătate. Voi spuneți că vreți să vindecați secolul de o boală ce amenință să invadeze lumea. Ați iubi-o mai mult dacă această lume ar fi invadată de necredința pe care căutați să o propagați? Oare nu absenței oricărei credințe trebuie să-i atribuim slăbirea legăturilor de familie și majoritatea dezordinilor ce ruinează societatea? Demonstrând existența și nemurirea sufletului, spiritismul reînsăflețește credința în viitor, dă curaj, face să se suporte cu resemnare vicisitudinile vieții. Încercați să numiți aceasta un rău? Două doctrine sunt prezente aici, una care neagă viitorul, alta care îl proclamă și îl probează, una care nu explică nimic, alta care explică totul și prin aceea că se adresează rațiunii. Una este confirmarea egoismului, alta dă o bază dreptății, carității și dragostei de semeni. Prima nu arată decât prezentul și spulberă orice speranță. A doua consolează și indică vasta întinderea viitorului. Care este cea mai dăunătoare? Unii oameni, chiar și dintre cei mai sceptici, au devenit apostolii ai fraternității și progresului, dar fraternitatea presupune de interesul, renunțarea la propria personalitate. În adevărata fraternitate, orgoliul este o anomalie. Cu ce drept impuneți un sacrificiu celui ce vă spune că după moarte totul s-a sfârșit pentru el, că poate mâine nu va mai fi decât o veche mașină dezmembrată și aruncată la gunoi? Ce rațiune există în impunerea unei privațiuni oarecare? Nu este mai natural ca în scurtele clipe pe care i le acordați să caute să trăiască cel mai bine cu putință? De aici se ivește dorința de a avea mult pentru a se bucura mai mult. Această dorință naște gelozie împotriva celor ce au mai mult decât el, și de la această gelozie la pofta de a lua ceea ce ei au, nu este decât un pas. Ce îi reține oare? Să fie legea? Dar legea nu ajunge în toate cazurile. Spuneți că este conștiința, sentimentul datoriei? Dar pe ce așezați voi sentimentul datoriei? Acest sentiment își are rațiunea de a fi în credința că totul se sfârșește odată cu viața? Cu această credință un singur precept este rațional, fiecare pentru el: ideile de fraternitate, de conștiință, de datorie, de umanism, chiar de progres, nu sunt decât cuvinte goale. Voi care susțineți doctrine asemănătoare,
Voi nu cunoașteți răul ce-l face societății, nici cât ori crime vă asumați responsabilitatea. Dar ce vorbesc eu de responsabilitate? Pentru cel sceptic, ea nu există. Omagiul său este încinat materiei. IV. Progresul umanității își are principiul în aplicarea legii dreptății, dragostei și carității. Această lege este fondată pe certitudinea viitorului. Luați această certitudine și veți lua piatra fundamentală. Din această lege derivă toate celelalte, căci ea cuprinde toate condițiile fericirii omului. Doar ea poate vindeca rănile societății și omul poate să judece, comparând epocile și popoarele, modul cum se îmbunătățește condiția sa pe măsură ce legea aceasta este mai bine înțeleasă și practicată. Dacă aplicarea ei parțială produce un bine real, oare ce se va întâmpla când această lege va fi pusă la baza tuturor instituțiilor sociale? Este înru totul posibil, căci dacă omul a făcut 10 pași, el poate face și 20. Se poate deci judeca viitorul prin trecut. Vedem de pe acum stinându-se puțin câte puțin antipatiile dintre un popor și altul. Barierele ce le separă se reduc în fața civilizației. Popoare din diferitele culturi ale lumii își dau acum mâna. O mare dreptate străbate dreptul internațional. Războaiele devin din ce în ce mai rare și ele nu exclud sentimentele umanitare. Uniformitatea se stabilește în relații. Distincțiile dintre rase și caste se șterg și oamenii de credințe diferite fac să dispară prejudecățile legate de secte spre a se uni în adorarea unui singur Dumnezeu. Vorbim de popoarele din avangarda civilizației. Cu toate acestea, suntem încă departe de perfecțiune și mai există încă multe ruine de dărâmat până când vor fi dispărut ultimele vestigii ale barbariei. Dar vor putea aceste ruine să reziste forței irezistibile a progresului. Împotriva acestei forțe vi ce reprezintă o lege a naturii? Dacă generația actuală este mai avansată decât generația trecută, de ce atunci cea care ne va succeda nu va fi mai avansată decât noi? Va fi prin forța lucrurilor. Mai întâi, odată cu vechea generație se sting în fiecare zi o parte din vechile greșeli. Și astfel, societatea își formează puțin câte puțin elemente noi lipsite de vechile prejudecăți. În al doilea rând, omul, dorind progresul, studiază obstacolele și se consacră depășirii lor. Când efervescența creatoare este incontestabilă, progresul este neîndoielnic. Omul vrea să fie fericit, este un dat al naturii. Or, el nu caută progresul decât pentru a spori elementele fericirii sale, fără aceasta progresul fiind fără obiect. Când va avea toate bucuriile date de progresul intelectual, omul va vedea că nu are o fericire completă, va recunoaște că această fericire este imposibilă fără siguranța relațiilor sociale, și această siguranță nu o poate găsi decât în progresul moral. Prin urmare, prin forța lucrurilor, el însuși va îndruma progresul pe această cale, iar spiritismul îi va oferi cea mai puternică pârghie pentru a atinge acest scop. Cei care afirmă că doctrina și credințele spiritiste amenință să invadeze lumea proclamă prin aceasta însă și forța lor, căci o idee fără fundamentare și lipsită de logică nu ar putea deveni universală. Dacă deci spiritismul se răspândește pretutindeni, dacă este primit mai ales de clasele luminate, este pentru că are un fond de adevăr. Împotriva acestei tendințe, toate eforturile detractorilor săi vor fi zadarnice, și ceea ce îl probează este faptul că ridicolul cu care aceștia încearcă să-l acopere, departe de a-i curma zborul, pare să-i dea o nouă viață. Acest rezultat justifică din plin ceea ce ne-au spus de mai multe ori spiritele. Nu vă neliniștiți din cauza împotrivirii, căci tot ceea ce se va face împotriva voastră se va întoarce la voi, și cei mai mari adversari vor servi cauza voastră fără să o dorească. Împotriva voinței lui Dumnezeu, reaua voință a oamenilor nu va ști să învingă. Prin spiritism, umanitatea trebuie să intre într-o nouă fază, aceea a progresului moral ce este o consecință faierească. Încetați deci să vă mirați de rapiditatea cu care se propagă ideile spiritiste. Cauza constă în satisfacția ce o procură tuturor celor care le aprofundează și care văd în ele altceva decât o inutilă pierdere de vreme ori. Cum umanitatea își dorește fericirea înainte de toate, nu este de mirare că ea se atașează unei idei ce o face fericită. Dezvoltarea acestei idei prezintă 3 perioade distincte. Prima este cea a curiozității provocată de ciudățenia fenomenelor produse. A doua, cea a raționamentului și a filozofării. Cea de-a treia este perioada aplicării și consecințelor ce decurg de aici. Perioada curiozității a trecut. Curiozitate nu există decât o vreme. Odată satisfăcută, obiectul ei este abandonat trecându-se la altceva. Nu la fel este dacă se adresează unei gândiri serioase și raționamentului. A doua perioadă a început, iar a treia îi va urma în mod inevitabil. Spiritismul a progresat mai ales de când a fost mai bine înțeles în esența sa intimă, de când i s-a văzut forța, deoarece el atinge omul la coarda lui cea mai sensibilă.
cea a fericirii sale în lumea aceasta. Aici se află cauza propagării sale, secretul forței ce îl va face să triumfe. El îi face fericiți pe cei care îl înțeleg. Chiar și cel ce nu a fost martorul niciunui fenomen fizic de manifestare spiritistă își spune: în afara acestor fenomene, există filozofia. Această filozofie îmi explică ceea ce nicio alta nu mi-a explicat. Găsesc în ea, doar prin raționament, o demonstrație logică a problemelor ce interesează în cel mai înalt grad viitorul meu. Ea îmi produce liniște, siguranță, încredere. Ea mă eliberează de tulburarea incertitudinii. Față de aceasta, problema lucrurilor materiale este una secundară. Voi toți cei care atacați spiritismul, doriți un mijloc de a-l combate cu succes? Iată-le, înlocuiți-le prin ceva mai bun. Găsiți o soluție mai înțeleaptă tuturor problemelor rezolvate de el. Dați omului o altă certitudine care să-l facă mai fericit. Și înțelegeți bine valoarea cuvântului certitudine, căci omul acceptă drept cert doar ceea ce îi se pare logic. A vă mulțumim să spuneți că nu este așa, e foarte ușor. Dovediți, nu prin negare, ci prin fapte, că nu este așa, nu a fost niciodată așa și nu poate fi așa. Dacă nu este așa, afirmați mai ales ceea ce îi poate lua locul. În sfârșit, dovediți că aceste consecințe ale spiritismului nu îi fac pe oameni mai buni, și deci mai fericiți, prin practicarea celei mai pure morale evanghelice, morală de care voi faceți atâta caz, dar pe care o practicați atât de puțin. Când veți fi făcut toate acestea, veți avea dreptul să-l atacați. Spiritismul este puternic deoarece se sprijină chiar pe temeliile religiei. Dumnezeu, sufletul, pedepsele și recompensele viitoare, și mai ales pentru că prezintă pedepsele și recompensele ca pe niște consecințe naturale ale vieții pământene, astfel încât nimic, în perspectiva oferită de viitor, să nu poată fi tăgăduit de cea mai exigentă judecată. Voi, a căror doctrină constă în negarea viitorului, ce compensație oferiți suferințelor de pe pământ? Voi vă sprijiniți pe necredință. Spiritismul se sprijină pe credința în Dumnezeu, în timp ce spiritismul invită oamenii la fericire, la speranță, la adevărata fraternitate. Voi oferiți neantul ca perspectivă și egoismul drept consolare. Spiritismul explică totul. Voi nu explicați nimic. El probează prin fapte, iar voi nu dovediți nimic. Cum s-ar putea enta între cele două doctrine? Este o falsă idee despre spiritism credința că el își bazează forța pe practica manifestărilor materiale și că, împiedicând aceste manifestări, îi se poate submina fundamentul. Forța sa constă în filozofia sa, în apelul făcut la rațiune și la bunul simț. În antichitate, spiritismul făcea obiectul studiilor misterioase, tăinuite cu grijă vulgului. Astăzi el nu mai are secrete pentru nimeni. El vorbește un limbaj clar, lipsit de ambiguități. În el nu există nimic mistic, niciun fel de alegorie susceptibilă de false interpretări. El vrea să fie înțeles de toți, deoarece timpul ca adevărul să fie înfățișat oamenilor a sosit. Departe de a se opune răspândirii științei, spiritismul o dorește pentru toată lumea. El nu reclamă o credință oarbă, vrea ca faptele să fie cunoscute pentru a putea crede. Bazându-se pe rațiune, el va fi întotdeauna mai puternic decât cei ce se bazează pe neant. Piedicile pe care am fi tentat să le punem libertății manifestărilor l-ar putea oare înăbuși? Nici de cum, căci ar produce efectul tuturor persecuțiilor, acela de a stârni curiozitatea și dorința de a cunoaște ceea ce este interzis. Pe de altă parte, dacă manifestările spiritiste ar fi privilegiul unui singur om, nu e nicio îndoială că, dând acel om deoparte, s-ar pune capăt acestor manifestări. Din nefericire pentru adversari, ele se află la dispoziția întregii omeniri și se întâlnesc de la cel mai umil om până la cel mai puternic, de la palat până la colibă. I se poate interzice practicarea publică, dar se știe cu precizie că nu în public se manifestă el mai bine, ci în intimitate. Or, fiecare putând fi un medium, cine poate împiedica o familie în interiorul căminului, un individ în liniștea camerei, prizonierul în celulă să aibă comunicări cu spiritele, fără știrea și chiar de față cu zbirii? Dar dacă sunt interzise într-o țară, oare vor putea fi împiedicate în țările vecine, în lumea întreagă, de vreme ce nu există un singur loc sub soare unde să nu fie medium? Pentru a încarcera pe toți acești mediuni ar trebui încarcerată o jumătate din omenire. În zadar ați dori, ceea ce nu este deloc ușor, să ardeți toate cărțile spiritiste, pe care mâine ar trebui să le reeditați, deoarece sursa lor este inatacabilă, căci spiritele, adevăratele autoare, nu pot fi nici încarcerate, nici arse. Spiritismul nu este opera unui om. Nimeni nu și-l poate atribui, căci este tot atât de vechi ca și creația. El se găsește peste tot, în toate religiile și mai ales în religia catolică, cu mai multă autoritate decât în celelalte, căci aici găsește principiul tuturor lucrărilor sale, spirite de toate gradele, raporturile lor oculte și manifeste cu oamenii, îngerii păzitorii,
reîncarnarea, emanciparea sufletului în timpul vieții, al doilea văz, viziunile, manifestările de tot felul, aparițiile și chiar aparițiile tangibile. Ce face știința spiritistă modernă? Adună într-un singur tot ceea ce era risipit, explică în termeni proprii ceea ce era enunțat doar într-un limbaj alegoric, elimină ceea ce au adus superstiția și ignoranța, pentru a nu lăsa decât ceea ce este real și pozitiv. Iată rolul său. Ea prezintă ceea ce există, coordonează, dar nu creează nimic, căci temeiurile sale există din toate timpurile și în toate locurile. Cine îndrăznește să se creadă atât de puternic încât să o înăbușe sub sarcasm sau prin persecuție? Dacă spiritismul este proscris într-un loc, va renaște în alte părți, pentru că el există în natură și pentru că nu este dat omului să distrugă o forță a naturii, și nici să opună vetoul său hotărârilor lui Dumnezeu. De altminteri, ce interes ar exista în împiedicarea propagării ideilor spiritiste? Aceste idei, într-adevăr, se ridică împotriva abuzurilor născute din orgoliu și egoism, dar aceste abuzuri, de care unii profită, fac rău mulțimilor, vor avea de partea lor mulțimile, iar ca adversari adevărați pe cei interesați în menținerea acestor abuzuri. Din contra, prin influența lor, aceste idei fac oamenii mai buni unii cu alții, mai puțin avizii de interese materiale și mai resemnați față de hotărârile providenței. De aceea ele reprezintă o garanție a ordinii și liniștii. Spiritismul se prezintă sub 3 aspecte diferite: manifestările, principiile filozofiei și moralei ce decurg de aici și aplicarea acestor principii. De aici, 3 clase, sau mai degrabă 3 grade printre adepți. Primul, cei care cred în manifestări și se mulțumesc doar să le constate. Al doilea, cei care cunosc consecințele lor morale. Al treilea, cei care practică sau se străduiesc să practice această morală. Oricare ar fi punctul de vedere, științific sau moral, sub care se consideră aceste fenomene ciudate, fiecare înțelege că apare o nouă ordine a ideilor, a cărei consecință nu poate fi decât o profundă schimbare a stării umanității, și fiecare înțelege că această schimbare nu poate avea loc decât înspre bine. Cât despre adversari, aceștia pot fi de asemenea clarificați în 3 categorii. Prima, cei care neagă din principiu tot ceea ce este nou sau nu vine de la ei, și care vorbesc astfel în necunoștință de cauză. Acestei categorii îi aparțin toți cei care nu admit nimic în afara dovezi simțurilor. Ei nu au văzut nimic, nu vor să vadă nimic, și cu atât mai puțin să aprofundeze. Ei vor fi chiar supărați dacă vor vedea prea clar, de teama de a nu fi forțați să recunoască faptul că nu au avut dreptate. Pentru ei, spiritismul este o himeră, o nebunie, o utopie. El nu există. Este o veche poveste. Aceștia sunt increduli de profesie. Alături de ei, pot fi plasați cei care au binevoit să arunce o privire pentru a-și liniști conștiința, pentru a putea spune: am dorit să văd, dar nu am văzut nimic. Ei nu înțeleg că le-ar fi trebuit mai mult de o jumătate de oră pentru a înțelege pe de-a întregul o știință. A doua, cei care, cunoscând foarte bine realitatea faptelor, o contestă totuși din motive dictate de interesul personal. Pentru ei, spiritismul există, dar le este teamă de consecințele sale și atunci îl atacă. A treia, cei care găsesc în morala spiritistă o cenzură prea severă pentru faptele sau tendințele lor. Spiritismul luat în serios îi jenează, nu îl resping, dar nici nu-l aprobă, preferă să închidă ochii. Primii sunt mânați de orgoliu și de nânfa, cei din a doua categorie, de ambiție, cei din a treia, de egoism. Este de imaginat că aceste cauze ale opoziției, neavând în ele nimic temeinic, vor dispărea cu timpul. În zadar vor căuta ei zadarnic o a 4-a clasă de oponenți, cea a indivinilor care se bazează pe probe contrare evidente și atestă o cercetare laborioasă a problemei. Toți îi se împotrivesc, dar nici unul nu oferă o demonstrație serioasă și de necombătut. Am avea o părere prea bună despre natura umană dacă am crede că se poate transforma în mod subit prin ideile spiritiste. Neîndoielnic, acțiunea lor nu este nici aceeași, nici de același nivel la toți cei care o mărturisesc. Oricum rezultatul, oricât de slab ar fi el, reprezintă întotdeauna o îmbunătățire și nu face decât să aducă dovada existenței unei lumii extracorporale, ceea ce implică negarea doctrinelor materialiste. Aceasta este însă și consecința observării lucrurilor, dar la cei ce înțeleg spiritismul filozofic și văd în el altceva decât fenomene mai mult sau mai puțin curioase, el are alte efecte. Primul, și cel mai general, este de a dezvolta sentimentul religios chiar la cel care, fără a fi materialist, nu are decât indiferentă față de lucrurile spirituale. Drept urmare, la el apare disprețul față de moarte, nu spunem dorința de moarte, departe de aceasta, căci spiritul va apăra viața sa ca și pe a altuia, ci o indiferență ce îl face să accepte fără crâcnire sau regret o moarte inevitabilă, ca pe un lucru mai degrabă fericit decât de temut, prin certitudinea stării ce-i succede.
Al doilea efect, aproape tot atât de general ca și primul, este resemnarea față de vicisitudinile vieții. Spiritismul face să se vadă lucrurile de la o asemenea înălțime, încât viața pământească, pierzând 3/4 din importanță, nu mai este afectată în aceeași măsură de frământările ce o însoțesc. De aici, mai mult curaj în necazuri, mai multă moderație în dorințe, de aici o îndepărtare de gândul sinuciderii, că știința spiritistă învață că, prin sinucidere, se pierde pentru totdeauna ceea ce s-a dorit a se câștiga. Certitudinea unui viitor ce depinde de noi în a ne face fericiți, posibilitatea de a stabili relații cu făpturile care ne sunt dragi, oferă spiritului o supremă consolare. Orizontul său se mărește până la infinit prin spectacolul neîntrerupt al vieții de dincolo, prin care poate sonda misterele adâncurilor. Al treilea efect este stârnirea toleranței față de greșelile aproapelui. Dar, trebuie să o spunem, principiul egoist și tot ceea ce decurge din el reprezintă tot ceea ce este mai persistent în om și, în consecință, cel mai greu de dezrădăcinat. Facem bucuros sacrificii, cu condiția să nu coste nimic și mai ales să nu ne lipsească de nimic. Banul are pentru majoritatea oamenilor o atracție irezistibilă și foarte puțini înțeleg cuvântul prisosință atunci când este vorba de propria lor persoană. În același timp, sacrificiul de sine este semnul distinctiv al celui mai însemnat progres. Oare spiritele, întreabă unele persoane, ne prezintă o nouă morală, ceva superior spuselor lui Hristos? Dacă această morală nu e altceva decât morala Evangheliei, la ce bun spiritismul? Acest raționament seamănă mai ales cu cel al califului Omar vorbind despre biblioteca din Alexandria. Dacă ea nu conține, spunea el, decât ceea ce există în Coran, este inutilă, deci trebuie arsă. Dacă ea cuprinde alte lucruri, este dăunătoare, deci trebuie arsă. Nu, spiritismul nu cuprinde o morală diferită de cea a lui Isus, dar vom întreba la rândul nostru dacă, înainte de Hristos, oamenii nu aveau legea dată de Dumnezeu lui Moise? Oare doctrina lui nu se găsește în Decalog? Se va putea spune din acest motiv că morala lui Isus este inutilă? Vom mai întreba pe cei ce tăgăduiesc utilitatea moralei spiritiste. De ce morala lui Hristos este atât de puțin practicată și de ce chiar cei care îi proclamă pe drept cuvânt măreția sunt primii în încălcarea primei legi, caritatea universală? Spiritele vin nu doar să o confirme, ci ele ne arată chiar utilitatea ei practică. Ele fac evidente chiar și adevărurile ce ne-au fost transmise doar în formă alegorică, și alături de morală, ele vin să definească cele mai abstracte probleme ale psihologiei. Isus a venit pentru a arăta oamenilor adevărata calea binelui. De ce Dumnezeu, care l-a trimis să reamintească legea sa uitată, nu ar trimite astăzi spiritele pentru a ne o reaminti cu și mai multă claritate, atunci când ea este uitată și sacrificată orgoliului și cupidității? Cine ar cuteza să limiteze puterea lui Dumnezeu și să stabilească căile? Cine spune, așa cum spun spiritele, că vremurile prezise nu au venit, ci că suntem în vremea când adevărurile rău înțelese sau fals interpretate trebuie să fie în mod deosebit revelate speciei umane pentru a-i grăbi progresul? Nu există oare ceva providențial în aceste manifestări produse simultan în toate colțurile pământului? Căci nu este doar un singur om, un singur profet care vine să ne avertizeze, lumina izvorăște de peste tot. O lume nouă se desfășoară chiar sub ochii noștri. Așa cum inventarea microscopului ne-a descoperit lumea microorganismelor pe care nici nu o bănuiam, așa cum telescopul ne-a descoperit mii de lumii pe care înainte nici nu le bănuiam, comunicările spiritiste ne relevează lumea invizibilă ce ne înconjoară, ne atinge, fără încetare, și aparte fără știrea noastră la tot ceea ce facem. Încă puțin și existența acestei lumii va fi tot atât de incontestabilă ca și cea a lumii microscopice și a aștrilor pierduți în spațiu. Nu ne rămâne decât să o facem cunoscută întregii lumii, să ne inițiem în misterele vieții de dincolo de moarte. Este adevărat că aceste descoperiri, dacă le putem spune așa, contrariază oarecum ideile cunoscute, însă toate marile descoperiri științifice nu au modificat ideile cele mai înrădăcinate și nu a trebuit ca orgoliul nostru să se plece în fața evidenței. La fel în privința spiritismului, încă puțin și el va căpăta drepturi depline printre celelalte științe omenești. Comunicările cu entitățile de dincolo de moarte ne-au făcut să înțelegem viața viitoare, să o vedem, să ne inițiem în pedepsele și bucuriile ce ne așteaptă acolo potrivit faptelor noastre și prin aceasta să îndrept spre spiritual pe cei ce nu văd în noi decât materia. Astfel am avut dreptate să spunem că spiritismul a distrus materialismul prin fapte. Pentru acest rezultat, ordinea socială îi va datora recunoștință, dar spiritismul face mai mult, arată inevitabilele efecte ale răului și, în consecință, necesitatea binelui. Numărul celor pe care i-a îndreptat spre sentimente mai bune, cărora le-a neutralizat tendințele negative și pe care i-a îndepărtat de rău este mai mare decât s-ar crede,
și acest număr crește cu fiecare zi. Pentru toți aceștia, viitorul nu mai e ceva nedeușit, nu mai e o simplă speranță, ci este un adevăr pe care și-l explic atunci când văd și aud pe cei care ne-au părăsit cum plâng sau se bucură pentru faptele lor pământene. Oricine este martor începe să reflecteze și simte nevoia să se cunoască, să se analizeze și să se îmbunătățească. IX, adversarii spiritismului nu au greșit înarmându-se împotriva lui cu câteva divergențe de opinii reieșite din anumite teze ale doctrinei. Nu e de mirare că la debutul unei științe, atunci când observațiile sunt încă incomplete și când fiecare exprimă punctul său de vedere, pot apărea sisteme contradictorii. Dar deja astăzi, în fața unui studiu mult mai aprofundat, 3/4 din aceste sisteme sunt abandonate, începând cu cel ce atribuie toate comunicările spiritului răului, ca și când i-ar fi fost imposibil lui Dumnezeu să trimită oamenilor și spirite bune. Doctrina absurdă, deoarece e dezmințită chiar de fapte, nelegiuită, deoarece este negarea puterii și bunătății Creatorului. Spiritele ne-au spus întotdeauna să nu ne neliniștim din pricina acestor divergente, căci în cele din urmă unitatea se va realiza. Deja există unitate în privința majorității punctelor de vedere, iar divergențele tind să se estompeze pe fiecare zi. La întrebarea, așteptând să se realizeze unitatea, pe cine credeți că, imparțial și de interesat fiind, ne putem baza pentru a emite o judecată? Iată răspunsul spiritelor. Lumina cea mai pură nu este întunecată de niciun nor. Diamantul fără pată are cea mai mare valoare. Judecați deci spiritele după puritatea învățăturii lor. Nu uitați că printre spirite există unele ce nu au lepădat încă toate ideile vieții pământești. Învățați să le deosebiți după limbajul lor. Judecați-le prin ansamblul spuselor lor. Vedeți dacă există o înlănțuire logică în idei, dacă din ele nu transpare ignoranța, orgoliul sau reavoința. Într-un cuvânt, dacă vorbele lor au întotdeauna pecetea înțelepciunii ce denotă adevărata superioritate. Dacă lumea voastră ar fi inaccesibilă greșelii, ea ar fi perfectă, dar este departe de aceasta. Mai trebuie încă să învățați să deosebiți eroarea de adevăr. Vă trebuie lecții bazate pe experiență pentru a vă exersa raționamentul și a vă face să avansați. Unitatea se va realiza de cei la care binele nu a fost niciodată amestecat cu răul. Oamenii se vor alia lor prin forța lucrurilor, căci vor vedea că la aceștia este adevărul. De altminteri, ce importă câteva dizidente ce sunt mai mult în formă decât în fond? Remarcați că principiile fundamentale sunt peste tot aceleași și trebuie să vă unească într-o gândire comună, dragostea de Dumnezeu și practicarea binelui. Oricare ar fi felul de a progresa sau condițiile morale ale existenței viitoare, scopul final este același, a face bine. Nu există două moduri de a săvârși. Dacă printre adepții spiritismului există diferite opinii asupra teoriei, toți sunt de acord asupra principiilor fundamentale. Există deci unitate, dar nu și din partea celor care, în număr foarte mic, nu admit încă intervenția spiritelor în manifestări și care le atribuie fie cauzelor pur fizice, ceea ce este contrar axiomei. Orice efect inteligent trebuie să aibă o cauză inteligentă, fie reflectării propriei noastre gândiri, ceea ce este dezmințit de fapte. Celelalte păreri nu sunt decât secundare și nu atacă cu nimic tezele fundamentale. Pot deci exista școli în care se caută lămurirea părților controversate ale științei. Nu trebuie să existe secte rivale între ele. Nu va exista antagonism decât între cei ce vor binele și cei care vor face sau vor dori răul. Nu există persoană sinceră și pătrunsă de marile cugetări morale învățate de la spirite care să dorească răul în general și nici răul aproapelui. Dacă unul dintre spirite greșește, lumina totuși va veni mai devreme sau mai târziu și pentru el, dacă o caută cu credință sinceră și fără constrângere. În așteptare, toate au o legătură comună ce trebuie să le unească într-o aceeași gândire, toate au același scop, puțin contează deci calea, de vreme ce această cale le conduce la scopul propus. Nici unul nu trebuie să se impună prin constrângere materială sau morală și singurul căzut în păcat va fi cel ce și va arunca blestemul asupra altuia, căci acționează în mod evident sub influența spiritelor rele. Rațiunea trebuie să fie supremul argument și moderația va asigura mai bine triumful adevărului decât diatribele înveninate de invidie și gelozie. Spiritele bune nu predică decât unirea și dragostea de aproapele și nici când o gândire răuvoitoare sau contrară carității. Pentru a încheia, să ascultăm sfaturile spiritului Sfântului Augustin. Vreme îndelungată oamenii au fost dezbinați și au aruncat blesteme în numele unui Dumnezeu al păcii și milei, și Dumnezeu s-a supărat de un așa sacrilegiu. Spiritismul este legătura ce îi va uni într-o zi, deoarece le va arăta unde se află adevărul și unde greșeala, dar vor mai exista multă vreme scribii și farisei care îl vor nega, așa cum l-au negat și pe Hristos. Doriți deci să știți sub influența căror spirite se găsesc diversele secte ce își împart lurnea?
judecați-le după operele și principiile lor. Niciodată spiritele bune nu au instigat la rău, niciodată ele nu au îndemnat și nici legitimat omorul și violența, niciodată ele nu au stârnit ura părților, nici setea de bogății și onoruri, nici lăcomia după plăcerile lumești. Numai cei buni, omenoși și binevoitorii cu toată lumea sunt preferații lor, fiind deopotrivă preferații lui Isus, deoarece ei urmează calea ce le-a fost arătată pentru a ajunge la el. Sfârșit.